Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. A restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. sometimes. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me. I'm going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. Oh, baby, boom! Suntem live, seara de cripto, episodul 16 din sezonul 8-o, marele crash pe criptomonede 2025, scapă cine poate, deoarece n-a scăpat nici piața de cripto, cel puțin momentan. Bitcoin 80.000 în cap 80.000, deci când am intrat pe acest live 80.000, acum 80.001, dacă cumva ne strângem toți de pe chat, poate îl ținem la 80.000 fix unde e momentul de față. Putem să mai 8 0 0 0 0 0,
mai zicem nimic până când nu fie pică sub, fie urcă peste. Hai să vedem. Deci 80.000, intrăm pe live-ul ăsta cu Bitcoin la 80.000 și cu ETH, uite, 80.000 s-a dus, s-a picat. Papa, la revedere, 79.954, ETH 1633. Zici că nu mai există pe grafice suport, toate se duc la 0. We are going to 0. Da, am mai cumpărat niște ETH un pic mai devreme și mai am niște buy-uri aici puse pe ETH și în caz că atinge regiunea asta de aici de 1520 o să mai am niște ETH și o să și pun aici o alarmă. O să pun o alarmă pe Coinbase, ETH USD, să văd dacă ajunge în zona respectivă imediat. 2 secunde. Trăim vremuri incredibile după ce a venit Donald Trump ca președinte. O să-l pun aici la 1522. Imediat o să mă uit să văd exact unde este următoarea zonă de buy pentru ETH. Spre prețul meu mediu 1500, dacă mai lua la 1700, faceți voi calculul care e în momentul de față. Deci undeva spre prețul mediu pe care am acumulat pe bear market-ul din 2022 în momentul de față ETH. Mă simt rău? Bine nu e la nimănui în momentul de față, nici măcar lui Warren Buffett. Warren Buffett care, da, avea undeva la 50% în cash, poate chiar mai puțin de 50% în cash înainte de acest crash, totuși mai avea vreo 28% în Apple. Deci nici măcar lui nu cred că îi merge atât de bine în momentul de față, având în vedere că vineri Berkshire a căzut și el undeva la 4%. Deci nimănui nu-i merge bine după ce a venit Donald Trump ca președinte în 2025. Pare că piețele corectează masiv. O să mai discutăm despre ce a mai zis, de ce corectează piețele, inclusiv în momentul de față cripto, deoarece a zis că nu se va da înapoi, acele tarife vor intra în vigoare de pe data de 9 și că nu le va amâna. Cel puțin asta a zis Bessent mai devreme și de asta piețele probabil au luat-o în jos, deoarece mulți așteptau cumva ca aceste tarife să nu rămână în picioare, ci să fie doar așa până pe 9, cumva Donald Trump să se răzgândească, nu? Că mai are până pe 9. Cele de 10% deja au intrat în vigoare, dar celelalte un pic mai mari mai e ceva timp de manevră, undeva la 3 zile pentru a intra și ele acele tarife foarte, foarte mari pe care Donald Trump le-a pus din PIX, le-a făcut din PIX. Ei bine, marele crash, dar și marea oportunitate pentru 2025 pentru cei care poate mai au cash, pentru ceilalți scot leu din buzunar și încearcă să cumpere ce mai poate să cumpere, nu e niciun fel de problemă. Din punctul meu de vedere, lucrurile o să-și revină la un moment dat. Important e acum să nu te panichezi pe momentele astea foarte grele. Momente grele, pot să zic că și investitorii vechi de ani de zile, de 20-30 de ani, imediat o să ne uităm la câțiva care nu înțeleg absolut nimic din această piață în 2025. E un Black Swan, n-ai ce să-i faci, un fel un Black Swan. Problema e că e incertitudinea foarte, foarte mare. Incertitudinea mai mare decât am văzut în COVID, adică incertitudinea mai mare decât am văzut poate în zona din 2008 sau se apropie de zona de 2008. Oricine mare, deoarece oamenii nu înțeleg ce o să se întâmple după aceste tarife și care va fi impactul lor. Se schimbă cumva hegemonia globală, Statele Unite o ia pe altă direcție, nu se mai împrumută. Sunt multe întrebări acolo pe care oamenii nu înțeleg. Ca să vedeți cât de rea este situația, imediat ne uităm aici, mergem pe Twitter. Să vedeți ce oamenii se panichează atât de tare încât vor să-și retragă banii de peste tot. Și imediat ne uităm, mergem pe Kobiesi Letter ca să vă arăt imediat ce se întâmplă aici. Ok, unde era? Bun, imediat. Deci, putem să vedem aici, Vanguard le dă mail-uri la clienți, da, și le spune să reziste tentației să vândă în momentul de față, în momentul în care piața cade foarte, foarte agresiv. Deci Vanguard, care are trilioane sub stăpânire, le dă mail la clienți să le spune stați liniștiți, nu vindeți, deoarece au primit sute de telefoane de la clienți să le spune să vândă tot ce au. Și JP Morgan era foarte, foarte stresată vineri de toată situația și Vanguard este foarte stresată și BlackRock este foarte stresată, toată lumea este foarte stresată. Acum, noi am mai văzut momente de genul ăsta, ați văzut că pe thumbnail era Black Monday, 1987, în care bursele au picat deodată, într-o luni. Mergem spre luni acum și toată lumea se așteaptă la acel Black Monday. E o posibilitate, dar zic eu că această corecție pe care o vedem acum pe cripto e un pic
pic exagerată din punctul meu de vedere. Aici, venită duminică, eu mă așteptam să fie sâmbătă, dacă mai țineți minte, am zis, bă, sâmbătă să așteptăm să vedem ce se întâmplă sâmbătă duminică, deoarece nu sunt prea multe volume aici. Putem să vedem că ETH momentan pare că a făcut un bounce de la zona de 1619 în momentul de față și e ca un cuțit în cădere. Na, cumpăr o pasta, asta zic, cumpăr o pasta. Ia-ți o pasta, cumpăr o pasta, când te uiți la graficul ăsta zici, Doamne ferește dacă pică regiunea asta de aici, ce facem? Facem pe noi, îți dai seama, să duce asta până la zero. E greu să le cumperi, știi, regiunile astea de aici, în momentul când piața cade foarte, foarte, foarte agresiv aici, e foarte greu să te gândești, mamă, hai să cumpăr ceva, chiar dacă mai ai capital, tot e complicat, chiar dacă mai ai, nu știu, 50% în cash, 40% în cash, îți pui semne de întrebare despre viață în momentul de față, nu numai la ETH sau la Bitcoin, dar și la celelalte lucruri. S-a întors Bitcoin peste 80.000, s-a întors peste 80.000, 80.200. Având în vedere de situația bursei americane, Bitcoin s-a ținut bine vineri, joi, n-a picat sub 80.000, acum îl vedem un pic că se clatină duminică. De ce? Păi poate nu mai au ăștia ce să vândă, știi? Adică nu mai au nimic de vânzare în momentul de față și au zis, bă, ce mai e de vândut? Mai e ceva deschisă vreo piață în momentul de față? Bitcoin, pasta, o vindem pasta că nu mai avem altceva de vândut. Ok, deci situația este critică. Eu n-am văzut, sincer, până acum așa ceva. Nici măcar în 2020 n-am văzut. În 2008 eram destul de mic, totuși am văzut panica care a fost una destul de mare atunci, venite din alte zone, să zicem, economice, acum venită din pixul unui singur om, ceea ce din nou n-am mai văzut. Adică sunt chestii fără precedent. Un pixul unui singur om care a declarat mai devreme că, domnule, el n-a vrut să crasheze piața, ceea ce asta e și mai nociv și mai negativ, înseamnă că n-ai avut un plan. Cu toate că planul lui, ai văzut că a dat repost la un video în care zicea ce ziceam noi aici de o lună de zile chiar de la începutul anului, că vrea să-l forțeze pe Jerome Powell să taie dobânda de referință, vrea să refinanțeze datoria SUA cu dobânzi mai mici și tot planul ăla pe care noi tot l-am discutat aici și am vorbit despre el o lungă perioadă, nu? Cu crash-ul piețelor. Dar acum vine cineva din partea guvernamentală și zice că, domnule, nu ăsta era planul lui să crasheze piețele. Păi dacă nu era planul tău, ce credeai că se întâmplă, mă? Mă, Donald, ce credeai că se întâmplă în momentul când ai dat acele tarife? Credeai că piața o să zică, da, mergem cu tarifele astea, pierde Apple, pierde Microsoft, pierde Meta, pierd toți ăștia capitalizare, deoarece ăștia fac acel comerț prin alte țări, nu? Și le pui tarife și ea zic, da, și toți investitorii nu-și dau seama de asta și zic, da. E bine, nu. Cine a zis da, ăia care l-au votat, acum este excelent pentru cei care sunt, să zicem, cu capital mai puțin. E excelent pentru ăia. Cumva, Donald Trump e un Robin Hood al epocii noastre, dacă e să o iei așa, ia de la bogați, dă la săraci, pentru că asta face, încearcă să facă. Duce, să zicem așa, partea asta de piețe foarte, foarte jos, ia bani de la bogați, că bogații pierd bani în momentul de față și încearcă să dea la săraci. Nu știu, prețul la ouă mai mici, benzina mai mică, că dacă toate astea corectează să duc naiba spre zero, prețurile sunt din ce în ce mai mici, nu? Pentru omul de rând. Și omul de rând poate și el să, nu știu, să miște un pic, să se ducă, să mai bage și el în bursa americană, care oricum era foarte sus la 3 trilioane și toate astea, și să investească mai mult. Problema e de unde mai investește, că toate companiile astea, îți dai seama, e ca un domino, toate companiile astea vor da afară pe capete foarte, foarte mulți angajați și atunci îți dai seama că dintr-o dorință de a fi Robin Hood a ajuns să nenorocești toată planeta și toată economia americană. Ok, rămâne de văzut ce se întâmplă mai departe. Sperăm lucrurile să-și revină în a doua parte de mandat sau măcar după câteva luni, dacă cumva se potolește cu asta. Am zis că nu se potolește până când Jerome Powell nu capitulează. Ai văzut, a venit Jerome Powell și a zis: nu vreau să tai dobânda acum. I-a zis Donald Trump înainte, deci înainte de conferința, a doua oară, țineți minte, am mai zis și acum o lună de zile, 2 luni de zile, e asta același lucru. Acum este momentul perfect, Jerome Powell, să tai dobânda. Jerome Powell a venit și a zis: nu tai dobânda. Acum, din nou, înainte de conferința pe care a avut-o, nu de la FOMC, ci unde a fost el, a vorbit la un simpozion economic, i-a zis: acum este momentul să tai dobânda de referință, Jerome Powell. A venit Jerome Powell, a zis: nu tai dobânda de referință. Cumva până nu capitulează Jerome Powell și taie dobânda de referință, piețele nu o să facă mare lucru până când nu capitulează, deoarece ăsta, Trump, e nebun, merge până la capăt, e nebun, adică nu te joci cu el, pur și simplu nu te joci, are pune tare bune, a zis că face aia face, bă, tot ce a făcut până la urmă, da, tot ce s-a făcut, nu te joci cu el și nici Jerome n-are cum să se joace prea multă vreme, deoarece o să găsească, a zis că nu tai, hai să vedem unde sunt piețele până pe 7 mai, când este FOMC-ul.
S&P-ul. Unde crezi că o să fie S&P-ul? Ce o să se întâmple cu piața muncii? Ce o să se întâmple la nivel de oameni în general? Ce o să se întâmple până pe 7 mai? Eu zic că multe o să se întâmple și în final o să-l forțeze să taie. Problema e că dacă taie dintr-o frică, poate să taie chiar mai mult, cum a tăiat de exemplu în 2008 Ben Bernanke, știți foarte bine, a tăiat foarte mult și apoi din QT a venit în QE direct. Vrea să facă și ăsta Paul același lucru, nu-s de acord cu el, nu-s de acord în conceptul ăsta când ar trebui să taie, deoarece îl ai pe nebunul ăsta Trump, care are și bune și rele. Nu zic că n-are și lucruri bune, care are și lucruri bune. Încearcă să facă și anumite lucruri bune, dar la nivel de piețe le-a nenorocit prin tarifele astea pe care le-a pus fără niciun fel de creier atât de mare sau a încercat ceva ce nu i-a ieșit din punctul ăsta de vedere. Și l-ai pe ăsta care merge până la capăt, tu ce faci? Stai și zici nu tai dobânda până când o să fie prea târziu și o să fii din nou în spate, nu cum a fost și Ben Bernanke, că na, Ben Bernanke a fost în spate, a zis da, toate lucrurile arată bine, 2007 totul merge bine, nu tăiem și apoi bam, a tăiat-o la zero. Așa poți facă și Jerome. Acum da, e perioada asta dificilă, dar dacă taie la zero îți dai seama că iarăși venim în zona de lichiditate destul de mare, dar o să ai un șoc până atunci o să ai un șoc. Totuși cripto s-a ținut mai bine, dar a și corectat mult înainte. Dacă te referi la altcoin-uri, a corectat mult. ETH pare că știa ce se întâmplă de acum multe luni de zile, de când a picat în 4000, sub 2000, toată lumea zice, mamă, ce s-a întâmplat? De fapt, ăla era adevărul pieței, nu numai pieței cripto, ci și pieței bursiere. Piața bursieră era în denial în momentul ăla, adică era, mamă, mergem, facem. A venit Trump și a zis, poate ăștia din cripto știau, de-aia au și căzut altcoin-urile alea, de-aia și CZ, de-aia și Binance, de-aia și ăia, de-aia și market makerii, bă, poate ăștia știau, au vorbit cu Trump sau erau în jurul așa, bă, ăsta merge până la capăt, nenorociște piețele, merge cu tarifele astea, le pune, nu numai că le pune reciproce, cum era normal, nu era o reacție atât de mare dacă făcea reciproce, că el n-a făcut reciproce, el a făcut de 15.000 de ori mai mari tarifele decât trebuia să le facă, adică mult peste, adică nu știu cât se așteptau. Eu nu știu dacă s-a așteptat nici Apple și nici Microsoft, nici Meta, nu cred că s-a așteptau la decizia asta. Colac peste popoză, acum vine ăsta Elon Musk, care a fost în spate acolo la Doge și a tăiat din chestiile astea guvernamentale la departamentul ăla de eficiență și a zis mai devreme, domnule, Europa și cu Statele Unite trebuie să ajungă la o înțelegere să facă aceste tarife zero, ceea ce eu vă ziceam, probabil la un moment dat se va ajunge acolo, se va ajunge în care Uniunea Europeană și SUA vor avea zero tarife, dar nu numai, și alte țări. Acum, care e probabil teoria lui Trump ăsta? Zice, uite, eu am pus tarifele astea extrem de mari ca să am de unde să le scad, cel mai probabil. Ca să vedem cine mă sună. Până acum, cică l-au sunat 50 de țări, între care, nu știu, Taiwan, Vietnam, UK, bla bla bla. UK oricum vă ziceam pe ăla că o să fie printre primele țări care nu o să mai aibă tarife cu Statele Unite, o să vedeți, aveți puțină răbdare, o lună, două, cel mai probabil o să vedeți asta, că probabil UK o să fie printre primele. Și a zis, bă, mă sună ăștia 50, hai să vedem cum le scadem, cum le facem, cum le dregem. Dar nu cred că aproximat că în secunda 2 se va vinde bursa americană în felul cum s-a vândut, nu? Plus că s-a vândut și vezi, eu ziceam, bă, dacă vrei să-l forțezi pe ăsta, pe Jerome Powell, să taie dobânda, iau pe partea cu șomajul. Jerome Powell nu știu cât dă 2 lei atât de mult pe piața muncii, pe partea asta de tech, pe partea asta de bursa americană la început, că ea pică, da, să gândește Jerome, bă, a fost foarte sus, a fost extrem de sus bursa americană. Acum a mai corectat și spre un nivel decent. Șomajul urcă. Acolo îl interesează la oameni. Bă, oamenii suferă sau nu? Momentan nu. Or să sufere în viitor, că asta e problema. Jerome Powell trebuie să gândească pe viitor. Bă, o să sufere. Când pierde Apple din capitalizare 1 trilion, când pierde Microsoft, când pierde ea, vor da afară inevitabil oameni și oricum o dai. Ajungi la un șomaj destul de mare și problema ta mare nu o să fie inflația, o să fie șomajul. O să alegi între omul care nu mai are niciun leu de pâine sau că pâinea costă 10 lei. Păi ce alegi? Bă, omul oricum n-are. Dacă n-are nici măcar un leu să-și ia o pâine, atunci ce faci mai departe? Aia e. Bun, hai să vedem cine este aici pe chat în momentele astea. Panică mare, vomitături mari. E într-un fel o perioadă grea, printre cele, dacă nu cea mai grea perioadă pentru piețe în general, și pentru cripto, dar și pentru bursă. Pentru cripto, na, cum ziceam, poate nu este mai obișnuit să ia din bursele clasice, să zicem, văzând companiile lor care le dețin de atâția ani căzând ca criptomonedele, cumva s-au panicat poate mai mult pe momentele astea. Noi cumva avem un stomac un pic mai mare față de ei. Chiar vorbeam cu cineva care investea în bursa americană
Și o cunoștință îmi zicea, ies din cripto, a ieșit din cripto decent, chiar pe plus, deoarece a făcut aceleași mutări pe care le-am făcut și eu și ieșise, nu știu, a văzut ETH pe la 2100, ceva de genul ăsta, prețul mediu la 1500, luase Bitcoin, a zis, bă, ies că e prea volatilă, vreau să bag în cele 7 mari companii de tech. Ei bine, acum mi-a dat telefon mai devreme, înainte să intru live și a zis că nu mai înțelege absolut nimic. El venind tot din partea asta, era undeva la 15 ani, era pe partea bursieră, intrase la un moment dat în cripto cu mai mult capital, acum e să-l scoate, să-l bage în bursa americană. E bine, bursa americană a luat-o exact ca criminalele, deci unde te duci nu poți să scapi în momentul de față, deoarece toate graficele arată similar, adică în jos. Trecem prin ele, nu vă panicați, ok, nu vă panicați, dacă mai aveți lichiditate ușor, încercați să scalați, dacă ăsta este planul vostru în momentul de față, nu vă aruncați poate cu tot capitalul pe care îl aveți, deoarece piețele poate să rămână o perioadă încă în jos, nu? Vedem Bitcoin 79.777, asta nu înseamnă că o să meargă în jos la infinit. Și vă dau cazurile din trecut, 2008 nu s-a terminat, n-a fost sfârșitul lumii, 2020 n-a fost sfârșitul lumii, da, a durat o perioadă de instabilitate, o perioadă când lucrurile au mers mai jos, o perioadă mai dificilă, chiar și 2008, chiar și 1987 cu Black Monday, chiar și 1932, chiar și în 80 când a fost inflația mare. Bă, lucrurile se echilibrează. Important e ce crezi mai departe și în ce crezi mai departe. Alea vrei să le cumperi, pe alea vrei să le deții pentru viitor, pentru următoarea perioadă. Bun. Însă încă 2000 pe live acum, 2075, păi da, sunt momente în care oamenii, să zicem așa, se panichează sau cumva încearcă să vadă ce ar mai putea, să zicem, acumula pe momentele astea, mai ales că e o oportunitate. Unii pleacă de tot sau au plecat, acum multe luni de zile se întorc, zic, mama, acum vreau să mai intru, deoarece pare că piața corectează. Când piața corectează, investitorii, să zicem așa, care așa au păstrat ceva capital, de-abia atunci vin să fie interesați de piețe. Ceilalți vin din panică, adică, mamă, e o panică, mergem la zero, ce se întâmplă, mergem mai jos, mergem mai sus și de asta sunt oameni pe live 2085, deoarece cumva unii încearcă să găsească o oportunitate, unii cumva încearcă să nu aibă zona aia de panică foarte, foarte masivă și cumva să încearcă să rămână un pic balansați pe momentele astea, cumva să ia o idee cum ar putea, din capitalul ăla pe care îl mai are, cum ar putea să-l trebuiască în momentul de față, să vadă dacă calculele se duc la zero sau nu se duc la zero, cam astea sunt lucrurile. Bun. Hai să cumpărăm hârtie, hârtie igienică, zice Stancu Ionuț Adrian. Încă nu, n-am ajuns acolo. Salutare Daniel, poate te caută lumea pe stradă, de bine sau de rău? Nu știu, n-ar trebui să mă caute de rău, având în vedere că până și acum am portofoliu pe plus, desigur mult mai puțin, iar ETH și mănâncă plusul ăla, dacă mai cade mult se duce sub 1500, pe urmă portofoliul se duce și el un pic în zona negativă. Da, ok, este destul de echilibrat în momentul de față și n-am, să zicem, o panică, am și cash-ul un pic în spate, am mai puțin, deoarece aveam 20%, acum probabil am rămas undeva în 14-13%, dar mai am ceva în spate în caz că lucrurile se duc mai jos și nu mă panichez, adică n-am o panică din punctul ăsta de vedere că lucrurile nu își vor reveni la un moment dat, dar panica este mare de obicei, mai ales când lucrurile scad și mai ales când ești în piață destul de mult investit. Bun. Chestia este că taxele astea vor scumpi pateul. Ce facem? Nici like-urile nu ai, Daniel, când cade piața. 2K live și 40 de like-uri. Da, nu știu, cred că ar putea să fie mai multe, zic eu. Lumea probabil este foarte atentă imediat. Nu, sunt mai mult de 40 de like-uri, cred că n-ai dat tu refresh. Nici măcar n-am mis să dea lumea. Ai 464. Nu like-urile sunt problema pe live-urile astea, crede-mă. Aveți aici butonul de like? Nu, live-urile sunt problema pe acest live, ci cumva să vedem ce se întâmplă mai departe sau să avem o idee. Dar ce idee să ai? Adică oriunde te-ai uitat, bă, ce idee să ai când îl ai pe Donald Trump la conducere? Nu știi ce face, pur și simplu. Sunt investitori de 30 de ani în piețe care în momentul de față, bă, n-au o idee, pur și simplu n-au o idee ce o să se întâmple mai departe. De unde am putea să știm noi exact? Putem să avem, desigur, cum am avut și până acum. Țineți minte, la începutul anului ziceam, ok, vine Donald Trump. Ce trebuie să fac? Trebuie să lucreze la șomaj, trebuie să lucreze la inflație sau să ne norocească piețele. Și am și pus aici, dacă mergem la mine pe Twitter, să votați ce credeți că va face. Ideea mea era, dacă țineți minte, că dacă era ideea că va crășui piețele, îți dai seama că în decembrie vindeam mai mult decât am vândut în
în decembrie. Am vândut ceva Bitcoin în decembrie și foarte bine, 20%. Am vândut ceva altcoin în decembrie. Bă, vindeam mult mai mult dacă din punctul meu de vedere Trump venea și nenorocea piețele. Acum nu știi ce a găsit Trump. Eu, din punctul meu de vedere, cred că a găsit faptul că în următorii ani de zile Statele Unite nu o să mai fie lider la nimic. Probabil asta a găsit, asta au făcut eu o analiză acolo și asta au găsit și au zis, bă, cum să nu mai fim lider la nimic? Pierdem hegemonia globală. Și există un video pe internet fix despre asta lui Ray Dalio, de acum vreo 3-4 ani de zile, cum cade un imperiu sau ce urmează după. Și oricum, noi l-am discutat și din trecut, cu China care vine puternic din spate și nu mai poate să fie oprită și probabil nu mai poate să fie oprită. Și probabil Trump a găsit asta și a zis, bă, ce putem face? Putem pune aceste tarife. Dar cum le-a făcut? Le-a făcut slab, le-a făcut prost, l-a executat prost dacă mă întreb pe mine. Asta trebuia să fie o execuție, după cum am zis în live-urile precedente, de luni de zile. Nu o pui imediat, deoarece dacă o pui imediat, uite ce a ieșit. Adică a ieșit un măcel total. Da, hai să ne uităm aici să vedem care erau probabilitățile. Adică noi cumva am încercat să vedem o idee. Dar e greu cumva să o știi. Adică e greu să știi, bă, ce direcție va alege Donald Trump în final. Ok? Bun, dacă ne uităm aici, imediat, unde era, când o găsesc eu vă arăt. Besson zice că Bitcoin este un store of value, revenim și la asta imediat, în 2 secunde să văd dacă găsesc. Bun, cine câștigă dintre Jerome Powell? Era la începutul anului, pusesem la începutul anului aici, știu că am dat un retweet pe ea, era un poll, știu că am dat un retweet, bun. Pare că Jerome nu îl mai salvează. Crash-ul din 2008, revenim imediat la el. Uite, asta e gata, l-am găsit. Bun. Deci Donald Trump are 3 opțiuni. Asta era pe 31. Deci asta era pe 31 ianuarie. Deci la început de an, pe 31 ianuarie. Am zis că are 3 opțiuni prin care să-l facă pe Jerome Powell să scadă dobânda de referință, că altfel nu poate să țină piețele sus. Să scadă inflația, ceea ce până aceste tarife l-a nenorocit. Să urce șomajul, ceea ce putea să facă mult mai ușor din punctul meu de vedere, dar era cumva de luni de zile, nu imediat, probabil undeva pe în vară ar fi reușit acest fenomen, să provoace un crash în piețe. Ce o să aleagă? Și pare că 46,4% dintre voi ați fost on point. Chiar a ales crash-ul. Și chiar 46,4% dintre voi ați ales crash-ul, iar 40%, inclusiv eu, am ales șomajul aici, care era cea mai bună opțiune din punctul meu de vedere pentru Donald Trump aici. Dar nu știi ce a găsit în momentul când a venit și a zis, bă, dacă cumva corectăm piețele, îl forțăm pe Jerome Powell să taie dobânda, cumva resetăm și economia, cumva refacem și acea datorie de nu știu câte trilioane, dacă punem tarifele astea, facem dregem. Poate s-a gândit la ceva de genul ăsta. Inflația era răspunsul mai mic, deoarece aici era mai greu, având în vedere că te gândeai la zona aia de tarif. Ei bine, a ales crash-ul, dar ce crash a ales? Vedem că în acest timp 79.424 pentru Bitcoin, aici dacă pierde regiunea asta de 76, nu mai are nimic până aici. Imediat discutăm până unde. 71, 72, 72, 8, regiunea asta de aici din 2024 la final. Ăsta a fost pumpul lui Donald Trump. Piețele bursiere deja l-au dat înapoi. Dacă s-ar fi tranzacționat la fel și Bitcoin, trebuia să fie aici deja. Trebuia să fie în 68.000, da, în zona asta de aici, 68-70.000. Deci dacă s-ar tranzacționa la fel, ăsta ar fi targetul, să dea tot pumpul ăsta pe care l-am văzut de la Donald Trump înapoi, ok? Bun. Aici, da, greu de aproximat. Crash, aici, da, și la crash dacă te-ai fi gândit, bă, nu te-ai fi gândit că ar fi ieșit așa ceva, în care dacă te gândeai la acțiuni aici, rapid, dacă te gândeai la acțiuni, nu te gândeai că arată așa. Hai să ne uităm la S&P, vedem cum deschide futures-ul, nu știu dacă o să rămânem, dar vedem ce o să întâmple pe futures când se deschide, probabil din nou pe roșu, poate nu atât de rău cum a fost vineri, dar probabil tot pe roșu va deschide, având în vedere că cripto deja corectează înainte, adică e destul de clar. Dar nu te-ai fi așteptat la asta, știi, adică nu te-ai fi așteptat la un crash de genul ăsta, ai fi așteptat poate așa, ceva de genul ăsta, un crash, un lateral, bla bla bla, asta pe aici, direct, adică ăsta direct în 5.000 de aici, hai să vedem cât a corectat din range-ul ăsta, a corectat undeva la 17%. Acum stai și te gândești, bă, e o oportunitate aici sau nu este o oportunitate aici în momentul de față, ok? Asta e întrebarea, nu? E aici, să duce mai jos.
Aici fiecare trebuie să-și facă calculul și să decidă pentru el. Din punctul meu de vedere, e posibil să meargă chiar până în 4800-4900 înainte de bounce. Dar de bounce nu e departe și nu asta e problema. Problema e ce se întâmplă după ce vine bounce-ul. Se întâmplă asta, cel mai probabil da. Având în vedere că ăsta ți-a venit aici, ți-a venit în regiune de bear market, atâta timp cât nu ai un bounce, să zicem, mai sustenabil, care stă un pic aici să-l creeze și te duci direct, să zicem, faci bounce de aici, vin niște știri bune în care, nu știu, Trump să înțelege cu UK, Trump să înțelege cu Uniunea Europeană, bla bla, și vine până aici S&P-ul, cel mai probabil va face asta și va merge mult mai jos după, dacă nu schimbă direcția. Întrebarea întrebătoare pentru Trump în momentul de față: cum o să facă U-turn? Deoarece trebuie să facă, n-are încotro. Cum e situația economică în momentul de față, n-are cum să țină acele tarife în momentul, cum sunt în momentul de față, sau poate chiar deloc. Întrebarea e cum va face U-turn-ul, cum se va întoarce, cumva da bine în fața celorlalți parteneri externi, cine îl va mai crede de acum încolo, asta e întrebarea. Deja Elon Musk a făcut shift-ul, dacă ne uităm aici, ia să ne uităm, Elon Musk, ia să ne uităm aici ce a zis Elon. Elon Musk deja a făcut shift-ul și a dat seama un pic aici de treabă. Ia să ne uităm aici la Elon Musk. Acum pare că n-a mai luat nimic, dacă mă înțelegeți pe interviul ăsta. Nu e asta, stai așa, că asta e ce de reglementare. Ok, nu asta ne interesează. Mai zicea el ceva aici de tarife. Unde, mă? Ăsta cred că e. Well, I hope that I hope that the United States and Europe can establish a very close partnership. We obviously are. There's an alliance already, but I'm hopeful that there can be a very close relationship with America and Europe. I'm hopeful, for example, with the tariffs, that at the end of the day, I hope it is agreed that both Europe and the United States should move, ideally, in my view, to a zero tariff situation, effectively creating a free trade zone. Ok, după cum vedeți, a dat înapoi. A zis că el speră ca Uniunea Europeană și cu Statele Unite să ajungă de fapt la zero tarife, ne zice în momentul de față, după ce a văzut probabil că Tesla a pierdut nu știu câte trilioane. Ia să ne uităm aici la Tesla. Dacă ne uităm la Tesla aici, putem să vedem câte miliarde a pierdut, vedem ce se întâmplă când se deschide bursa. Azi minus 10% a fost doar vineri, dacă ne uităm aici Tesla. Deci de aici din top se tranzacționează ca ETH. De aici a avut minus 55%, ETH e pe aici, undeva la minus 62. Nu cred că scapă de zona asta de 183, cel puțin momentan Tesla. Aici care da, arată un fel de distribuție în momentul de față pentru Tesla. Bun. Ne întoarcem un pic pe cripto, să vedem care e situația în momentul de față. 79.000 pentru Bitcoin, nu se mai oprește corecția, 5.47 aici. V-am să așteptăm un pic, arăta destul de bine, nu? Stătea destul de bine Bitcoin aici față de bursa americană. E bine, ăștia au așteptat, cred că au așteptat până duminică să vândă aici, poate nu mai aveau nimic de vândut. Momentan iarăși ne apropiem de zonele astea de aici, undeva la 77. E foarte important Bitcoin să țină regiunea asta. Țineți minte că era acea teorie a mea personală în care Bitcoin probabil va testa, poate 79 sau un pic sub $80.000, poate va testa regiunea asta aici. Da, e primordial să o țină pe asta. Dacă nu ține regiunea asta, să aduci și următorul target este aici, 71, 68, 67 și aici va fi marele crash în mare parte. În cel mai rău caz probabil 61 cu week în regiunea asta de aici și va repeta istoria poate de aici din trecut, din 2021 în ceea ce privește Bitcoin, în care ți-a picat de aici din 62 direct în 30.000, direct în 50% de aici. Bitcoin data trecută în COVID crash, știm foarte bine ce a făcut, asta a făcut, deci pe o situație similară Bitcoin a făcut asta, dacă ne uităm de aici până aici, a luat minus 61%, putem să vedem aici în COVID crash, iar pe candela asta, hai să ne uităm cât a luat pe candela asta a luat 50%, deci ceva similar în ce experimentăm în momentul de față. Bitcoin a făcut asta ca să țineți cont și era undeva la $3.800 aici după ce venise din bottom-ul ăsta de aici undeva la 3.600, deci ceva de genul ăsta. Acum apare că stă mult mai bine și stătea extrem de bine, mai ales vineri. Acum apare aici că volumele posibil să fie un pic mai mici, să ne uităm ce volume sunt, că sunt interesat aici ce volume sunt pe Coinbase.
Volumele în continuare slăbuțe, aici suntem pe time frame-urile mici. Volumele în continuare slăbuțe aici pentru BTC, mai ales că este duminică seară, market makerii își fac de cap aici în ceea ce privește BTC-ul. Nu e nimic de capitulare momentan, adică asta nu e volum de capitulare aici și asta ar putea fi negativ, deoarece volumele de capitulare putem să vedem aici ultimul volum de capitulare, 76.000, pe 4 ore a urcat spre regiunea asta de aici, foarte, foarte puternic. Bun. Nu mai dați cu hate în Trump că mâine îl iubiți. Sunt absolut convins că într-un an sau mai puțin o să-l iubim din nou, dar asta nu înseamnă că nu este retardat. Este retardat și era și o glumă. În sfârșit, Statele Unite are un președinte anti-woke, dar e retardat. N-ai ce să faci. Nu ai ce să faci. Suntem sortiți pieirii. Bun. Mergem mai departe. E retardat pentru că putea să o facă asta altfel. Da, e retardat. Asta vreau să zic. E retardat pentru că putea să o facă altfel fără să ne norocească piețele, să șteargă vreo 10 trilioane din bursa americană. Cred că mai mult. 10 trilioane doar în câteva zile. Adică singurele două zile consecutiv când s-au șters peste 10% din bursa americană a fost Black Monday-ul, a fost 2008 și a fost COVID-ul. Atât, în rest nimic. Și mai e recesiunea aia mare din 1930. Atât. În rest niciodată nu s-a mai întâmplat să ai 2 zile la fel. Bun. Posibil ca apropiațul lui Trump să fii sortat. Nu știu cine vrea să zică cineva. Aici ne uităm și la e-gold imediat. Domnul Sima apare că își atinge scopul de $10 pe e-gold. Păcat că n-a acceptat pariul, că acum trebuia să-i virez banii. 12,71. Selling pressure destul de mare. Ne uităm imediat și la asta. Are un suport aici la 12,51, destul de aproape. Dacă accepta pariul, trebuia să-i virez banii. Da, nu l-a acceptat, ceea ce bine în favoarea mea. Următorul poate l-acceptă. Bun. Dacă ne uităm aici, ok, a atins regiunea 12 fără să facă niciun fel de bounce. Regiunea asta de aici pe gold 12,53. Vedem aici, am auzit niște știri care vrea să umble la tokenomics. Nu știu exact dacă sunt reale sau nu. Am citit ceva pe internet dacă vor să schimbe ceva la tokenomics. Nu știu dacă va fi interpretat bine sau nu. Acum putem să facem glume că se duce la 10, dar și Solana a mai fost la 10, la fel. Solana asta a fost totuși la 500, Solana n-a ajuns la 500, a fost la 200. Asta ca să înțeleagă să fie un pic diferență, ok? Și un pic diferență între cele două. Dar din nou, poate cine știe regiunea asta de aici. Cel mai haios ar fi să se ducă la 10.2 și apoi să se ducă la 100. Ar fi foarte haios, dar în scenariul ăsta nu știu ce să zic. Momentan pare că vii spre o zonă de capitulare aici pentru e-gold. Pentru e-gold în regiunea asta. Destul de mult selling pressure. Aici pare că și astăzi sellerii sunt un pic mai slăbuți față de ce am văzut până acum. Cumva selling pressure-ul scade aici din punctul ăsta de vedere și nu ești departe de a vedea un bounce aici pentru e-gold. Nu e de mirare că asta se întâmplă duminică, deoarece eu mă așteptam sincer ieri seară să se întâmple, deoarece volumele erau și mai mici, dar și astă seară sunt volumele foarte, foarte mici pe cripto și e normal. Vedem mâine totuși. Asta, reacția de weekend nu pot să o pun neapărat. Vedem mâine, poimne ce se întâmplă de fapt cu mutarea asta aici pentru cripto. Dacă Bitcoin menține sub 80.000 până marți, cel mai probabil da, destul de negativ, probabil va testa mai jos măcar regiunile astea de aici de 73, 74, rămâne de văzut unde se va opri. Dar e important mâine, ziua de mâine foarte, foarte important aici și pentru cripto și pentru bursa americană. Există speranța să ținem regiunea asta de aici pentru Bitcoin 77 de mii. Dominanța se duce și ea la cer aici. Nu e un șoc, pare că vine spre regiunea asta de week pe care a făcut aici în 1 februarie 2025 și sperăm din nou să ducă spre range-ul ăsta cumva să-ți corecteze aici. Totul va depinde de Jerome Powell. Jerome Powell dacă taie dobânda, mai ales dacă o taie dintr-o frică și o să o taie foarte, foarte mult, atunci altcoin-urile vor fi primele care vor ieși în față pentru că ele vor lua din lichiditate și oricum piața cumva va aproxima treaba asta, va aproxima că vine lichiditatea și deja banii aia care sunt pe margine destul de puternic vor intra dinainte. Totul se reduce ce va face Jerome, dacă piețele vor continua așa, nu știu dacă scapă fără să nu taie, cu toate că a zis că nu, nici eu n-aș fi zis că aș fi tăiat. Dacă aș fi fost Jerome Powell, nici eu n-aș fi zis. Totuși, în sinea mea, aș fi știut că vreau să tai și o să vă explic de ce. Toată lumea zice inflație, inflație. Păi ce inflație, tată, că nu mai sunt bani să treci strada? Când oamenii sunt dați afară, când nu mai iei niciun... De unde? De unde inflație? Faci iPhone-ul la 2000. Bine, mă, cine îl mai cumpără? Asta zic. Că de asta toate companiile astea pierd trilioane în capitalizare. Că își dau seama că vor avea de suferit și nu o să poată să ridice prețul. Nu o să poată, pentru că nu o să mai cumpere nici naiba. iPhone nu o să mai cumpere nici naiba astea, deoarece companiile vor da afară
pe cap, zici nu or să mai fie bani și oamenii strâncureaua și intri în recesiune. De unde să mai cumpere? Și atunci știu că or să trească oricum să scadă poate prețul mai mult decât e momentul de față ca să ajungă la cerere și ofertă. Oricum o dai. Inflația nu este primul lucru care trebuie să-l panicheze momentan pe Jerome Powell, ci și piața muncii. Piața muncii și colapsul ăsta, care e un domino, colapsul pe bursa americană, ieșirea acestor trilioane din capitalizări, îți dai seama că vor da afară. Și când vor da afară companiile, ce s-a întâmplat în COVID? Companiile au dat afară, au mai reangajat la același nivel, companiile respective n-au mai angajat la același nivel, cum erau în trecut, deoarece au zis, bă, ne putem descurca și așa. Și atunci îți dai seama că pe termen lung impactul și mai mare, venind și cu automatizare din spate, impactul și mai mare. Și atunci, dacă să zicem prețul unui iPhone e 2000, că urcă inflația și unul are 0 lei, atunci cine îl mai cumpără, tat? Asta zic, cine îl mai cumpără, cine și îl mai permite? De unde inflație? Oricum o dai, în scenariul ăsta în care ne aflăm în momentul de față, când mergem spre o criză financiară, când mergem spre o recesiune, inflația nu te panichează și true inflation, ia să ne uităm aici cât e true inflation. True inflation. De asta nu-s de acord că nu trebuie că trebuie să taie. Eu zic că trebuie să taie, el zice că nu și eu aș fi zis că nu, asta ca să înțeleagă, pentru că vreau să văd dacă Trump merge până la capăt sau nu. Dar privindu-l pe Trump, va pierde el în fața lui Jerome Powell? Nu știu, lăsați voi pe chat. Va pierde Donald Trump în fața lui Jerome Powell? Nu-i place să piardă. Indiferent ce se întâmplă, cine îl înjură, bă, nu-i place să piardă. I-a zis lui Jerome de 2 ori că trebuie să taie. Va pierde Donald Trump în fața lui Jerome Powell? Duce piețele la zero, nerocește, mai pune niște tarife. Pune tarife până când piețele se duc la zero, numai ca să-l facă pe ăla să taie dacă e nevoie. Bun, hai să vedem aici trueflation. Inflația adevărată, imediat ne uităm aici. Na, uite cum crește inflația. Te doare mintea, îți dai seama că nu crește aici. Putem să ne uităm că este în scădere. Inflația adevărată, US Inflation Index 1,22. Adică despre ce vorbim? Despre ce vorbim? Și mai sunt unii pe internet care zic Jerome Powell nu va tăia. Păi cum nu va tăia, mă, când o să ai șomajul la 5, 6, 7, 9%? Cum nu va tăia? Când inflația oricum pică și cu tarife și fără. Nu mai au oamenii bani. De unde? Cum ține dobânzile alea sus? Le ține el? Cum? Și asta e una. A doua, în 2026 pleacă. Vine Trump și pune pe cine vrea el. Își pune păpușa. Cum e Gigi, cheamă un luțu. Face un luțu. Trump face un luțu în 2026 și asta va face, că pe Jerome Powell nu mai nominalizează să fie, după ce l-a rejectat de 2 ori, adică da, așa de 2 ori, papa, la revedere, nu mai pupă încă un mandat de acum încolo în 2026. Vine luțu în 2026 și zice, îl sună, îi dă mesaj, îl sună, zice, luțule, taie tată. Taie brânza în două. Aici, desigur, ne referim la zona de dobânzi. 2-0. Și luțul ce o să zică? Nu o ducem la 0, că nu știu ce. O duce la 0, îți dai seama. Oricum o dai, dacă gândești și privești long term, e o oportunitate. 2025. Că nu se întâmplă 2025 să miște nimic și lucrurile cad. Bă, 2026, oricum mai dau, ăsta tot le duce la 0. Tot le duce la 0. Își refinanțează datoriile, își refinanțează și dă drumul din nou la printer. N-are cum. Nu are cum. Că altfel dă colaps tot America și atunci singurul lucru, nu ne mai interesă pe noi piețele dacă dă colaps America, nu? Bun. Nici bine nu merge Binance. A picat, păi îți dai seama că vrea să vândă toată lumea. Păi uite aici, că intrasem și vă arătam ce se întâmplă și cât de mare e frica. Păi bă, noi aici în cripto nu ne panicăm atât de tare, că noi am mai văzut aceste grafice care se duc la 0. Nu e niciun fel de... Bă, da, ăștia de pe TradeFi, ăștia din Web 2, păi e panica mare, ești nebun, adică panica mare la era acum în momentul de față. Cu OBS e asta. Deci ziceam mai devreme aici, deci ziceam mai devreme ce se întâmplă și câte telefoane primesc ăștia. Păi dacă ăștia primesc telefoane, va primi și Trump telefoane aici. Dacă ăștia de la Vanguard, dacă ăștia de la BlackRock, o să vă arăt un interviu imediat, un interviu foarte tare, imediat 2 secunde, să-l pregătesc, cu cineva care are experiență de 50 de ani în piețe, deci 50 de ani în piețe. Și este un fan manager foarte, foarte mare. Vedem ce zice el și ce știe el în momentul de față, ce se întâmplă. Imediat mergem aici și ne uităm. Un interviu foarte bun. O să încerc să vă traduc din el, desigur. Domnul Howard Marks de la Oaktree. Imediat ne uităm aici să vedem ce zice. Între timp piețele se duc la 0. Încă un live în care piețele se duc la 0. Am avut și live-uri când piețele au crescut. Imediat.
202 miliarde are Oaktree, aici putem să vedem 202 miliarde, da? Și domnul ăsta de aici, pe care vi-l arăt imediat, domnul Howard, aici e în piață peste 50 de ani. Și imediat o să vedem ce ne zice el, despre tarife, ce va face Trump și în final cum ar trebui să poziționeze oamenii, să cumpere, să vândă în momentul de față. Imediat ne uităm la acestea, are 15 minute, totuși o să încercăm să ne uităm pe bucățele, că nu o să stăm 15 minute să ne uităm la tot. Dar e foarte tare, puneți-l în background când aveți chef, deoarece e foarte, foarte bun interviul ăsta. Bun, hai să ne uităm în continuare la Bitcoin 78.956. Nici urmă aici de urcare, nici urmă. Dacă ne uităm, am făcut un mic bounce aici pe timeframe-urile mici, cred că trebuie să mergem pe 5 minute ca să vedem o candelă verde. Deci dacă ne uităm aici numai roșii. Deci dacă nu mergem pe 10 minute, cam așa arată. Deci 10 minute de aici roșu. Bă, o verde și acum începe iar. 79.000 pentru Bitcoin aici. CTH 1615 a fost 1600 în cap. N-am primit alerta, înseamnă că n-a atins regiunea respectivă încă de 1500 și ceva. Imediat ne uităm să vedem dacă atinge regiunea respectivă. Altcoin-urile, celelalte le putem vedea aici, magie, vrăjitorie, mergem la 0. Banii, Benny, dă banii. Da, că te-a făcut Benny să investești. Uite cum arată asta. Bun. Dacă ne uităm aici, deci nu mai ai loc de ele. Toate sunt prea mari bulinuțele roșii ca să poată să intre toate în ecran. Deci sunt prea mari, adică prea mari roșii. Dacă ne uităm aici, o să dăm un refresh rapid să vedem. Da, nu există decât puțin verde, nici nu știu ce e verdele la acolo, de unde a venit. Hype 11,51%. 10, hai sub 10. Sub 10, interesant. Momentan nu mă ating de el. Arbitrum aici, hai să ne uităm. 27, 25, aș vrea să cumpăr. Aș mai vrea să cumpăr dacă se duce sub regiunea. Sui, nu mă ating aici de el. Am vândut ceva o parte, un pic sub 2. Mare de picat. 1, 5, 1. Ar fi interesant în regiunea respectivă să îmi reiau pozițiile. Până atunci nu mă interesează aici la Sui. Fetch știți deja unde aș mai vrea, 30 de cenți, 38, nu e acolo, nu mă ating de el momentan, îl mai las să pice dacă e nevoie. TIA, probabil da, dacă se duce sub 2 voi mai lua ceva dacă văd sub 2 TIA, nici ăla nu e acolo încă, deci nu mă ating de el. ETH da, ETH m-am atins deoarece vreau. AVE am prețul mediu bun, sub 100 nu mă ating de el aici, 133, dacă se întoarce sub 100 poate mă gândesc la ceva. Desigur nu mai am nici atât de multă lichiditate, deci trebuie să o dremuiesc destul de bine pe momentele astea. Bun, ADA Cardano 9,83 și pe corecție, vedem și pe ADA undeva la 0,58. Nimic relevant. TAO undeva la 14,21 pentru TAO. TAO interesant sub 200 aici, eu zic că sub 150 sau 100, mai ales sub 100 ar fi asta foarte, foarte interesant dacă îți place. Dacă îți place TAO pentru termen lung, dacă îți mai place ceva pentru termen lung, asta sunt momentele. Etena, să ne uităm un pic la ea, 28, 25, sub 25 de cenți. Mă gândesc, 20, 25, n-a ajuns încă acolo ca să mă facă să cumpăr momentan la Etena. Aștept. Bun. Asta nu înseamnă că voi trebuie să așteptați. Dacă vă place ceva, aveți lichiditate în momentul de față, chiar și cu sume mici, dați drumul la treabă. Nu e niciun fel de problemă. Dacă ăsta e planul pe care îl aveți. Nu trebuie să așteptați exact ce cumpăr eu. Chainlink, hai să ne uităm un pic la el. Sub 10. Momentan nu e acolo. Am răbdare pe el să văd sub 10 și atunci o să mai acumulez și la ceva Chainlink aici. Bun. Deci erau două pe primul loc, era ETH în care deja am luat o poziție și pe 2 era Chainlink pe care îl urmăream la pândă, sub 10 momentan nu este acolo, mai are. Solana 107, care ar fi o zonă bună pentru Solana? Păi sub 80, dacă ne uităm la Solana. 50 ar fi perfect pentru Solana, dacă ne uităm istoric aici la Solana, putem să ne uităm. 50 ar fi perfect. Asta e zona undeva 80-90 aici în prima fază unde poți vedea un bounce, dar realist vorbind 50 ar putea fi o zonă care poate m-ar interesa la Solana. Am vândut ceva Solana, deci sunt ok din perspectiva asta, dar și Solana vine spre o zonă de capitulare, pare că nu mai are departe dacă te uiți la oscilatori. Hai să ne uităm un pic pe EMA-uri, 200 moving average și el foarte, foarte aproape aici pentru Solana. Nu scapă nimic din mandatul lui Donald Trump, toate se duc la zero, toate graficele arată așa. Întrebarea e, va rămâne așa pe durata celor 4 ani al lui Donald Trump? Improbabil. Și dacă este improbabil, am cojones și bag. Aia e.
dacă se duc toate la zero și Donald Trump face o nefăcută și să duc, să zicem, economia americană să duce spre zero, am pus-o, am încercat, dormim sub pod. Dar totuși, dacă cumva Donald Trump face U-turn-ul și ia cârma invers, cumva face o magie și ia cârma invers la un moment dat și dobânzile se duc la zero și îl pune păluțul și îl sună păluțul să ducă dobânzile la zero, atunci îți dai seama că suntem eroi în momentele alea, în momentele în care revine lichiditatea și lucrurile merg în sus, ok? Bun. Mai departe. Nu sunt momente ușoare în care poți să cumperi aici, deoarece mulți zic, mamă, cade, cumpăr. Dar uite acum, vezi? Lucrurile când pică, nu pică de bine, pică de rău. Adică se întâmplă ceva neașteptat. Adică, mamă, vezi tarife, vezi numai știri, tarife, economia americană la zero, pică, drege, face lege. Așa și în 2020 același lucru. Domnule, nu mai ieșim din casă, gata, virusul ăsta ne omoară pe toți. Cumpăr atunci. Cumpăr atunci. Păi ce să mai cumperi? Că atunci zici, domnule, mor, nu mai pot să ies din casă, mi-arde mie să intru în criptomonede, nu mi-arde, îți dai seama. Acum, wow, îmi pierd jobul, toate alea, mi-arde mie să mai cumpăr. Nu, 2008 la fel, pică băncile, 1987, pică toate, 1930, cea mai mare din istorie nu-și mai revine niciodată. Deci nu e ușor. Pe momentele nu e ușor să rămâi în piață, să faci hold, să-ți adaugi la poziții. Nu e ușor, deoarece îți pui întrebări. Bă, dacă se întâmplă, dacă de data asta e diferit. Se poate, întotdeauna se poate să fie și de data asta diferit, dar probabilitatea în continuare în favoarea ta. Acum vorbești de probabilitate. Bun. Unde se oprește ETH din picat? Păi are zona asta, am zis mai devreme, 1500. Dacă ne uităm la ETH aici, are câteva zone. Hai să ne uităm un pic. Are zona asta. Ne uităm pe Bitfinex. Deci are zona asta de aici, 1635 și mai are regiunea de 1518 ca suport și apoi are range-ul ăsta de aici, 1376 până în 1300. Poți să observi de aici din 2021, în ți-a făcut ceva suport, ceva rezistență aici, iarăși ceva suport aici, iarăși ceva suport aici. Astea sunt zone. Dacă punem un VPVR aici pe el, imediat. Bun, imediat. Acest Robin Hood Donald Trump ia de la bogați și de la săraci. Ia de la boomers, care au boomers și au majoritatea capitalului în bursa americană în momentul de față băgate în acele ETF-uri, bla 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 bla. Și de la săracii care sunt? Păi Gen Z-ul între cele mai sărace, să zicem, părți din societate în momentul de față. Dacă compari Gen Z-ul, adică cei care acum au vreo sub 25 de ani, deci dacă îi compari pe aia cu generația noastră milenială, puterea de cumpărare lor este cu net inferioară despre ce am avut noi ca generație, ok? Deci generația lor mult mai puțin și acum pare că de la ăia, dar ăia îți dai seama că nu știu dacă sunt pe felie în momentul de față. Dar asta zic, poate își văd părinții că suferă, poate își văd prietenii că suferă și acum e și un wake-up call și pentru generația lor. Pentru noi a fost, noi să supraviețuim, există și planul pentru noi, stați liniștiți, cripto nu pleacă nicăieri, nu se duce la zero, aveți răbdare, țineți-vă de plan. La fel și bursa americană, dar cumva resetează teoria în care, bă, poate și casa e mai accesibilă, poate și bursa e mai accesibilă, poate și cripto e mai accesibilă, să nu mai fie la nivelurile respective. Momentan e ca un Robin Hood, așa, momentan. Acum îți dai seama că ăia bogați, să nu fim, să zicem, să ne gândim că, domnule, Trump o să poată să ia de la bogați de la săraci. Ce vorbești? Ce să încerc câte telefonul să primească acum? El a zis, bă, nu mă așteptam să pice bursa americană. Păi atunci ești idiot dacă nu te așteptai să pice bursa americană după ce ai făcut tarife din Pix. Toată lumea a zis, bă, tarifele sunt nasoale, te taxezi pe tine, e ca și cum te taxezi pe tine. Te taxezi pe tine, te taxezi pe tine, te taxezi pe tine. Acum tu soții, mai sunt și unii pe cripto, da, din extern, care zic, bă, tarifele sunt bune, ca să-l pupe în continuare pe Trump. Bă, eu n-am nici bias cu Trump, nici anti-Trump, nici cu ăla, nu știu cu ăla. Eu doar zic, bă, asta e bine sau asta e rău? Ce a făcut Trump cu cripto? A fost bine, doar ce a reglementat chestia destul de bine și o să fie, pe termen lung, destul de bine. Ce a făcut cu tarifele? E o prostie, adică orice economist ai întreba, orice, dacă ai studii în economie și ai citi, bă, e o prostie. E o prostie modul în care a făcut-o, dacă o făcea un pic mai lent, dacă cumva le implementa altfel, dacă discuta altfel. Nu poți să conduci tu o țară ca un business, noi am mai zis asta, ai reacții adverse, dai pastila, reacții adverse, nu poți. Bun. Dacă vă place doar long, usual e pe creștere. Bun.
Bun. Bă, frate, zi și tu odată că e groasă. De 2 ani o tot dai în primăvară, în toamnă și din Q1 în Q2 cu alt season-ul tău. Poate să nu mai vină deloc alt season niciodată. Se va întâmpla? Nu. Probabil o să vină la un moment dat în timp. Dar până atunci probabil o să capituleze de 15.000 de ori până când vine alt season, cum s-a întâmplat și în trecut. Adică în trecut când n-ai fost în piață de criptomonede, s-au capitulat, s-au făcut foarte mulți bani, s-au pierdut foarte mulți bani pe corecțiile respective și ciclul s-a reluat. Mai devreme sau mai târziu în materie de algoritmi. Probabil nu poți să reziști până acolo, până pe drumul ăla. Bă, nu știu exact când vine altcoin season, am și zis-o. Păi nu știu exact, avem probabilități. Cine zice că știe exact, e un idiot, adică nu știe nimeni exact. Poți să ai probabilități să cumva să te poziționezi într-un fel sau altul dacă tu crezi la nivelul tău de risc. Dacă riscul tău e mare, stai în altcoin-uri, tată, că acolo e pentru tine. Dacă riscul tău e mai mic, stai în Bitcoin, stai în ETH, că astea n-au oscilații extrem de mare de minus 99% cum au unele altcoin-uri. Dacă ai median, le împarți și atât și dai drumul la plan. Nu e nimic extraordinar. Bun. A început să vomite pe tastatură, asta e bine. E bine, îți dai seama, fără vomitături nu poți să te întorci din nou la creșteri. Dar din nou, bă, e greu. Am zis eu vreodată că e ușor în piețele financiare? Nu e, nici pentru investitorii vechi de 30 de ani, 50 de ani nu e ușor, nu sunt perioade ușoare câteodată. Important e cum drămuiești situația, cum rămâi să investești, în ce investești mai departe și cum te ridici. Poți cași de 15 ori, dacă te ridici a 5, a 16 oră și ție se, bă, e excelent, ok? Bun. Bun, Ace a capitulat. Nu cred că a capitulat, dar na, îți dai seama, lucrurile sunt dificile, mai ales, știi cum e, ai și reacții bune când faci content pe investiții, ai și reacții negative, cum sunt în momentul de față. Toate fac parte din acest joc financiar. Ai și momente bune, ai și momente mai proaste. Important e să mergi, important e să te târăști, important e să te ridici, important e să nu cazi, să nu mori. Asta e important până când trece perioada, că va trece, aveți răbdare. Și din nou, cei care l-au iubit pe Trump l-au urât acum, o să-l iubească din nou și tot așa. E un ciclu în ceea ce privește pe Donald Trump. El se face o dată foarte neplăcut, cu o dată foarte plăcut, acum e foarte neplăcut, dar probabil va fi foarte plăcut într-un an sau poate chiar mai puțin de acum încolo. Cum o va face, nu știu. Are el chestia aia cum o va face, dar rămâne de văzut. Ce bull a fost ăsta? Păi a fost bull pe Bitcoin, ce-am deținut. Pe Solana, ce-am deținut. Pe SUI, ce-am deținut. Pe ETH am deținut, a făcut ceva bani, n-am vândut. E ok, o țin acolo mai departe. A fost bull pe câteva, n-a fost bull pe toate, adică n-a fost bun pe altcoin-uri. Pe altcoin-uri pe toate, pe alea n-a fost bull. Asta nu înseamnă că nu va mai fi la un moment dat. Am văzut, uite aici, deja oamenii încep să-și piardă speranța de tot, ceea ce din nou este un semn bun. Acum oamenii pe următorul ciclu vor sta doar în Bitcoin. E posibil Bitcoin să stea în lateral în următorul ciclu sau Solana să mai facă absolut nimic, să facă un ETH și asta va face cel mai probabil. Următorul ciclu e posibil ETH să facă XRP, să facă all-time high, să ducă să meargă numai el, să crească numai el în următorul ciclu de viață, care poate să fie într-un an, poate să fie în 6 luni, poate să fie în 2 ani. Rămâne de văzut. Rămâne de văzut când se va duce situația. Adică nu înseamnă că dacă s-a întâmplat la fel, se va întâmpla la fel. Adică vor crește toate deodată. Asta e. E și dezamăgirea că dacă tu în cripto faci 2x, e puțin. Aia din piețele tradiționale că fac 2x pe portofoliu, pupă pământul, știi? Adică e o diferență. E o diferență deoarece cu bani puțini ai putea face bani mai mulți. Dar asta înseamnă și riscul în care să ai perioade de 1 an, 2, 3 să nu se întâmple. Adică e și riscul ăsta să nu se întâmple sau să nu deții ce crește. Deci tot ce nu crește și stai în tot ce nu crește. Se poate întâmpla. Bun. Mai departe. Ace cumpără, nu vă faceți griji, nu mai am bani de super chat. Bun, aici până la final. E ok, o să ajungem și în perioade mai bune mai devreme sau mai târziu. Depresie în cripto, e depresie peste tot, numai în cripto. Bun, azi a venit la mine înseamnă că nu mai vine vara. Așa e și cu cripto, dacă așa e azi, nu va veni bull lunile viitoare. Minus 40 nu mai mă sperii. Da, noi în cripto aici suntem mai cumva obișnuiți cu minus 40, 50, 60. Adică noi suntem obișnuiți. Ăștia din piețele tradiționale nu sunt atât de obișnuiți și sunt foarte speriați în momentul de față. Drept urmare, ce am văzut mai devreme, v-am arătat când toți investitorii sunau să-și retragă banii din fonduri de investiții. Înțelegeți? Adică la ce nivel s-a ajuns. Bun.
Bun, mai departe. Păi sunt 4 ani de când majoritatea nu fac nimic. Vai steaua lor. Viconte Barbosa poate să mai fie încă 4. Ia istoria. Ia istoria să vezi bursa americană când a stat 15 ani în lateral. Și nu vorbim de cripto, vorbim de bursă. Se poate să stea în lateral, în jos, o lungă perioadă. Se poate. Dar aici vezi și tu cât de puternic ești. Vezi cât de puternic ești în momentele astea. Mersi Mircea, apreciez. Apreciez cei 10 de ani în membership pe chat. Nu plec nicăieri, cum am zis, rămân aici până la final. Trecem și prin perioade mai nasoale, poate pentru unii pentru oportunitate. Din punctul meu de vedere este o oportunitate, mie îmi plac mai mult perioadele astea. Pe mie nu-mi plăceau perioadele când, nu știu, urca piața prea mult, aia nu-mi plăcea extrem de mult. Acum mai am șansa să mai acumulez suficient încât când o să urce piața, atunci o să vedeți. Bun. Cât crezi că vor mai ține aceste scăderi? Cine zice că știe, îți dai seama că nu știe. Nimeni nu știe exact. Putem să aproximăm, că având în vedere corectăm și capitulăm la început de aprilie, nu poate să mai țină mai mult de o săptămână, 2, până la un bounce un pic mai mare și pe bursa americană și pe criptomonede. Mâine va fi important să vedem dacă mâine găsim capitularea și pe bursa americană. Nu cred că mai e mult până la un bounce. Interesant ce se întâmplă după ce vezi urcarea respectivă, deoarece până și în 1932, până și în 2008, până și în 2020, după 2-3 săptămâni de scădere la rând, ai avut o reacție foarte mare. Întrebarea e ce se va întâmpla după reacția aia și unde vom merge mai departe. Bun. Binance a scos USDT și mult cripto au rămas fără paritate. De ce nu bagă măcar USDC? Da, e o problemă acolo. E o problemă. Îmi pare că Binance nu vrea să o rezolve momentan și lasă aceste altcoin fără lichiditate, ca să poată să le shorteze cine trebuie. Bun. BTC Big Pump. Oh, da, baby. Mergem la stele, mergem la lună. Mergem la stele, mergem la lună. 79.500. Băi, ce urcă Bitcoin-ul aici? Ce urcă Bitcoin? Băi, să ține bine, sincer. Dacă repetam istoria, asta trebuia să fie deja la 68.000. Trebuia să fie deja, țineți cont, deci trebuia să fie deja aici. Trebuia să fie măcar aici. Se ține mult mai bine. Deci dacă repeți istoria, ce ai făcut aici, deoarece e același moment. E aproape același moment, dacă vă vine să credeți sau nu. Tot Trump era președinte și aici. Și apoi a urmat asta. Vedem de ce a urmat asta. Păi aici s-a tăiat dobânzile. S-au tăiat la zero și a venit lichiditatea. Va fi diferit de data asta în care nu va veni lichiditatea? E ok. Dacă Jerome Powell nu vrea și rămâne făt frumos, vine Luțu. Nu e niciun fel de problemă. Bun. Mai departe. Nița a avut noroc că a păcălit și el un ciclu. Cum adică? N-am păcălit doar un ciclu, sunt la al 3-lea. Breaking news. Am păcălit 3 cicluri în care am făcut foarte, foarte mult profit. Ceea ce nu cred că e rău. Dar înțeleg ce vrei să insinuezi, că am mai păcălit un ciclu. N-am păcălit niciun ciclu. Bun. Dar îmi place mai mult perioada asta, îmi place mult mai mult perioada asta, poate sunt eu masochist, habar n-am, dar mie îmi place perioada asta. Acum se construiește, acum vezi puterea, acum, nu în momentele când urcam și toată lumea te pupa în cur, nu momentele alea și am și zis-o atunci, momentele când urcau, bla bla, mulțumim Daniel Niță, am zis, bă, mulțumește-ți ție, pur și simplu că tu ai luat decizia, nu ți-a ales Daniel Niță butonul în momentul când ai cumpărat și lucrurile ți-au urcat, nu, tu ți-ai luat decizia respectivă. Mulțumesc și ție. Acum, frate, vreau să vă vezi cum e când se face U-turn-ul imediat. Bam! Vii, dai cu hate pe chat, îl înjuri pe ăla, toată lumea e de vină, numai tu nu ești de vină. E ok, înjurați-l pe Daniel Niță, înjurați-l în continuare. Eu sunt destul de convins că în următorii 2 ani de zile din nou vom fi foarte, foarte sus. Eu sunt destul de convins la nivel de probabilitate. Acum, nu trebuie să fii și tu la fel de convins ca mine de probabilitate, tu poți să fii neconvins, poți să vinzi și ți-a mai rămas de a vinde și să faci altceva sau să bagi în altceva, poate de uiți la acțiuni și bagi în ele. Bun. Senia Melissa este pe chat. Bun, mai departe. Bun, respect ce zice Edi. Bă, rămân aici, mergem până la capăt. Dacă crezi în ceva, mergi până la capăt. Numai așa poți să reușești. Numai așa. O să fie 1000 de chestii care o să zică să renunți pe parcurs. Renunță. Nu renunț. Mergem all the way. All the way dormim sub pod. Și aici mă refer la mine.
Bun, Daniel, pune graficul pe ETH din 2017-2022. Credea că merge la 0, dar și ce s-a întâmplat după. Da, în momentele alea nu cumpără nimeni, deoarece, îți dai seama, faci pe tine în momentele alea. Zici, leo, vine, se duce, nu mai pot, hârtie igienică, unde? Știi, adică asta e. Nu poți momentele astea. Momentele astea sunt grele. A vândut China TikTok? Nu a vândut și Trump le-a dat, 30-90 de zile, nu știu cât le-a dat cumva extindere pentru a vinde TikTok. Păi după ce Trump le-a pus tarife și chinezii le-au pus tarife, a zis, păi ce să mai vând? Nu mai vând momentan, vedem, mai vii la niște discuții și poate vinzi după. Bun. Mergem împreună până la 0, mergem împreună până la stele, exact, ori 0, ori stele, ori 0, ori stele, aia e. Bun, vedem un Black Monday mâine pentru capitularea finală, așa se prefigurează, având în vedere că deja am picat aici pe cripto, că am putea vedea mâine capitularea finală pe piețe, posibil deschiderea să fie bearish, să o ducă în capitulare, da, ulterior probabil să fie capitularea mâine, e foarte probabil. Acum nu te gândi că poate mai ia încă o dată S&P-ul minus 5, minus 6, minus 7, cum a luat până acum, ar putea lua minus 3 și probabil asta se va întâmpla, minus 2, minus 3 și probabil aia va fi. Bun, mai departe. Imediat ajungem și la super chat. Bun. Daniel, dă banii de apoi. Stai mă că n-am. Stai. Ia asta. N-am. Dacă n-am, nu mai veniți cu foncirea, că n-am. Tot suferim. Bun. Mâine îmi iau liber să cumpăr. Vând Golf 4, dar ce fel de Golf e? Un 50 de rom pe scădere face cât 500 de rom pe vârf. Corect, așa este. Am învățat multe de la tine și voi mai învăța toată stima. Mersi, Intercrypto. Apreciez. Din nou, înțeleg și comentul de hate, înțeleg și comentul de iubire. Asta face parte din treabă. Nu e niciun fel de problemă, dar v-am zis. We hold, we buy. Dacă mai avem cu ce buy, we buy. Stăm pe ele și la un moment dat vine Luțu. Dacă nu vrea Jerome, dacă doi moși să ceartă în momentul de față și ne duc portofoliul, lasă că la un moment dat poate un moș pleacă, știi ce zic, și vine altul sau vine altcineva care face altceva. Nu e nici fel de problemă. Te iubim, Daniel, mai ales când te înșeli. Pot să mă înșel. Bă, direcția, viziunea, am cumva mirosit-o, dacă țineți minte, în decembrie am vândut un pic. Apoi am zis, bă, Trump ăsta, ce face? Da, vrea să-l forțeze. Cum o forțează? Băi, în viziunea mea prostească, dacă mă uit acum în trecut, am zis, bă, va folosi șomajul. Nu va folosi crash-ul din piețe și nu va merge până la cap cu aceste tarife. Bă, am greșit. S-a dus omul, nu că s-a dus 10x peste ce am crezut eu că o să se ducă Donald Trump în materie de tarife. Adică s-a dus 10x, pur și simplu, n-ai cum să aproximezi. Că au mai fost câțiva, poate, care au aproximat, bă, se poate întâmpla odată să aproximezi, poate să nu se aproximezi. Nu poți să te joci pe asta, adică nu poți să zici, bă, știu 100%. De asta echilibrezi în momentele alea. Zici, bă, nu știu dacă ăsta chiar e nebun, nu știu ce va face, vând o parte, pentru că dacă chiar se va duce și va face ce vrea să facă, se duce poate mai sus, că nici măcar nu a făcut ce trebuia să facă. Ce a zis că face, a făcut mult mai sus decât ce a zis că vrea să facă, probabil și Senatul era, bă, ăsta a pus a scos tarifele din PIX în loc să pună tarife, a făcut balanța între țări pe partea de comerț în loc, adică te doare mintea, la ce a încercat, pur și simplu, și a venit cu tăblița. Când a venit cu tăblița, cred că toată lumea și-a dat seama, vai, mergem la 0. A venit cu tăblița, de atunci au picat toată piața. Când a arătat tăblița aia, bam, tăblița respect. Bine, a crashat piețele, care ăla era scenariu mai cu puțină probabilitate, dar exista, pur și simplu am mirosit-o, dar nu suficient de mult, ceea ce se poate întâmpla. Acum, n-am stat nici 100% în piață, mi-am retras o parte pentru a naviga perioada asta dificilă. Aș fi vrut să am mai mult cash, cum are Buffett 50%, da, am avut doar 20% cash. Bă, măcar am avut, n-am fost prins în izmene. Buffett a avut 50%, totuși are și el Apple și lui corectează, hai să vedem cât are. Ia să întrebăm ChatGPT-ul. Aici. Dacă Buffett stă mai bine. Aici, bun. How much imediat is... Ne uităm imediat. How much is... Hai să o luăm pe română. Cât este Warren Buffett în cash? Și o să ne zică 300 și ceva de miliarde. Deoarece nu este el, este compania lui Berkshire. Ia stai să vedem mai. Ia.
Da, bro, Hasher, n-a făcut all-time high de Crăciun ETH, dar a fost 4000 și ceva. All-time high era 4800. N-am fost departe. Dacă ai fi luat unde am luat eu ETH, puteai să vinzi de la 1500 până la 4000. Te-am ținut eu să nu vinzi de la 1500 când eu am luat prețul mediu pe ea, pe berul ăsta, că eu am prețul mediu, am mai luat și la 100. N-am un impact, să zicem, mare dacă ETH se duce mai jos. Te-am ținut eu să nu vinzi la 4000 sau să nu vinzi o parte la 4000. Cine te-a ținut? Te-a ținut mâna să nu vinzi ceva ETH. Bă, se poate, n-a făcut. Am zis că n-a făcut, mare lucru. Am zis, bă, n-a făcut. Se poate. Bun, hai să vedem. Bun, averea personală în jur de 100 de miliarde. 100 de miliarde în dolari. Bun. Nu asta. Cât cash-ul deținut de Berkshire Hathaway avea la un moment dat peste 140 de miliarde. Ok, nu știu, nu dă bine. Stai așa. How much is Warren... Nu-i place pe românește. Company in cash. Hai să vedem că vrea pe engleză. Și revenim imediat. 2 secunde. Bun. Deci, avem așa. As of end of 2024, Berkshire Hathaway, ok, are 334,2 miliarde în cash aici. Bun. Și am zis, how much is that? How much is that? Hai să vedem. Dacă ne uităm aici 2 secunde. 2 secunde. Ia stai așa. Dacă am apăsat pe ce nu trebuia. Am apăsat pe ce nu trebuia. Imediat. Bun, așa. Bun, deci hai să ne uităm aici. Deci la final de 2024 avea 334 de miliarde în cash. Și cât e asta? El ne zice aici undeva la 38%. 38% aproximativ. Eu aproximez, mai ales în 2025, că probabil să duce spre 50% în cash în momentul de față. Ok, bun. Și acum, ce deține? Păi deține Apple aici, prezent 28% în Apple. Apple a picat și el. Dacă ne uităm American Express, a picat și el. Are 16% în American Express. Bank of America, a picat și Bank of America, 11%. Coca-Cola mai puțin, deoarece e companie. Chevron aici 643. Cam asta are. Deci, ceea ce vedem care undeva la 38%, eu cred că are un pic mai mult de 38% în zona de cash. Nu înseamnă că are bafe 100%. E în piață în continuare o bună parte din portofoliul lui. Că are ceva cash acum, că te uiți la că zici că are 334, da, dar compania lui are mai mult, are 880 de miliarde compania lui, dintre care 334 are în cash, ceea ce acum poate să-i dea ceva posibilitate să cumpere. Asta nu înseamnă neapărat că îi merge atât de bine, probabil a pierdut și el ceva miliarde. Bun. Mai departe, el are bani, noi nu avem. Daniel a zis că ce a crezut el. Da, întotdeauna am zis ce cred eu, dar am și executat anumite zone de sell, n-am doar cumpărat, am și vândut o parte ca să mai am și eu niște cash cum are Buffett, să pot să cumpăr și eu acum ETH când pică. Chiar dacă mi urcă prețul mediu, dacă am luat acum ETH, aveam 1500, acum un pic mai mult, nu e niciun fel de problemă. I believe, cum s-ar zice, I believe în Vitalik. I believe în Vitalik aici. Bun. Vitalik, dacă nu ține regiunea asta Vitalik, dacă ne uităm aici la VPVR, bine aici pe futures, putem să vedem că a venit la o zonă de interesantă pe partea de futures aici, unde îți vine point of control 1586-1600 aici. Dacă nu ține nivelurile astea de aici, ai șanse de zonele astea. Depinde foarte mult de bursa americană, cum se va deschide și vedem după. Bun. Mai departe. Bun, nu am plecat, stau doar în cripto. Văd Alfa Romeo 2022. În momentul ăsta nu faci bogății mai bogați și săraci mai săraci, pentru că deschizi o poartă pe ăștia cu bani să-și dubleze, tripleze veniturile dacă sunt în cash, cum are Buffett, da. Dar dacă nu, îți dai seama. Depinde foarte mult cum sunt ăia bogați poziționați. Dar da, ulterior ai dreptate. Cumva resetezi jocul și ăștia cumva
panichează piețele ca să cumpere, să zicem, cei care au capital în momentul ăla când piața pică, nu? Ce a făcut și Buffett în 2008, dacă mai țineți minte, și a salvat niște bănci atunci de la faliment și să nu se ducă tot sistemul financiar la zero. Atunci chiar eram foarte aproape ca sistemul financiar în caput la nivel planetar, că odată ce pica SUA, picau toate ca domino mai departe. Okay? Și atunci Buffett a salvat, dar desigur și-a luat foarte mulți bani, nu? După ce a salvat acele. Dar da, așa e. Pentru cei, să zicem, care au foarte mare capital, e ok, da? Pentru cei care, nu știu, sunt CEO de la nu știu ce companii, îți dai seama că ei vor suferi, nu atât de mult poate ca la pe care îl dai afară. Depinde, e la jumate. Cei mai, să zicem, decent acum ar fi Gen Z-ul, care din spate n-au niciun fel de grijă, n-au niciun fel de nimic, dar nici nu poate să aibă prea multe. Nu poate să aibă o casă, nu putem noi, milenialii, să avem casă, dacă e să o iei pe bune, la modul în care dacă n-ai capital nu poți să cumperi una, știi? Adică dacă n-ai capital și muncești de la 9 la 5, de unde să cumperi? Aia îți dai seama că n-au nicio șansă, niciodată. Și așa poate le dai ceva șanse, dar trebuie să o echilibrezi. Dacă nu o echilibrezi și lași lucrurile să ducă la vale, atunci vor suferi și ea mici de tot, ca întotdeauna. Bun. Mai departe, ce zice că îți plac momentele astea? Nu era frumos să vinzi partiția la plus 10x decât să nu fie minus 95%. Acum era, dacă te uiți în trecut. Dacă te uiți în trecut, toți putem fi genii. Dacă mă uit în trecut, aș fi vândut în decembrie jumătate din portofoliu. Nu cât am vândut, aș fi vândut mai mult dacă mă uit în trecut. Dar nu e o idee bună să faci comparația asta. Te uiți în trecut doar să vezi ce ai greșit. Bă, ce am greșit? Nu din perspectiva că n-ai văzut ce vine, că asta nu vedea aproape nimeni ce vine neapărat, nici investitor cu 50 de ani în spate în investiții, nu vedea la modul ăsta. Pur și simplu cumva să vezi dacă ai fi putut vinde mai mult, dacă ai fi avut acum mai mare nevoie de cash, dacă ești ok în momentul de față sau nu, sau ce ai fi putut face diferit. Nu să zici dacă s-ar întâmpla, dacă. Păi acum vezi deja în viitor, deja vezi ce s-a întâmplat, vezi de rezultatul. Ceea ce nu e bine, pentru că putea acum piața să fie mult mai sus și atunci ziceai, ce bine a fost, înțelegi? Adică e o prostie în final să te gândești la asta, în felul ăla. Și eu cred că e făcătură. Multe făcături, în general. Pe BTC, la 3 minute pare bear flag. Dacă ne uităm la 3 minute, murim cu toții, probabil. Nu cred că trebuie să ne uităm la 3 minute. Important e să dai zoom out acum pe grafice, și la bursă, și la cripto, și la toate. Dacă tu pe time frame-urile mici, nebunești. Okay? Bun. Hai să ne uităm aici un pic la asta. Să-mi spuneți dacă vreți să mai continuăm pe urmă. Deoarece e interesant să vedem ce zic oamenii ăștia. The world has changed. We have seen the market sell off. We have seen tariffs implemented that are the highest levels that we've seen going back 100 years. Does your thesis still hold? The yields on credit are still very healthy, and in fact, credit yields a little more now than it did 6 weeks ago when I wrote that memo. Then high yield bonds, for example, were yielding around 7.2. Today, they're close to 8. Which means they went down in price, producing a higher prospective return. Of course, the stock market is well down since then. I don't know, 15, 16, 17%. I haven't done the math yet, and it keeps moving. But, obviously, the state of the world, which equity prices depend on, is completely in flux and has been radically changed. Most investors think for the worse. That's why prices are down. The question, of course, is whether they're down too much, just right, or not enough. And almost. Ok, după cum vedeți, aveți subtitle aici, aveți subtitrare în zona asta de aici, deci puteți să vedeți și pe română, da? Ceea ce este excelent, ce zice domnul ăsta de aici. Deci e suficientă corecția, nu este suficientă, merge mai jos? Asta este întrebarea. Hai să dăm mai departe ce zice. Bun. Nobody can say. How do you start to even measure something like a potential paradigm shift, like the tariffs that were announced earlier this week? Well, first of all, of course, measure is the wrong word because that suggests some quantification, which is impossible. There's nothing to measure. But how do you gauge? How do you think about the changes? And, this is the biggest change in the environment that I've seen probably in my career.
We've gone from free trade or world trade and globalization to this system which implies significant restrictions on trade in every direction and a step toward isolation for the United States. I believe that the last 80 years since World War II have been the best economic period in the history of mankind, and one of the major reasons was the growth of trade. And I think that we have truly had a rising tide that lifted all boats, and trade was a big part of that. And everybody in the audience should understand the role of trade. Every country, for example, does some things better and worse. And worldwide welfare is maximized when every country does the things it does best and cheapest, and then sells them to the countries that need them, which do other things and sell them to other people. That's how trade works. And, well, I don't know if it's politically correct, but the good news is that the Italians make the pasta and the Swiss make the watches. But if we stop world trade and the Swiss have to make their own pasta and the Italians have to make their own watches, the world will probably be, well, maybe arguably people in both countries will be a little worse off. Face un punct excelent aici, adică elvețienii fac ceasuri, italienii fac paste. Dacă or să înceapă de acum încolo italienii să-și facă ceasuri, nu, și ăia să-și facă paste, nu, adică invers, cumva lucrurile ar putea fi mai nasoale până când învață aia să facă ce fac ceilalți. De asta e chestia de free trade, să zicem, din perspectiva asta, ceea ce e grozav și de asta a mers cel mai bine sistemul ăsta capitalist globalist, deoarece a avut toată chestia asta în spate în care ai putut să faci cât de cât free trade. Nu e chiar free și aici Donald Trump are, să zicem, o parte a lui că nu e chiar free, deoarece acum Donald Trump devine protecționist, adică încearcă să-și protejeze, să zicem, economia. Bun, hai să mergem mai departe, dar e foarte interesant ce zice domnul ăsta aici. Bun. That's what we're talking about here. And we should not underestimate the benefits that we've gotten from globalization. And among other things, there was a 25-year period, which I cited in one of my memos 10 years ago, in which the cost of durables in the U.S. went down by 40% in inflation-adjusted terms. That kept a lid on inflation here. It made goods available cheaply to all Americans. De asta inflația acum a fost sub control, nu? În Statele Unite, având în vedere că au printat atât de mulți bani. Ce făcea SUA? Printa, adăuga datoria, printa, dar prin acest free trade cumva scoteai, să zicem, inflația aia venită din printat de bani, nu? Care trebuia să se vadă, prin acest trade pe care luai de la mai ieftin și o duceai la tine în țară și o vindeai mai ieftin. Și atunci îți dai seama că inflația era la un nivel acceptabil față de dacă tu ai fi făcut asta la tine în țară, ok? Bun. If we don't have world trade, we don't have that benefit. And, you know, the tariffs are designed to encourage production at home. But who could imagine that most things produced in the United States will be as cheap as they are coming from abroad? In other words, things will cost more. If that's the case, does that mean that you see the inflationary regime as being something that is more persistent or reversal of what we saw, the disinflation of the globalization? Well, I think so. There were financial benefits from globalization, including keeping a lid on inflation. And, you know, if we hadn't bought our TV sets and appliances from abroad in that 25-year period at declining prices, what would inflation have been? And the answer is considerably more. Maybe not 2, but maybe 3, 4, 5. And so, you know, tariffs are an increased cost. Somebody has to pay them. And, you know, most people think the consumer will pay them. There's some possibility that the importer or the exporter will pay them, or the government of the exporting country. But it's an increased cost, the proceeds from which will go to the government. And, you know, will society be better off as a result?
When you're measuring how to decide the risk and reward of given asset classes in this type of environment that could go in a multitude of different ways, how do you understand where there's value, what a return is that would justify a risk at a time when, potentially you could get 7, 8%, 9% with credit, with stocks that have delivered more than 10% for the past? Fiți foarte atent ce zice aici. Foarte atent. Întreabă asta că ai din bursa americană ai scos 80%, cum vezi situația în perioada viitoare, de unde mai scos valoare și toate cele. Fiți foarte atenți aici, deoarece e o zonă foarte importantă. Foarte, foarte importantă. Last number of decades, but going forward. I want to respond first to your last sentence. Stocks have delivered an average of 10% a year for the last 100 years, but not when the PE ratio was 19. And the PE ratio today is probably 19. The average return has been 16. So we can say that when the PE ratio averages 16, the return average is 10. But when the PE ratio is 19, my guess is, if you look at history, if you bought the S&P when the PE ratio was 19, historically you probably made, let's say, 1 to 6% a year or 2 to 7. Ok, ca să traduc mai pe termeni simpliști, în ultimii 100 de ani bursa americană a făcut 10% anual. Dar când PE ratio e la 19, la 16, dar când e la 19, de obicei ai perioade când îți dă un return de 3, de 5, de 6% pe o perioadă, un an, 2, 3, 4, 5, 6, tot așa. Pe termen lung, pe 100, dacă iei, poate să-ți dea 10, dar poate să-ți diminueze, cum a fost cazul, de exemplu, din 2000 până în 2008, până în 2013, în care n-ai avut, să zicem, o urcare atât de mare. Sau alte cazuri istorice în care n-ai mai avut, dar pe urmă ai avut perioade în care bursa americană a crescut enorm, cum a crescut acum. Din 2020 până în 2025 s-a dus la stele și ai văzut, desigur, toate companiile astea cu trilioane în capitalizare. Adică, cumva vrea să zică că poate la un moment dat return-urile nu vor mai fi atât de mari dacă îți pui banii în S&P 500 în următorii 5 ani sau în următorii 10 ani. Dar după 10 ani e posibil din nou să o ia la goană foarte, foarte puternic la un moment dat și să cumva să-ți diminueze perspectiva respectivă. Asta vreau să zică. Bun, mai departe. 7% a year, something like that, but certainly not 10. And so, what you pay matters, and the price of the S&P is elevated relative to historic levels, so you shouldn't expect historic returns. Whereas in credit, deci zice aici că prețul acțiunilor este elevat și este, și noi am mai vorbit despre asta, sunt niveluri extrem de mari, adică mă întreba lumea să cumpere Nvidia, să cumpere, și am zis, din punctul meu de vedere trebuiau cumpărate în 2022, acum mi se pare un pic prea târziu pentru a intra în zona respectivă. Acum vin la niște valori un pic mai ok, dar totuși încă n-ai probabil toată perioada aia de declin suficientă ca ulterior să poți să ai urcare și mai mare, adică din 3 trilioane să faci 10, doar ce e greu să faci din 30 dacă te raportezi la Nvidia, că raportezi la Tesla și la toate cele. Bun, mai departe. O să zic și lucruri bune spre finalul acestui interviu. Momentan a zis că nu. Asta ar putea fi de folos și pentru alte aseturi. Adică, ok, dacă bursa americană nu-ți mai face acel 10% în următorii 5-10 ani, ok? În ce te duci? Unde te duci pentru a scoate valoare? De unde mai scoți valoare în momentul ăla în care bursa americană nu-ți mai dă? Și atunci poți să ai cumva un shift al lichidității în diferite direcții. Acum nu știm dacă va fi în cripto, în Bitcoin sau în altceva, poate să fie în total alte direcții. Dar rămâne de văzut, vedem ce zice mai departe. Bun. one of your arguments is you can expect to get that return because the default risk isn't as great as some of the excess spreads and Right. what you're getting in all-in yields. Well, with credit is a newfangled word for fixed income, or which was a newfangled word for bonds. In 1978, I was moved at Citibank from the equities department to the bond department. Nobody talked about fixed income or credit. But with debt or bonds or fixed income or credit, what you see is what you get. You can read on the piece of paper what the promised return is, and then the only thing you have to wonder about is, will I get it
That is to say, will the issuer default or will they keep their promises? And by the way, they promise you interest, they promise you to pay your money back at the end, and if they don't keep the promise, they lose the company. So they have a lot of incentives to pay. I've been in non-investment grade credit for 47 years, and in our experience, roughly 99% of our issuers have paid as promised. You've thrived during your 5-decade career, almost 5-decade career, during times of dislocation. Is this a time of dislocation to play or not to? Întrebare excelentă. Ai trăit 50 de ani de piețe financiare, e un moment de dislocare, momentul de față, adică un moment dificil, un moment de capitulare, un moment în care vrei să-l joci. Ia vedem ce zice domnul ăsta. Well, it's a time of dislocation. Everybody has to judge for themselves whether the reduction in asset prices so far is right, inadequate, or excessive. If it's excessive, you should jump in with both feet. If it's inadequate, you should wait until things adjust further. And it's impossible to make that judgment qualitatively. You used the word measure before. I pushed back a little bit. There's no place you can look. There's no analysis you can do to determine whether today's asset prices are right for the environment ahead. Now, there never is. Adică că nu există nimic la care să te uiți în momentul de față în care să decizi dacă prețul e prea sus, prea jos sau potrivit pentru a urca, pentru a cumpăra, nu? Asta a zis domnul ăsta de aici, dar a mai zis ceva, hai să vedem mai departe. It's always conjecture, it's always guesswork. A mai zis că niciodată nu e, adică niciodată nu-i momentul, adică nu știi, mereu e pe probabilități. Fix asta ce vrea să zică. Mereu e pe probabilități. Dacă. N-ai cum să știi. That's in theory why the greatest investors are great, because they make those judgments better than most people. De asta investitorii mari sunt investitori mari, deoarece au deciziile cele mai grele, momente cele mai grele și decizii care pe termen lung, când le aduni, sunt mai bune. Sunt în peste 50% din cazuri mai bune decât a celorlalți. Bun, mai departe. It's excessively hard today because today we have no idea what the future is going to be. Normally we think we know what's going to happen in the future. We normally assume the future will look mostly like the past. We extrapolate. And usually it works because the world doesn't change that much. But the world economy and the world order beyond economy, meaning geopolitics and international relationships, has been shook up like a snow globe by the events of the last days, and nobody knows what it's going to look like. Nobody knows. I dare say, if you tell me that what our rules will be 6 months from now, I'll bet you're wrong. This is in flux. And if you think it's in flux, then by definition, you don't know what the future holds. And then even if you know what our country is going to do, and it's going to be that way 6 months from now, we don't know what other countries are going to do, what the ramifications will be. And so, I always inveigh against forecasting. I don't believe in macro forecasting, my own or other people's. And we know much less today than usual. Now, people who like to run their lives according to forecasts, they say, well, this is going to happen in the future, so I'm going to do this, and this is going to happen in the future, so I'm going to do that. What you really need, if you like to work with forecasts, is you need two things. Not just a forecast. You need the forecast, but you need an estimate of the probability that your forecast is correct. And today, whatever your forecast... Hai că dacă vrei să faci un forecast, trebuie să știi probabilitatea cu care ești în față sau în spate, sau dacă e corect sau nu. Iar în ziua de azi, în momentul de față, probabilitatea ta
e foarte puțin să fie cea adevărată, având în vedere unde ne aflăm, având în vedere un moment în care e istoric din perspectiva acestor tarife, în care orice idee, să zicem, mai putea să o ai tu, ar putea fi în final cea, să zicem, corectă, dar probabilitatea ei este mult mai mică. E ca și cum tranzacționezi, da? Când vorbește Jerome Powell, fie urcă, scade volatilitatea, exact și aici. Adică e greu de aproximat direcția în momentul de față. Foarte, foarte complicat. Forecast may be, you have to say the probability that I'm right is lower than ever because the probability that we know what the future is going to look like is lower than ever. And that's how I feel. Is this a time to be fearful or greedy? You know, what you have to say, Bloomberg's offices, you have to think in terms of your neighbor. The department store. Bloomingdale's. Bloomingdale's. Bloomingdale's just put everything on sale. Prices have come down for the S&P 8% in the last 2 days and much more in the last 6 weeks. It's on sale. That should encourage people to think about buying. Ați auzit ce a zis? A zis că dacă vezi reducere când te duci la cumpărături, n-ai vrea și tu să cumperi? Asta zic. Ba da, fix asta e o reducere în piețe în momentul de față. Și ai vrea să cumperi. Hai să de mai departe. Will they go down further? Vor coborî prețurile mai jos? Ia să vedem ce zice mai departe. Asta e întrebarea lui, pentru el. Nobody knows. Nimeni nu știe dacă vor coborî prețurile mai jos. Are the prices fair? Nobody knows. But everybody runs from the market when prices go down because they think it connotes risk. It's just stuff going on sale. Toată lumea fuge din piață în momentul când crede că este riscant și este risc. Dar în final ce se întâmplă este doar o reducere. Mai departe. And of course it takes well, I was going to say a pro, but it takes a prescient pro, of which there aren't many, to know whether, as I keep saying, the discounts are adequate or appropriate. But certainly you have to look, and it doesn't make any sense to say, just a minute, I did X, Y, Z when the price was 100. Today the price is 90, so I'm going to boycott it. That doesn't make any sense on its face. You have to take a hard look. Do you still think that the U.S. is the best? A zis aici, am văzut că prețul era 100 și am cumpărat și acum este 90 și nu mai îmi place. Exact ce v-am zis eu. Mă, când ETH e la 4000 și acum e 1700. Dacă nu-ți place, nu o ține, tată. Nu o ține, vă zic sincer, din tot sufletul. Deci dacă tu ai cumpărat ETH la 3000, hai să o luăm la 3000, la 3000, la 2500, la 4000 și acum este 1600 și nu-ți mai place, vind-o. Nu este pentru tine, n-ai înțeles-o, nu trebuia să o deții de la început. Deloc, ok? Fix asta a zis băiatul ăsta aici. Bun, mai departe. Best place to invest? I think it's probably still the best place, but it's less best than it used to be, because I think that if you think about the things that made it the best place, one of them was the rule of law. That may be less the fact today. One of them was the predictability of outcomes. That may be less today. One of them was the worst thing about investing in the United States for many years has been our fiscal situation, our deficits and debts. And the U.S. has behaved like somebody who has a golden credit card where there's no credit limit and the bill never comes. So, of course, you can spend more than you make. And if somebody has a golden credit card, well, what would you do? Well, you might buy a nice car, but what the hell? You might as well buy all the cars because the bill's not going to come. And that's the way we've behaved.
And that's the way Washington has spent money. But can the events of the recent days change that? Can they cause there to be a credit limit? Can they cause a bill to be presented at some point in time? And if the answer to either or both of those questions is yes, that's a real risk. If people don't like the dollar, don't like investing in the United States, don't want to hold an unlimited number of treasuries, if we just make people mad and say the U.S. is still a great credit, but I don't want to hold their debts because look how they're treating me, the fiscal situation will be very complicated. Howard Marks, we have to leave it there. That was Oaktree Capital co-chairman Howard Marks. Thank you so much. Back to you. Foarte bun interviul, puteți vedea dacă scrieți Bloomberg, fix așa, Oaktree, Howard Marks on credit yields, Trump's tariffs, foarte, foarte bun. Aici multe de învățat. Cu te plângi mai mult, să zicem așa, cu cât nu ai un plan, nu o să-ți faci un plan, nu o să înțelegi piețele niciodată și asta o să se repete la infinit. Dacă crezi că ce s-a întâmplat acum e rău, o să ți se întâmple la infinit. Sunt două opțiuni, fie renunți, fie, dacă nu renunți și n-ai învățat nimic, o să ți se repete din nou. Pune mâna, învață, nu mai plânge, că ai băgat 50.000 și acum mai ai 20.000 sau băgat 50.000 și acum mai ai 8.000. De ce? De ce? Și în ce? Și acum dacă ai băgat, să zicem, și tu te uiți doar la bani, deci tu ai băgat 50.000 și acum te uiți că mai ai 8. Din nou, este o greșeală. Te uiți, bă, ce am acumulat? Ce am acumulat? Hai să vedem. Am luat ETH, am luat Bitcoin, am luat sau am luat cele mai altcoin-uri speculative din lume, vreodată văzute și acum vreau să scap de ele și nu cred că se vor mai întoarce niciodată. Care din ele? Ce s-a întâmplat? Analizează ce s-a întâmplat. Ai băgat 50.000 și acum zici că mai ai 8? Înseamnă că riscul tău n-are nicio treabă cu ce ai investit tu. Niciodată. Niciodată. Dacă o să o mai repezi pe asta odată, probabil nu. De acum încolo să te gândești, bă, fie nu mai investesc deloc, fie dacă se întoarce la 30.000 vând și plec și nu mă mai interesează, fie zici, ok, bă, am luat ETH la 3.000, acum e 1.500. De ce am băgat 50.000 când puteam să bag 5 la început? Sau 10.000? Greed. Sunt greedy. De ce n-am avut și eu niște cash pe margine? Greed. Sunt greedy. Am vrut să bag tot, că dublez, că triplez, că truplez. Nu contează ce idee ai avut, dar a fost o idee greșită de la început, pentru că n-ai înțeles în ce investești în mare parte. Pentru că în momentul când piața scade, o să zici, mamă, fix asta, am băgat 50.000, mai am 8. În loc să zici, bă, am 10 ETH, ok, și acum pot să mai fac 10. E diferență de mindset, ok? În ceea ce privește cum investești, la ce te uiți. De asta, nu te uiți la capital, te uiți la procentajele din portofoliu, te uiți la acumulări, fie că vorbim de acțiuni, fie că vorbim de cripto, fie că vorbești de orice vrei tu să investești. Că dacă tu cumperi acum ceva la 10.000 și pe urmă vezi 5, zici, mamă, păi eu am cumpărat să crească. Nu neapărat. Dacă crezi în chestia aia respectivă, mai adaugi pe parcurs. Ai răbdare, cum a zis băiatul ăsta. Ai răbdare. Când piața pică, mulți se panichează. Nu vor să mai cumpere, nu vor să mai continuă. Cad în cap. Pe urmă se ridică, văd că și-a ridicat portofoliul. Vând și pleacă. Se duc mai departe. Nu-i mai interesează. Sau, mamă, am făcut acum să la break-even, vând și plec. Păi de ce să vin și pleci? De ce ai venit inițial? Pentru ce ai venit inițial dacă acum ai ajuns la break-even și pleci? Pentru ce? A? Ok, nu e niciun fel de problemă. Bă, zici că nu e pentru tine? Înțeleg. Poți să pleci. Nu e niciun fel de problemă. Dar peste 5 ani, 6 ani de zile, posibil să fie lucrurile diferite și să vezi lucrurile diferit. În momentul ăla să zici, bă, mai bine nu plecam. Mai bine nu plecam. Întreabă-i pe aia din 2018 care ziceau mai bine nu plecam. Întreabă-i pe aia din 2020 care ziceau mai bine nu plecam. Întreabă-i pe aia din 2022 care ziceau mai bine nu plecam. Sau pe aia din 2008 care ziceau mai bine nu plecam. Sau pe aia din 1990 sau aia din 2000 sau. Mai bine nu plecam. Și îmi făceam un plan și continuam mai departe. Dar de data asta poate mai diferit. Ok? Bun. Bun. Vorbești de parcă lumea a investit de anul ăsta, nu din 2021 încoace.
în bursa americană sau în investiții în general, tu investești pe 5 ani plus. Și investești în ce crezi. Nu investești în ce nu crezi și nu știi și nu cunoști și investești fără creier. Ok? Poți să investești. Când investești, tu investești pe termen lung. De ce te impactează pe tine că mai durează un an, că mai durează 2, că mai durează 3? Dacă părinții tăi investeau, trebuia să aștepte 25 de ani ca să facă bani. Dacă investeau în bursa americană și nu în companii individuale, care erau foarte greu de văzut. 25, 30, 35, 40 de ani. Tu după 3 ani zici, 3 ani de zile am investit și acum ați pe minus. Ok, 3 ani de zile. Este enorm de mult. Și eu oricum, eu investesc din 2015 și nu m-am plâns în 2018, mamă ce mi-a picat portofoliu, că s-a dus toate, să ceau toate la zero, și la cripto, și unele la acțiuni, și m-am ridicat, mi-am făcut planul mai departe, am așteptat încă 3 ani, n-a fost 2018 și a fost 2018, primăvara s-a întâmplat să pice piața și imediat în toamnă și-a revenit și am fost erou. Au trecut 3 ani de zile până când piața și-a revenit, până în momentul ăla. Și în momentul ăla, n-am renunțat. În momentul ăla, când toată lumea a vrut să renunțe, și au fost mulți prieteni care au renunțat, cunoștințe care au renunțat, pentru că e greu. Pentru că e greu, te doare. Durerea când o vezi, nu vrei. Îmbrățișează durerea. Zici, aia e, doare, merge mai departe. Vedem cât doare. Și aici face diferența în final dacă în 3 ani de acum încolo ajungi undeva sau nu. Bun. Bun. Mai departe. Mai departe. Nu m-a obligat nimeni să cumpăr, dar Daniel Mihai ne-a influențat, spre exemplu, ai un proiect bun la $2, vorbea de el acum. Depinde ce a zis. A zis băgați-vă toți banii în el, a zis băgați-vă 2% în el, băgați-vă 1% în el, cumpărați-l acum. Depinde ce a zis omul, nu m-am uitat să știu ce a zis. Bun. No pay, no gain. Exact. Vedem cine ajunge la linia de finish. Și când se ajunge la linia de finish, nici atunci omul nu este mulțumit, pentru că s-ar fi putut mai mult. Bun. Mai departe. Vine și plus. Logic că vine și plus, dar până atunci trebuie să te tărești pe burtă până la plus. Că plusul nu vine așa peste noapte. De exemplu, Aergo e pe plus azi. E undeva la plus 44% din bottom. Bun. Tia Uge urât. Ia să vedem. Pe unde mai e Tia? Pe unde mai este Tia? Pe unde mai este Tia? 2.38. Ok, vine la zona asta de aici. O să mai cumpăr dacă vine în regiunea asta la 2.182. Dacă nu. Dacă ține bottom-ul ăsta și de aici pleacă. Hai să vă dau un exemplu. Arweave. De aici îți dai seama, la Arweave s-a întors în regiunile astea de aici, dar aici, în 2023, în momentul când Arweave a picat de la 80 până în zona asta de aici, eu mai aveam un buy. Aici, în 2.7, cine și amintește. Și nu l-am mai atins. Bine, am cumpărat 6, am cumpărat regiunea asta de aici, 6, 7, 5. Range-ul astea de aici pentru Arweave. A atins, mai aveam aici un buy care mi-ar fi crescut destul de mult poziția în ceea ce privește Arweave și aici aș fi retras mai mult capital odată ce a urcat în regiunea asta de aici. Dar n-am mai atins-o. Asta e, nu e niciun fel de problemă. Dar după cum vezi, orice are reversare, poate să aibă o reversare de genul ăsta, venite de nicăieri. Dacă te uitai la graficul ăsta aici, în 2023, te uitai la Arweave și uite, facem un bar reply aici. Și era aici, nu știu, aici, hai să zicem că era aici. Mai credeai că își revine? Ți-l las aici și-l vezi. Adelin interesează doar e-gold. E-gold este o chestie super speculativă, dar ne uităm imediat unde ar putea fi niște idei. Adică la e-gold, dacă tu ai un risc scăzut, n-ai ce căuta cu peste 5% din portofoliu. Aici chiar poate un pic mai puțin în el. Bun. Deci aici îți dai seama. A cumpărat toată lumea, nu? Toată lumea a cumpărat aici nivelurile astea pentru Arweave. Înainte să facă asta. Îți dai seama că nu. Pentru că era destul de dificil. Dar ulterior, după ce a făcut aici, s-a dus minus 98% sau când naiba a picat. De aici. A picat 95%. Arată cât de cât ca Tia. Tia în ăsta, de exemplu, nici măcar nu s-a oprit aici. Credeai că își mai revine ăsta vreodată? Nici măcar nu s-a oprit aici, în 7, unde era din 7 s-a dus în 3. Cumva ca să te facă să vomiți aici. Nu crezi că n-au cumpărat mulți aici? Adică, da, îți dai seama.
Îți dai seama. Da, îți dai seama, ai nevoie de cumva ca piața să se poarte diferit față de cum s-a purtat până acum ca să vezi un reversal de genul ăsta. Da, se poate și multe vor avea reversalul de genul ăsta, cum a avut Arweave de aici, de când s-a listat în 2021, s-a dus la 87 și pe urmă a picat în cap. S-a dus înapoi la 3, de la 87 s-a dus la 3 aici. Și pot să dau mai multe exemple de genul ăsta, nu e doar unul singur. Asta că n-a durat imediat, de aici l-a cumpărat în 2021, dar abia în 2024 ăsta începea să urce. Dacă ne referim la TIA, dacă ne referim la același lucru ca TIA aici, asta nu înseamnă că TIA ar face fix același lucru. Adică nu înseamnă neapărat asta. TIA USD. Dar e o probabilitate. Bunicică. Bun. Stai 2 secunde. Că s-a dereglat graficul. Bun. Facem analiză pe Nvidia. Ne uităm și la Nvidia. Ne uităm și la Nvidia imediat. Bun. Dacă facem o analiză, seamănă foarte mult cu Arweave. S-a dus din 6 în 550. Stai mă, că ăsta e gold. TIA. TIA. Bun. Putem să vedem s-a dus din 2 până în undeva în 21 și acum corectează. S-a dus și sub regiunea asta de aici, dacă mai țineți minte. Asta a fost deschiderea pentru TIA, 1.84. Dacă țineți minte, Arweave s-a dus sub, adică s-a dus până aici, adică s-a dus din 2, s-a dus undeva spre 1 și ceva s-ar duce, dacă ar fi, înainte să facă asta. Ok? Arweave după. Din range-urile astea superioare. Bine, Arweave a picat și mai mult decât TIA. TIA, ia să vedem cât a picat. De aici, 88%. Arweave cât a picat? Ia. De aici, dacă ne uităm din topul ăsta până aici, 96%. N-a ajuns încă acolo. Dacă ar fi să extrapolăm, deci noi, poate oamenii n-au uitat sau nu știu ce s-a întâmplat în ciclurile precedente în ceea ce privește cripto și câtă durere a fost atunci. Dar mi-a plăcut enorm și îmi place și acum. Înseamnă că există o oportunitate. Un minus 98% ar duce-o pe asta la 30 de cenți. Asta nu înseamnă că se va duce atât de mult, având în vedere că n-a urcat atât de mult. Adică nu poți să extrapolezi 1 la 1. Poate să termine aici la 1.8, poate să termine chiar aici în 2, adică se poate până când își face un reversal inevitabil la un moment dat pentru TIA. Da, vedem unde. Momentan ai zone de capitulare, ușor încep să crească aici în ceea ce privește TIA. Da, nu e un joc ușor, mai ales cei cu stomac, care n-au stomac, mai ales pentru cripto. Vor dar gain-urile, dar pentru durere nu rămân. Pentru durere vin și înjură la durere. La durere înjură, la creștere te pupă, nu e problemă, dar asta, după cum ați văzut, nu am banat pe nimeni, pentru ca să vedeți. Eu am mai trecut până asta, nu e niciun șoc pentru mine, numai ca să vedeți ulterior, când lucrurile își revin, să vedeți ulterior lucrurile. Bun. Practic nu zici nimic dacă nu scade, crește sau stă, zice domnul Sebastian. Domnule Sebastian, nu știu dacă ești nou sau nu, mereu am avut un take. Fie că el s-a întâmplat, fie că nu. Și mereu am zis dacă s-a întâmplat sau nu. Adică dacă am greșit sau nu. Dar mereu am avut un take. Nu știu dacă ești nou aici sau nu, dar pot să zic că cei de pe chat. Mereu am avut o poziție. Eu nu vin aici să zic, bă, crește sau scade. Eu am o idee, merg pe ea mai departe, fie sunt că merg în sus, fie sunt că merg în jos. Ok? Imediat trecem la analize. Aici era doar un exemplu, ok? Nu era o analiză. La analiză ajungem imediat. Ai puțină răbdare. Bun. Peste 3 luni o să vrem să dăm timpul înapoi să luăm ETH la 1600. Sau să vinzi la 1600, cum a zis domnul ăla de acolo. Depinde foarte mult cum vezi tu zona de... cum e pentru tine, știi? Pentru unii aici e oportunitate, pentru unii aici e oportunitate. În 1300-1200, pentru unii aici e oportunitate. Depinde cum vezi zona de oportunitate, ok? În ceea ce privește ETH. Dar să-ți bagi toți banii, de exemplu, aici pe ETH, nu e o idee bună. Sau dacă ți-i bagi, înseamnă că trebuie să ai un risc foarte, foarte elevat, mare, să zicem așa. Dacă ăștia toți banii tăi ai 50.000 și bagi aici, e ca și cum bagi la casino. Poate să ducă în 1300 sau poate de aici să facă bottom în regiunea asta, să ai noroc. Dar ăla este noroc. Cum gândești, ok, vreau să construiesc o poziție. Care ar fi zona? Zona asta. Construiesc o poziție aici. Acum dacă face bounce, reevaluez după. Nu înseamnă neapărat că trebuie să mă arunc cu tot capitalul odată la o singură intrare, că așa trebuie. Mie îmi place asta, vreau să o țin pe următorii 3 ani, 5 ani, 10 ani, whatever, îmi pun niște zone unde aș vrea să le iau. Ușor, ca să nu mă panichez, să rămân fără capital și nu știu ce. Nu pleacă nicăieri, după cum ați observat, nu pleacă. A întors-o înapoi Trump în momentul de față, de aici a întors-o, de la 4.000 a întors-o aici. Azi Eric Trump era foarte bine de cumpărat ETH aici, nu? Când era 3.000 și ceva.
Cumpărăm ETH cel mai bun moment. Când s-a dus, nu știu, 3.000 și ceva. De aici, de când a zis Eric Trump că e cel mai bun moment de cumpărat, e bine, a mai picat 48%. Ce faci acum? Astăzi, dacă nu mai ai deloc. Bun. Mai departe. Da, după cum vedeți acum, toată lumea iese din boscheți, mai ales urșii. Erau urși care au stat la hibernare o lungă perioadă în care Bitcoin a urcat, a făcut 100.000, alea urcau. Bă, și așteptau la hibernare să zică, mă, v-am zis eu că pică piață. N-ai zis și în 2019, și în 2020, și în 2021, și în 2022, și în 2023. La un moment dat, vezi, până și Kiyosaki acum a venit și a zis, v-am zis eu că pică piața. Bine, mă, Kiyosaki, că strigi din 1900 toamna că pică piața. Lasă-ne, tată, lasă-ne. Nu suport oamenii care zic, bă, v-am zis eu că așa s-a întâmplat, sau eu v-am zis exact, eu știu exact. Băi, nu-i suport pe aia și din punctul meu de vedere n-ai ce învăța de la persoanele alea, mai ales persoane care zic că n-au greșit niciodată în viață. Persoanele alea, îți dai seama, n-au greșit niciodată și induc ideea că n-au greșit niciodată și problema e că în momentul când greșesc, atunci, m-a greșit, ce-a făcut? Eu v-am zis, am mai greșit și în trecut, voi mai greși, dar am avut și dreptate, o lungă perioadă. Se balansează una cu alta, în final vezi unde tragi linie, asta e important. Bun. Bun. În realitate trebuie să nu ai emoții de-astea că îmi place aia sau cealaltă, contează în ce am încredere mare. Păi da, ce-am zis, emoția o dai la o parte. Emoția, câte live-uri am avut aici? Ia-le la rând pe toate. Emoția, riscul, nimeni n-aude asta. Emoția, riscul personal pe care poți să ți-l asumi și dacă poți să ți-l asumi, asta nu le aude nimeni, le aude doar pe alea. Merg în sus, fac bani, fac Lambo, fac numai pe alea. Dar pe alea de risc, de timp, adică timp, trebuie să dai timp unei investiții, trebuie să dai timp, spațiu de manevră, trebuie să o iei ușor, să nu spargi toți banii odată pe asta. Bun, mai departe. Bun, stați cu minți și nu mai cumpărați. Uite, o fantomă știe, protejați-vă un pic că altfel rămâneți fără cash ca mine. O fantomă, dacă tu ai suferit, nu înseamnă că noi trebuie să facem ca tine. Sau dacă ție ți-a reușit, nu trebuie că noi să facem ca tine. Nu trebuie. Fiecare își vede riscul, fiecare își asumă. Dacă unul e pe 80% cash, ce face? Nu cumpăr acum, că îi zici tu pe ceață nu cumpere. Sau dacă are 50% sau ca mine, băi, eu mai am avut 20%. Ce fac? Te ascult să nu cumpăr în momentul de față când piața pică și e în corecție și toată lumea vrea să vândă, să scape pe unde mai poate? Păi acolo e cel mai bun moment în care eu vreau să fiu. Asta zic eu. Tu poate vrei să faci altceva. Bun. Se bucură FIRE. Nu cred că se bucură FIRE. Bitcoin în continuare sub prețul lui în care a făcut mișto de Bitcoin. Deci, nu știu dacă poate să bucure încă. Acum, dacă se duce Bitcoin la 5.000, se poate bucura. Atunci, îți dai seama. Eu sunt 5% cash. Uite, Constantin Tudor 5% cash. Nu? Pentru el e bucurie acum. Cum e și la Buffett bucurie acum. Zici tu să nu cumpere când e 50% cash. Bun. Bun. Mai departe. Ți-am dat hide? Să știi că nu dau hide. Twitter per se îți dă hide, mai ales dacă lași comentarii multiple. Twitter îți dă hide, dacă nu știai. Îți dă hide. Dacă el observă, dacă el observă, poate te-a luat ca bot. Pe mult se poate. Te ia ca bot. Și îți dă hide la comentariul respectiv. Nu dau hide. Crezi că am timp să stau, să dau? Da, unde, mă? Am făcut ultra profit din cripto, gen 200.000 euro din 2023 ianuarie, acum am 19 ani, m-am lăsat luna asta de tras și mai am 2 Solana, zice aici Sergiu. Să sune Trump pe Jerry odată. Ce părere ai, poate opri quantitating în mai? Depinde pe unde sunt piețele, vedem ce se întâmplă mâine la deschidere, dacă lucrurile continuă așa până pe 7 mai, va tăia în mai, că n-are ce să facă. Hai să ne uităm la probabilitățile de tăiere pe CME. Aici, imediat. Ați văzut la cât a ajuns Fierengri? Da, pe acțiuni sau pe cripto. Probabilitatea e de 30%, era chiar 40% la un moment dat aici, dar după ce Jerome Powell a zis că nu vrea să taie, a mai picat. Totuși, probabilitatea era la 10% doar acum o săptămână. Acum e 30%. Cumva piața nu știe momentan dacă Jerome Powell a zis acolo ce a zis și dacă îl crede neapărat pentru tăierea din mai sau nu. Totuși, probabilitatea cresc aici pentru a tăia. Totuși ai 70% pentru a nu tăia momentan, având în vedere discursul lui Jerome Powell. Vedem ce se mai întâmplă săptămâna viitoare și ce știri mai vin. Dacă mai vin ceva știri
True Inflation 22. Da, True Inflation este în scădere și știe și asta. Știe și asta. Bun, știe și asta Jerome Powell, nu e niciun fel de problemă. Bun. Bucații cumpără masiv BTC, uitați-vă on-chain. Nu știu dacă cumpără neapărat masiv BTC, dar BTC oricum s-a mai cizelat față de ciclurile precedente în care pica foarte, foarte mult pe corecții de genul ăsta. Acum totuși ține 79.000. Vedem pentru cât timp aici, dar cumva s-a mai cizelat față de zonele astea, de aici, față de zonele astea, cel puțin momentan. E un pic mai mult spre zona de store of value și asta ne zicea și dacă mergem aici rapid. Dacă mergem aici rapid, bun. Unde era? Unde era? Besant. Unde era, mă, Besant? Imediat. Îl caut și vă arăt. Uite-l aici. It was unclear whether we were going to exempt gold from tariffs, which I believe we have. So there was a big move out of vaults in Switzerland, out of vaults in London to get it into New York. And look, that there are a lot of different stores of value over time. Bitcoin is becoming a store of value. Gold has historically been a store of value. I think what's interesting is where do we see the gold demand coming from? A huge amount is from China. Yes. Where, as I said, they're in the middle of an economic recession/depression. People don't trust the Chinese currency because they have capital controls. There are 1.4 billion Chinese. Bro, Adelin, să știi că nu interesează atât de multă lume pe e-gold, dar ne uităm, mai puțină răbdare. Crede-mă că nu interesează prea multă lume de e-gold. To get their money out and they won't let them, they will let them buy gold. So, ok, putem să vedem aici pe Besant care a zis că da, Bitcoin devine un fel de aur digital. La e-gold are zona asta, am analizat mai devreme zonele pe e-gold de aici. Bun. Are zona asta fix, unde aproape a testat, regiunea de 12,47 de aici. Asta e zona și apoi are 10,62 până în 10,4 aici, regiunea asta. Ok. Astea două zone. Și apoi, desigur, de unde a deschis în 2020, 6,23. Cam astea sunt și cam astea sunt probabilitățile. Din punctul meu de vedere ar putea găsi un subsol până în zona de 10 aici. Poate un mic wick sobre zona de 10, dar e foarte aproape de o capitulare. O capitulare stil Solana aici pentru e-gold. Unde aș mai vrea poate să adaug la poziții sub 10 dacă ar da. Sub 10 da, în rest nu cred, dar sub 10 da, aș mai lua. Dacă uităm la RSI, din nou îți vine aici foarte, foarte frumos nivelul de 2022, nivelul de 2022 din nou la nivelul ăsta în care era în bear, foarte agresiv, 2023 aici unde a fost bottom-ul, bun, iar 2024 iulie unde ai avut zona aia de incertitudine macroeconomică și acum din nou vin zona asta, o zonă macro de acumulare pentru asta. Acum nu știm dacă se mai întoarce spre all-time high, improbabil să mai facă all-time high, dar la un moment dat e o perioadă destul de bună să ai o reacție din zona asta de aici mai devreme sau mai târziu. Măcar spre point of control care e în 39,44, dar cine știe poate mai sus. Știi cum e, când prețul scade o perioadă lungă oamenii nu mai au încredere deloc și când urcă un pic cred că nu se va întâmpla un reversal de aici. Deoarece asta îți face piața, cumva te nenorocește psihologic ca să mai crezi orice și aici ne referim la orice grafic care arată de genul ăsta, nu înseamnă că este e-gold. La un moment dat reacțiile vin, deoarece foarte mulți oameni devin foarte, foarte bearish și atunci cumva market makerii pot acumula nivelurile astea foarte, foarte frumos și la un moment dat să poată da drumul la preț în zona superioară și n-ar mai avea de ce să zicem vândă sau shorteze acest gold, având în vedere că au extras totalitatea care putea să fie extras. Bun. 79,3 aici pentru Bitcoin, cumva s-a stabilizat în range-ul ăsta. Dacă asta e capitularea și ținem nivelul ăsta, ar fi excelent aici
pentru BTC, un fel de dublu subsol în range-ul ăsta de aici, apoi o reacție. Totul va depinde de bursa americană, dacă ăsta e subsolul aici sau nu pentru BTC. Dacă mâine bursa americană are o reacție foarte, foarte bullish, probabil vei vedea asta de la Bitcoin de aici. Dacă bursa americană corectează încă 3-5% mâine, probabil vei vedea asta de la BTC aici. Tot depinde de ce va deschide bursa mâine. La deschidere vedem și pe futures, o să fie interesant de văzut ce se întâmplă. Bun. Mai departe. Te rog frumos, niște rezistențe la ETH, rezistențe. Păi rezistențele sunt la 2000 acum, în fosta zonă de suport istorică. Dacă ne uităm, ETH BTC se duce la 0. ETH BTC la nivelurile din 2019, deci 2020-2019 ar fi aici, destul de apropiat. A mai fost aici în 2019 septembrie, dar bottom-ul a fost undeva aici în 2020, chiar și 2019, undeva în 0016. Cuțit în cădere spre deosebire de Bitcoin aici. Bun. În portofoliu am echilibrat 25% Bitcoin, 25% ETH aici. ETH performanță execrabilă pentru portofoliu, dacă e să o luăm așa. Bitcoin o performanță destul de bună, inclusiv Solana a avut o performanță destul de bună, dar aveam procentaj mai mic în Solana, la fel și în SUI, o reacție destul de bună pentru SUI. BNB-ul a ținut destul de bine. Pe unde e BNB? BNB USD, dacă ne uităm aici. BNB 556 pentru BNB, dacă ne uităm pe un daily ar fi nivelul de 505. Oricum ăsta a ținut extrem de bine pe toată durata asta, fie că a picat, fie că nu. Piața a ținut destul de bine, dar până și BNB e minus 6% astăzi. Important pentru BNB să ține nivelul ăsta de aici, undeva la 501,467, încă arată mult mai bine și decât ETH. De ce? Păi ETH cumva din nivelul ăsta din 2021 de aici le retestează, spre deosebire de BNB care ține aici, BNB-ul ține nivelurile astea foarte, foarte ridicate de aici din zona superioară. Mult mai strong și decât ETH aici și arată destul de bine. Bun, dominanța în continuare se duce la share, vreau să văd UST.D înainte de orice. Înainte de orice ajungem imediat. La rezistențele de la ETH ajungem 5,77, din nou un nivel foarte important aici. N-are ce căuta peste nivelul de 6,41, dar nici măcar a zice peste un 5,93. Din nou un nivel foarte important pentru UST.D, de rezistență, ceea ce este clar. Poți să vezi istoricul de aici, mai ales când a urcat peste 5,9. De asta cred, nu știu cât va ține mutarea asta în jos. Depinde foarte mult de bursă. Dacă bursa, și imediat ne uităm la S&P, dacă bursa face bounce mâine, probabil și cripto va face. Dacă bursa corectează mâine și face bounce de-abia marți, miercuri, ceea ce probabil se va întâmpla marți, miercuri vom vedea un bounce. Pe ceva știri, nu știu exact ce se va întâmpla, probabil știri vom vedea. Atunci da, ce ar mai putea să întâmple între timp? Hai să vedem aici pe S&P, de aici ai avea un 2%. E foarte probabil mâine să-ți testeze nivelul ăsta de aici înainte de bounce. Ce cred că se va întâmpla pe bursă? Fix asta, mâine un 2%, poate un week, dar ulterior cred că va închide în 2% corecție și ulterior va încerca asta de aici. Și asta probabil și va face și Bitcoin și piața de cripto același lucru, în aceeași direcție pe care o vedem aici cu S&P. Foarte, foarte aproape de un nivel de suport. E probabil mâine să vezi o încercare aici, să dai cumva din nou shorților posibilitatea și de-abia apoi să faci rocada de aici. Volumele de capitulare în ceea ce privește bursa, de când ai mai avut volumele astea pe S&P, ia să facem aici un daily de foarte multă vreme. De pe aici, de prin 2020, wow, hai să întâmplă un daily la volumele pe S&P tranzacționate, wow. Nici în 2020 pe daily n-ai avut așa ceva. De-abia 2016 mai vezi aici volume, 2016 pe zonele astea de aici, de capitulări, ai mai văzut așa ceva la nivel de volume. Dar da, astea sunt volume de capitulări aici, una, două, poate îți mai dă una mâine, dar e destul de aproape, doar ce asta chiar sunt volume de capitulări pe bursă. Dacă ne uităm pe weekly, să vedem volumele de capitulare aici de când ai mai văzut, din COVID. Ai mai avut aici un pic, aici era de pe martie 2023, la fel, când ai avut o corecție și imediat a venit un pump destul de mare aici în 2023, ai avut volumul ăsta, dar la nivel de sell, de-abia aici ai văzut sell-ul ăsta, de-abia în 2020, deci la nivel de volume panica este enormă, e la nivelul ăsta de aici din 2020, deci nu mai are mult bursa. Traducându-se asta la nivel de cripto, ar trebui marți cel mai probabil, dacă nu chiar mâine, să vezi aici un bounce și asta înseamnă că
dacă până mâine nu vezi zona asta că o pierde 77.000, e foarte improbabil să o mai piardă Bitcoin aici, deoarece bursa americană e foarte aproape de un bounce. Sau pariez că Bitcoin, cumva, dacă bursa americană face bounce, Bitcoin nu va face bounce aici, va continua corecția spre nivelurile astea de jos de capul lui, ceea ce nu cred că se va întâmpla. Bun, ne uităm și la altcoin-uri imediat individual, să vedem ce se mai întâmplă și ce mai mișcă. Dacă ne uităm aici un pic de bounce, dacă ne uităm la EMA-uri un pic, hai să ne uităm un pic să vedem ce n-au așa mare relevanță, n-are mare relevanță analiza tehnică în momentul de față, adică probabilitate, având în vedere că ai această situație de Black Swan. În situațiile Black Swan, analiza tehnică are mai puțină probabilitate, dar dacă te uiți aici, da, mai avea o probabilitate de continuare poate pe RSI până în direcția asta, dar nu mai e mult pe daily. Dacă ne uităm la weekly, RSI arată din ce în ce mai bearish, îți dă cumva probabilitatea că dacă nu faci bounce mâine să corectezi până aici RSI-ul, până în nivelurile astea de 33. Destul de jos, că ăsta ar fi următorul nivel, să zicem. Nivel nemai văzut din 2020 din COVID la nivel de RSI ar fi nivelul de 34. Deci mâine e destul de critic aici în materie de Bitcoin. Dacă ne uităm la suport pe EMA-uri, destul de clar unde vine în 76.000 din nou, vedem 55 EMA-uri, 76.000, oricum mai dau, cred că din range-ul ăsta de aici voi face un bounce. De cele mai multe ori, asta nu înseamnă că se va întâmpla mereu, dar probabilitatea e foarte mare, 55 EMA-uri ți-a dat bounce-uri mai mereu aici, când ai atins nivelul respectiv, înainte poate să tranzacționezi la zona de 100 EMA, care 100 EMA ar fi undeva la 64.000 aici. Clar că nu arată bine weekly-ul ăsta, că te uiți la închidere sub 80.000, destul de bearish aici pentru Bitcoin, dar așa arăta și săptămâna trecută și apoi ai avut din nou bounce aici undeva în 88.000. Clar, sellerii sunt în control, dacă te uiți pe daily, orice analiză tehnică, oricine ți-ar zice asta, având în vedere că ai avut week-ul ăsta aici, sellerii ți-au împins din nou prețul în regiunea asta de jos, totuși vine pe un Black Swan, nu vine neapărat de capul lui aici această incertitudine și această împingere a urșilor acestei candele spre nivelul ăsta de aici pentru BTC. Bun, worst case scenario 64-65, unde îți vine nivelul ăsta de aici de 100 EMA. Asta ar fi worst case în ceea ce privește Bitcoin pe această corecție probabilă de crash. Adică pentru crash ăsta ar fi, să zicem, cel mai worst case în primă fază, că ulterior poți testa chiar mai jos, gen 200, da, am mai făcut Bitcoin asta, inclusiv în COVID, a tranzacționat sub 200, nu e neapărat un șoc. Dar momentan, trendul intact, atâta timp cât ții 68, sub 68 poți să vorbești de bear market în ceea ce privește Bitcoin, momentan nu. Monthly-ul ăsta cum se poziționează, cu toate că mai avem, de-abia a început monthly-ul ăsta aici. Monthly foarte, foarte bine ar fi să închide peste 80.000. Dacă nu deschide poarta pentru regiunea de 68, se vede destul de clar. 67-68 unde vine 21 EMA, istoric, dacă vezi de aici. Odată ce ai închis sub nivelul ăsta, te-ai dus, uite aici, bam, ulterior te-ai dus foarte aproape de 21 EMA, ai urcat, iarăși ai testat 21 EMA și apoi te-ai dus direct în 55 pe weekly. Dacă ne uităm și în trecut similar, ai închis sub 9 EMA, ulterior ai testat 21, deci nu scapi de obicei. Ai testat 9 EMA, închis sub 9 EMA, te-ai dus în 21 imediat. EMA, care e linia asta de aici, okay? Ala ar fi următoarea zonă de suport. Asta e foarte, foarte, foarte important ca luna aprilie să închidă peste 80.000 în ceea ce privește BTC-ul. Bun. Chiar ceea ce pe Twitter, ce bine arată cripto, mergem în sus și am zis, să avem răbdare, că momentan ești prea bullish, având în vedere că n-a trecut weekendul în ceea ce privește Bitcoin. Aici sta bine la final de săptămână. Bun. Singura parte bună ar fi că azi e duminică. Mâine, de fapt, vom vedea adevărata mutare în ceea ce privește Bitcoin. Bun, la nivel de ETH, alerta este poziționată pentru încă un buy aici. La nivel de monthly ar mai fi costat din 1372. Vedem în noaptea asta ce se întâmplă. Ai 1, 2, 3, 4, 5 luni la rând ar fi. Ceva similar ai mai văzut doar aici în 2018, după cum se poate observa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 luni la rând. Adică dacă credeți că aici a fost ușor să cumpere ETH, vă păcăliți singuri. Și tot am cumpărat. Da, aici îți dai seama că majoritatea au făcut pe ei și nu cumpăra absolut nimeni nivelurile astea de aici, doar cei poate care aveau încredere sau îți dai seama că poziționam niște buy-uri, că nu mi-am vândut ca să cumpăr ETH aici, dar am cumpărat pe toată durata asta de corecție, am tot cumpărat aici ETH. A fost o perioadă ușoară? Nu, păi imaginați-vă aici, 8 luni, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, abia 8 luni ți-a dat un relief și a 9 din nou corecție înapoi în bottom și după ce ți-a făcut asta, ți-a mai corectat toată în bottom, adică nu sunt perioade ușoare, ETH a mai făcut asta, nu e nimic șocant în ceea
ce privește ETH, am mai făcut asta în 2018, aici, multe corecții, aici ai 1, 2, 3, 4, 5, aici ai avut 7 luni la rând. Asta ar însemna că, ar mai putea să-ți facă încă 2-3 candele dacă repetă exact 2008, dar improbabil să-ți repete exact zona asta de 2008 fără un relief, da, nu știu niciodată. Bun, aici la fel, ți-a pierdut 9-21 EMA, aici n-ai avut nici măcar 55, că erai prea aproape, 55 e linia verde, erai prea aproape. Acum îți vine la un suport la 100 EMA, de asta zic, nici asta nu e departe. Îți vine la suport la 100 EMA care de-abia a printat-o aici pe monthly, îți vine la 1417 momentan. Ești destul de aproape de un nivel foarte, foarte important de suport. Acum dacă te uiți la VPVR, ai suport în VPVR până în 1257, 1000 chiar aici. Sub 1000 nu mai ai niciun suport până în regiunea de 610. Okay? Până aici ai destul de mult suport la nivel de tranzacționare în ceea ce privește ETH. Hai să vedem în trecut Bitcoin cum a reacționat, dacă e cumva să ne uităm Bitcoin ETH în aceeași perspectivă. Da, când abia să printa 100 EMA-ul aici pe monthly, pe Coinbase 2015, putem să vedem că mult mai strong. Singura interacție în care a venit foarte aproape a fost aici 2022 de 100 EMA-ul care de-abia ți-o printase aici, dar hai să ne uităm pe BLX, ar fi mai interesant de văzut. Pe BLX, unde e, mă? Uite-l, aici. Da, putem să vedem că pe monthly aici, dacă observi, singura iterație în care ăsta ți-a atins 100 EMA a fost aici, la 16.000 și a fost bottom-ul. Interesant, nu? Destul de interesant. Știți cum s-a întâmplat știți cum s-a întâmplat altcoin season din 2021? Probabil nu știți, înainte de 2021, unde probabil ați intrat majoritatea dintre voi, a fost 2020. În 2020, în care nimeni nu mai spera vreodată că mai vine altcoin season vreodată în viață. Ada Cardano a luat minus 99% din top, 99% din top. Luase la un moment dat 80%, după ce am luat 80%, apoi am făcut 90%, după ce a luat 95%, a luat 98%, da? După cazul 2018, a mai luat. 2019 a avut o mică urcare, 2020 s-a întors sub nivelurile respective și nu mai spera absolut nimeni. În momentul când a urcat, nimeni nu mai spera. În momentul când Cardano s-a dus de la sub 2 cenți la 10, absolut nimeni. De ce s-a întâmplat momentul ăla de altcoin season? Pentru că ai avut printarea de bani, pentru că ai avut infuzie de capital, pentru că a fost ceva excelent și piețele tradiționale și era foarte mult capital. De asta s-a întâmplat. Dar îl spera cineva? Nu îl spera absolut nimeni. Imediat în 2021 să se întâmple sau chiar în 2022, când toată lumea credea că s-a terminat, adică era majoritatea care eram atunci în piață când s-a terminat. Și ce să vezi, a venit. Au început urcări ușoare, mulți au vândut prea devreme, am prieteni care au vândut foarte, foarte devreme pe urcările respective, deoarece nu mai credeau că se mai întâmplă absolut nimic cu ele. De exemplu, imaginează-ți că ai cumpărat TIA la $20 și s-a dus în 50-30 de cenți. Asta s-a întâmplat dacă e să extrapolezi, chiar mai jos. Și atunci TIA s-a dus înapoi în $1. Și atunci credeai că a început altcoin season. Nu, îți dai seama, mamă, s-a întors la $1. Dar după ce s-a întors la $1, s-a dus la 100 de dolari. Dar pe parcurs s-a vândut toată TIA sau toată Cardano. Până când a ajuns Cardano de la 2 cenți la $3, cât s-au ținut în 2 cenți în $3? Nu prea mulți. Istoria are tendințe de repetare. Vedem desigur dacă vom vedea un crash și vom vedea din nou infuzia de capital. Dar credeți-mă că în momentul când își va reveni piața, nu o să mai creadă absolut nimeni. Mai ales dacă mergem acum într-o capitulare. Bun. Mai departe. Mai departe, BLX. Eram pe BLX și am zis că singurul caz în care Bitcoin s-a atins linia albastră a fost aici, în 2022, în care, ce să vezi, a fost bottom aici pentru Bitcoin. Foarte interesant. La ETH foarte aproape și Bitcoin era la aici 15.000 ți-a făcut uicul ăsta aici în 15.620. Dacă era aici îți dai seama că hai să repetăm istoria. Cumva poate mulți dintre voi ați uitat-o, istoria în ceea ce privește cripto aici. Poate ați uitat și urșii de aici. Câți erau? Țineți minte? Regiunea asta? Na, mă, cumpăr asta. Puteai să cumperi asta? Zi tu, puteai să cumperi asta după ce a picat, zona asta s-a dus 16.000 aici, regiunea asta. Foarte greu, îți dai seama că aveai targeturi aici și erau urși foarte plini de ei, spunând că se va duce aici, în nivelul ăsta de 6.100, 3.900, 4.000, în nivelurile astea. Și ce să vezi, s-a întâmplat asta după.
După ce toată lumea a devenit extrem de bearish în bottom, aici s-a întâmplat asta, în ceea ce privește Bitcoin, de aici. A stat un pic, n-a fost, luna asta și-a și testat înapoi, adică n-a făcut nimic decât a stat sub 17.000, ceea ce probabil o să facă și ETH, ce îți găsește bottom, o să stea, și la un moment dat asta vrei să vezi. Vrei să vezi o candelă de genul ăsta pe ETH și imediat analizăm să vedem. Vrei să vezi o candelă de genul ăsta după ce vezi căderi de monthly nenumărat. Vrei să vezi o candelă de genul ăsta pe monthly, pe ETH, care de aici, desigur, din 16.000 ți-a adus foarte mulți tauri înapoi. Imediat, deoarece au ieșit banii de pe margine, imediat, toate ce ăsta a început să urce, de nicăieri, după ce picase extrem de mult. Și acum s-a dus în 29.000, aici urși taurii erau foarte plini de ei că merge mai sus și pe urmă s-a întâmplat și a mers de fapt mai jos în primă fază. Am retestat din nou regiunea asta și pe urmă ne-am dus mai sus, nu? Bun, hai să oprim asta și acum să ne întoarcem la ETH aici, rapid. 1611, îți dai seama că e foarte greu să cumpere așa ceva. Știm că e bottom-ul aici, bă, nimeni nu știe că e bottom-ul aici sau nu e bottom-ul aici. Asta nu înseamnă că trebuie să te oprească să cumperi dacă ăsta e planul tău. Doar ce e foarte aproape și ăsta de 100 EMA din nou, care vine la 100.1370. N-a atins-o cei drept momentan, încă e la nivelul respectiv pentru ETH. Ce vrei să vezi pentru ETH? La capitularea vine în range-ul ăsta de aici, vrei să vezi o candelă de monthly foarte agresivă la un moment dat. Cum ar putea arăta? Ar putea arăta un bottom 1500, 1300, rămâne de văzut. Nivelurile astea de aici, adică să mergi în nivelurile astea și apoi o candelă care să-ți închidă în 2000. O candelă care să-ți închidă aici. Și atunci îți dai seama că ai scoate de pe margine, cum ai scos și de la Bitcoin, același lucru. Și lumea ar privi-o așa. Ar privi-o în sfera asta, ar privi-o că ăsta este prima zonă de bottom aici în 2022, a doua zonă de bottom în 2025 la nivel de vreo 3 ani distanță, a doua zonă, minim în urcare în regiunea asta de aici și odată ce rea 2000, probabil mare parte din capital va dibui aici la nivel de ETH. Ăsta ar fi cazul bullish pentru ETH aici. Nu e ușor de cumpărat, niciodată nu este ușor de cumpărat. Niciodată când prețul pică nu este ușor de cumpărat și nu va fi niciodată. Etena. Bun, Etena am zis că nu mă grăbesc la Etena, imediat facem și super chat-urile aici. Ne uităm și la Solana dacă vreți să avem cumva o idee cât de ușor a fost să cumperi Solana. Desigur, în momentul când Solana pica, mulți înjurau, făceau, drăgeau. Mergem la zero, cripto este un scam, bla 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 bla. Cine a cumpărat Solana și a avut cojones să cumpere Solana nivelul ăla a fost erou. 1591 pentru ETH și a mai picat o dată de nicăieri, nu știu, cumva era la 1600, acum 1550. În 2 secunde, stai că imediat dăm înapoi pe ETH. Să vedem aici, vedem dacă intră și al doilea buy. Să duce, zici că nu mai are unde să pici. 1594 minus 11% aici, vine aproape de nivelul ăsta de 1540, 1590, pare că da. Probabil a avut Bitcoin o strănutare aici ceva. Da, a strănutat un pic BTC-ul. 70.000 nu e, stai. 78.009, probabil a strănutat un pic BTC-ul aici ceva, dar a strănutat din range-ul ăsta din nou de aici înapoi în bottom și de asta luptă mare, nu cred că dormim în noaptea asta. 1589 aici pentru ETH și 1591. Bun, deci am la Solana, o să primesc mesaj alertă dacă ajunge nivelul ăla. Deci am la Solana care să chinuie un pic la 107, probabil va pierde 107 noaptea asta după cum arată. Deci am la Solana la nivelul ăsta de capitulare aici. Vezi, Solana nu s-a oprit aici la 29, s-a dus aici în 8. Dacă ne uităm din top în bottom, a făcut minus 96%. Bun. A făcut minus 96% de aici, dar fiind în capitularea asta de aici în ceea ce privește Solana, putem să dăm un bar reply și să ne uităm de aici pe Solana. Ne uităm în primă fază aici. La nivelul ăsta, ai fi cumpărat? Ia, ai fi cumpărat aici sau... Da sau nu? Da sau nu? Ai fi cumpărat aici sau nu? Asta e întrebarea. Unde era targetul aici? Realist vorbind, unde era targetul? Era aici, în 4. 4 și atunci nu mai avea nimic. 4, 4, 6 până în 1. Asta era targetul. Ce a făcut? Hai să ne uităm ce a făcut aici, din nivelul ăsta.
Aici unde a fost totuși o capitulare destul de mare dacă te uiți pe weekly. Ai avut aici o capitulare și aici un pic volumul un pic mai mic. Dacă ne uităm. Bun, ia. Ce a făcut? Bun. De aici, din zona de o 10-8, 10-8, pe unele a fost chiar mai jos. Aici notăm pe Binance. Pe unele a fost chiar mai jos, decât țin o minte. S-a dus mai jos ulterior, stai așa. Stai că nu s-a terminat aici. Ai fi cumpărat nivelul ăsta și ai fi zis, oh, sunt safe, ia stai. Ia stai. Stai să ne uităm un pic pe weekly ce s-a întâmplat mai departe. Aici cumva s-a dus în regiunea de 7-8 și ți-a dat cumva senzația că se duce mai jos în nivelul ăsta. Dar ce să vezi? Ce să vezi să nu crezi? De fapt asta vrei. Dacă ai un bottom și pe ETH și pe restul săptămâna viitoare, asta vrei să vezi. Săptămâna viitoare vrei să vezi asta. Deci urmărim săptămâna viitoare ca șoimii aici în ceea ce privește toate, nu neapărat ETH. Toate. Le urmărim săptămâna viitoare, dacă vezi ceva de genul ăsta. În moment de capitulare cu un week în 8 și asta. Vezi că asta a venit tot la final de săptămână, dacă observi aici. Și apoi. Bun, sunt chestii de învățat din istorie. Dacă ne uităm aici la ETH, de ce arată pe verde? Arată la 1200, s-a stricat și TradingView. Uite cum arată TradingView. Eram eu aici trebuie să închid asta, că pare că TradingView ți le pune pe toate așa. Bun. Dacă ne uităm aici la ETH și extrapolăm un pic, vrei să vezi un week în regiunea asta până la final, cât mai e? Mai sunt 3 ore. În 3 ore vrei să vezi un week aici, săptămâna viitoare vrei să vezi verde. Vrei să vezi o candelă verde. Și atunci ne putem gândi la bottom, similar cum ai avut la Solana aici în 2022, când ai avut corecția respectivă pentru Solana, în care desigur aici era foarte greu de cumpărat. Dar asta vrei să vezi. Vrei să vezi un week la final de săptămână și asta. Și asta aici pentru a marca un subsol pentru ETH. Dar vedem unde bată. Momentan e cuțit în cădere aici. E cuțit în cădere. Da, cele mai mari șanse sunt în range-ul ăsta de aici. Până 1500, poate un pic sub 1500 în ceea ce privește ETH. Bun. EGLD 5. Ia să ne uităm dacă ține 10. 12 momentan. 12 vine și ăsta într-un punct aici pe point of control în 12.4, 12.7 nivelul ăsta. Același lucru vrei să vezi ca la ETH și reversal săptămâna viitoare. Vine, după cum arată, e foarte probabil să vină o candelă verde săptămâna viitoare. Probabil o dată cu bursa, probabil ce s-au gândit, dacă vine săptămâna viitoare o candelă verde, mai bine să facem corecție acum o dată cu bursa americană. N-a scăpat nici cripto. Nu a scăpat nici cripto. Bun, zic că o să mai adaug aici. Cuțit în cădere, îți dai seama, foarte complicat să cumpere așa ceva pe cuțit în cădere. Dar o să mai adaug, dacă îl văd în 4 în zile viitoare voi mai adăuga. Poate chiar în noaptea asta, uităm de la 83%. Știm foarte bine că poate mai mult. Se poate, la fel și Etena, că eram pe ea. Se poate. M-ar interesa 20-25, v-am mai zis. Momentan încă nu mă interesează. BIM. Aici m-ar interesa înapoi spre bottom. Momentan nici măcar n-a atins din o bottom. 0048, 0044 sau un pic sub regiunea respectivă. Sui prea sus momentan. Are de corectat aici. M-ar interesa sub 1.5, poate să-mi reau pozițiile de aici vândute. Dar ulterior asta ar fi cea mai bună mutare pentru Sui. Să pice sub $1. Să pice sub $1. Resetăm jocul pe Sui și ar fi excelent. Aici, la TIA sub 2. Aici, ăsta ar fi zona 1.9, 1.7, 1.8 și vedem după ce se întâmplă. Bun, mai departe, ETH 1589 pare că ține momentan un pic sub 1500. Aici, accelerarul 0.3 m-ar mai interesa, da, undeva spre 25-20 de cenți dacă ar fi să pice. Fetch am zis 30 de cenți, vine într-o zonă importantă aici, sub 30 de cenți Fetch, după ce iarăși a picat în cap, similar ca în cazurile precedente. Data asta, n-a fost diferit. Pare că bull marketul pe altcoin și altcoin season a fost diferit, cel puțin momentan, vedem până la final de an, dar corecția n-a fost diferită. Dacă ne uităm aici a făcut minus 95%, aici a făcut minus 68%, aici a făcut minus 98%, aici a făcut minus 79% din nivelurile astea, aici a făcut undeva la minus 80%, aici. Bun, și momentan ești într-un minus 87. Aici ai mai putea, dar nu ești departe nici de ăsta.
pentru o zonă. La nivel de volume sunt foarte mici momentan volumele aici, pe cât ai vrea poate mai multe, dar probabil și Tether, faptul că Tether nu mai e până Europa, face și de asta. Hyperliquid, Hype, da. Hype. Imediat mă uit și la super chat-uri, dar hai să ne uităm pe Hype, deoarece îl țin. Nu e, în continuare nu e sub 10. În continuare nu este sub 10 Hype aici, dacă ne uităm pe KuCoin. Da, 10-6. Între 10 și 6 ar fi interesant. X-ul rămâne aici în materie de Hyperliquid. Asta pare că a avut un moment de capitulare aici, nivelul ăsta. Aici pare că volumele sunt destul de slabe în zonele astea. Da, e nivel interesant pentru Hype aici. Nu, Solana 107. Solana vine la o zonă de bounce, dar na, deschis poarta pentru regiunea asta de 89, 80, rămâne de văzut nivelul respectiv. Teta 07, voi mai cumpăra doar dacă atinge din nou nivelurile astea de aici spre sub 0,6, 0,5 în materie de teta. Bun, ce mai e? Mai e ceva aici. Bun, hai să nu mă înjure lumea la super chat-uri. Imediat ne uităm. Bun. Ok. We've detected video on your stream belonging to someone else. Ce, s-a întrerupt la un moment dat sau ce? Your stream may be temporarily blocked. Se vede sau... nu știu. Ciudat, am primit de la YouTube un mesaj mai devreme. Warning. Nu știu. Confirmați că se vede sau aude, poate s-a blocat la un moment dat când ne uitam pe video respectiv, dar nu știu, nu trebuia să fie cu copyright de la Bloomberg, din câte știu. Bun, se vede. S-a întrerupt vreodată sau? Nu trebuia, nu știu, văd aici la YouTube că nu cred că s-a întrerupt. Poate ai văzut copyrighted content, da, dar nu, la Bloomberg de obicei nu e copyrighted la nivelul ăla, adică a fost puțin blocat, ok. Nu, strike nu ți iei pentru așa ceva. Bun. Nu s-a întrerupt deloc, nu? Sau s-a întrerupt la un moment dat. Bun. S-a întrerupt, da? Când s-a întrerupt? A fost întrebat foarte scurt. Ok, am înțeles, da. Bun, e bine că a revenit. Atunci. Probabil de la Bloomberg bun. S-a întrebat pentru un minut. Ok, am înțeles. Bun. Hai să vedem aici ce s-a întâmplat. Petrica N, welcome to new member. Eu sunt fericit că am fost mai mult în cash, alții se panichează în aceste momente, eu mă apuc de cumpărat. Bravo! Work hard, ai fost pe direcția bună dacă ai fost mai mult în cash. Acum e șansa ta, este șansa ta, momentul tău. Daniel, dă zoom out de la postarea de pe X, de la primul comentariu al meu, să mă dau mare la iubit că am apărut pe live. Uite, Aesthetic Doll, că ți-am citit comentariul, cred că e suficient. Bun. Nu mai dai hate în Trump, asta am zis-o. De ce să nu dăm hate dacă trebuie? Nu e hate, e pur și simplu analizăm faptul că a făcut lucrurile greșit din perspectiva mea. Acum istoria îl va judeca. Bun, mai departe, ce părere despre SEI? Hai să ne uităm un pic la SEI, să vedem pe unde e. Aici, SEI USD. SEI. Bun, păi SEI 0.14 ajunge nivelul ăla între 10 și 18, nivel de capitulare din nou. Dacă ne uităm din top, ai minus 85%, aici ar fi minus 90. Deci da, vine spre nivelul respectiv. Dacă ne uităm la singura problemă pe care o văd aici e că n-ai încă volumele de capitulare. Și asta mi se pare o problemă. Hai să uităm pe weekly poate. Ai avut aici nivel de capitulare, aici nu. Să fi fost ăsta ca la Solana, nivel de capitulare și acum cumva să fie ultima zonă cu un selling pressure mai redus până la reversal. Vedem săptămâna viitoare. Săptămâna viitoare o să fie de o importanță majoră în ceea ce privește piețele. Uite, la unii s-a întrerupt, la unii nu. Să vede, e ok, bun.
Și eu am ieșit în decembrie 48%. A ieșit bine. Eu am ieșit doar undeva spre 20, dar nu e niciun fel de problemă. Pot să rezist pe momentele astea. De ce am ieșit doar 20? Ca să explic și n-am ieșit mai mult. 1. Mă așteptam că Trump să nu facă atât de rău cât a făcut. Mă așteptam la o corecție, dar nu atât de rea cât a fost. Plus, mediile erau bune. Aveam prețuri medii destul de bune, inclusiv la ETH care corectează acum spre medie. De asta am decis, să zicem, pe o durată mai lungă, în caz că vine crash-ul respectiv, să nu retrag mai mult de 20% din... Să nu fiu mai mult de 20% în cash. Dacă țineți minte, în 2021 eram 70% în cash înainte de crash, dar e greu să faci timing-ul mereu perfect, adică să le vezi mereu perfect. Dar e ok și așa, adică nu e problemă. Nu eram 100% în piață, asta era bine. Bun. Dacă uităm la SEI, da, regiunea asta de aici, probabil. Din nou vine într-un range de bounce. Bun, mai departe. Eu am capitulat a 10-a oară, dar am revin eu. Adelin, ești un luptător. Dacă ai capitulat de 10 ori și încă reziști și încă vrei să auzi de investiții, like. Ace cumpără, nu vă faceți griji. Da, știu, Ace cumperi. Ace cumpără pentru că știe ce a greșit în trecut și poate vă explică într-un video. În 2018, când lucrurile au fost atât de negative, atunci în 2018 și Ace vă poate spune și v-a și spus pe live-urile precedente, a fost greșeala vieții lui în care a renunțat. A renunțat în 2018 o perioadă la cripto, deoarece n-a mai putut, pur și simplu. Acum nu cred că o să mai facă absolut nimic. Nici dacă se ridică Trump să înceapă nu știu ce război, nu-l mai miști data asta pe criptoiesc din piață, deoarece odată ce te-ai ars și pe urmă ai văzut la 3 ani distanță, ține cont, la 3 ani distanță că lucrurile și-au revenit destul de bine și mult, atunci nu cred că mai poți să faci greșeala asta a doua oară. Și clar nu mai face criptoiesc de data asta. Bun. Bun, mai departe. Ar fi bine să vă povestească perioada aia, deoarece, uite, i-am dat și idee de un video. Să vă povestească 2018-le. Să vă povestească atunci durere în sânge ce a fost. Cu toate că pentru el n-a fost atât de rău, pentru că el chiar a ieșit break-even sau chiar un pic pe plus. Cum zicea cineva, ies break-even și plec. Problema mai mare a fost dacă nu ieșea break-even, chiar dacă lucrurile s-au dus mai jos de unde a ieșit el. Și-au revenit într-un hal fără de hal după ce au capitulat piața. Bun. Mai departe. Deci el a ieșit break-even atunci, în 2018, spre deosebire de mine. Țineți cont că în 2018 eu acumulasem destul de bine. În 2017, în perioada aia, și eram pe minus la un moment dat în 2018 și am ales să nu vând. Pur și simplu am ales să nu vând. Am ales să nu vând și am ales să continui să bag. 2018, 2019, 2020. Ani în care oamenii au uitat. Am băgat. Și am băgat și a ieșit. A ieșit până la urmă, dar după vreo 3 ani de durere. Bun. ETH la 1500 n-am primit notificare. Bun. Ia stai așa. 1582, da, nu e 1500. E tot acolo unde am lăsat-o momentan. Doar minus 12%. Doar minus 12%. Aici. Bun. Bun. Am pus postarea asta aici. Dacă mergem un pic. Poate asta mi-a dat copyright de la Besant, dar n-avea nici asta de ce neapărat. Ce media e pe DOT? 37, ne uităm imediat. 37. Am pus asta, că orice s-ar întâmpla în weekend, a fost o zi istorică în care cripto a ținut mai bine. Cumva aproximam că pe weekend va fi măcelărie. Bun. Indiferent ce se întâmplă în weekend, astăzi rămâne o zi istorică, bursa americană în colaps, cripto pe verde. Dar n-a ținut mult. Nu a ținut mult. E sub 1500 de euro, nu dolari. Păi cum ar putea să fie sub 1000? Da, 1500. Bine, ok. 1500 de euro, da, ai dreptate. Poate să fie sub 1500 de euro. Bun. Acum vedem care are cojones. Yes, sir. Yes, mister. Cum a avut cojones și 2020. Acum se vede cine are sau cine nu are. Cine are, cine n-are, cine are, cine n-are. Mai doriți, mai poftiți.
dildouri pentru toată lumea, de data asta roșii. Roșii ca lacrima, 2 ore și 35 de minute de live, arbitrum vine spre 25 de cenți. Nu-l mai oprește nimenea. Tia vine spre zona asta de 2, nu mai oprește nimenea. Bun, mai departe. Ce mai era aici de văzut? Bun, mă interesează zone de buy pe AMD, Baba și Tesla. AMD am zis că nu mă grăbesc. Ia să vedem acum unde e AMD-ul. Da, teoria mea a fost corectă că nu ține nivelul ăsta și vom vedea mai jos în ceea ce privește AMD. Și după cum vedem e la 84. Nivel de buy interesant pentru AMD ar fi aici la 72. 72,56. Bună seara, n-aș fi crezut să văd EGLD așa jos. Se poate orice, se poate și mai jos. Se poate să facă bounce de aici cum a făcut Solana să ducă în 200. Sunt piețe financiare, domnilor. Bine ați venit în ele. Roller coaster câteodată. Dacă ne uităm aici la AMD, da, probabil nivelurile astea vor fi testate 71,57 mai devreme sau mai târziu. Ne uităm la RSI, vine în zona de oportunitate încă o dată. A fost în 86, 88, 90, 92, 95, 97, 2002, 2006, 2007, 2007 din nou, 2008, 2012, 2014, 2015, aproape în COVID crash, nici în COVID crash n-a fost atât. Din nou vine în zona istorică de oportunitate aici. Ultima oară când a atins nivelul ăsta a fost în 2015-2014, dar abia ne reveneam din COVID, din criza financiară din 2008 atunci, în perioada aia. Și a atins nivelurile astea. De aici. Okay. Putem să vedem că asta din nou o regiune foarte importantă pentru AMD. Deci da, istorica trebuie să mai corecteze un pic. Dacă ne uităm de aici, 61% și pentru AMD din top. Deci cât poate să ține ETH dacă AMD are minus 61? Minus 72 ar fi undeva pe la 60% aici, în nivelul ăsta. Aici ar putea fi prima zonă și în caz să ducem mai jos, unde am fost în zonele de COVID? Ia să ne uităm. Lasă 2000 și azi suntem 2008, ar fi interesant și COVID crash ce a făcut. În COVID crash ăsta n-a luat prea mult, a luat 35%, interesant. Aici în 2018 a luat minus 52%, vine la nivelurile astea de corecție. Vedem în 2005, aici nici nu poți să te uiți neapărat. Deci da, vine la niveluri interesante, mai ales dacă atinge zona asta verde AMD și probabil o va atinge în perioada viitoare. Apropo de bursa americană, hai să ne uităm aici istoric. Sezonalitatea. Cum e față de 2023 și 2024. E-ți-o pe asta. Aprilie aici, printre cele mai bune luni posibile pentru bursa americană, dacă ne uităm. Acum tu zrulezi aici la minus 13% față de 2024 unde ai avut 8 și 2023 unde ai avut 7%. La asta. Dacă luăm istoric ai 1,5% pe aprilie, tu ești în minus 13% aici pe zona asta, în 2025. E incredibil. Incredibilitate, dar adevăr. Incredibilitate, dar adevăr. Bun. Ce ar mai fi aici? Da, ești la strong sell. Hai să ne uităm la Fear and Greed. Fear and Greed S&P 500. Vreți să vedeți pe unde e? N-am mai fost, cred că 2008, cred că n-am mai fost pe acolo vreodată. Ioi de capul meu. Ai de capul meu, e la 4. Este la 4. Fear and Greed este la 4. Wow. Nu avem și la asta grafic, ne uităm și la cripto imediat, dar nu există grafic aici. Să vedem și noi istoric. La 4. La 4, incredibil. Cripto e la 34, ca să facem o comparație. Cripto la 34, bursa americană este la 4. Bă, nu-i dă mirare că sună clienții la fondurile de investiții să le vândă acțiunile. La Extreme Fear la 4. Adică cât ar mai putea, știi ce zic? Cât ar mai putea? Cât ar mai putea? E la 4. Mamă, deci istoric. Istoric. 2025, moment istoric. Cred că nu va fi uitat prea curând aici. La 4, mă, incredibil. Cripto e de-abia la 34. Bine, desigur o să pice și ăsta aici. Ia să vedem dacă mai găsim ceva pe cripto. Fear and Greed. Incredibil. Da, e la 4. Ia să... Ui, hai să vreau să văd istoric.
Deci la 4. A fost aici în 2024, unde a mai fost la 4? Dacă ne uităm nici aici, în aprilie 2024 n-a fost la 4. Price strength. Da, vreau să văd istoric. Unde a mai fost. Nu e. Ok, S&P 125 SMA. N-ai, e la 4, adică extreme fear. Aici, la rând. N-ai ce să. Bun. Mai departe, hai să ne uităm în continuare. Ce mai era aici de analizat înainte să ieșim? Baba. Ok, hai să vedem Baba, după ce China a zis că pune și ea. Baba dețin, Baba așa și mai vrea. Baba s-a ținut în continuare bine, peste prețul meu mediu de intrare, 80 ceva de aici. Baba se ține bine. Acum, dacă aș vrea să cumpăr Baba, ar fi desigur sub 100, dar cel mai probabil 87 din nou la nivel de Baba. Pare și asta un pic sub presiune aici. Pare și asta. Bun. ARB, ne uităm imediat. Eu am acumulat 3 ETH la 1900, după cum văd lucrurile, dacă scade mai jos de 1200 mai acumulez 2. Păi e bine, faci ETH în plus. Bun. Oare Warren Buffett când intră în piață? Păi e deja. Când intră cu banii pe care îi are pe margine. Nu știu, vom vedea când bagă ale 300 de miliarde. Probabil în curând. Bun, 103 aici, 103,87. Cât mai durează până semnează Trump ordine executiv să înceteze cu selling pressure-ul? Să înceteze shorterii și cu vânzarea? Știți că asta se mai practică în China când pică bursa. Cât mai durează? Bun. Mai stea ETH în zona asta 3 săptămâni? După cum arată, va sta sub 2000 măcar 3 săptămâni, după cum arată momentan. Bun. Daniel, urmează futures pe Nikkei. Păi cred că se duce la 0. Bursa Japoniei. Ia să ne uităm. Aici. Unde? Imediat. Bun. Da, probabil asta va continua. Probabil va continua. Vedem deschiderea probabil în câteva ore. În 3 ore. Mai e. Nu cred că stăm aici până când se deschid futures. În câteva ore de acum încolo. Bun. Zero Hedge zice că looks like BOJ will be the first one to bail out. Vor fi primii care vor începe să printeze bani. Nu știu, mai credeți că Jerome Powell, mai crede cineva că Jerome Powell nu taie? Ia să vedem, ia să punem un pool dacă toți suntem aici și imediat ne întoarcem. Punem un pool rapid și mai continuăm cu analizele imediat. Start a pool. Bun. Mai crede cineva că Jerome Powell nu taie în mai/iunie? Da, nu. Dacă mai crezi, zici da, crezi că nu mai taie. Dacă nu, înseamnă că nu mai crezi că taie. Asta ca să fie clar. Bun, mergem mai departe. Bun, Egaleza 10, trăiască domnul Sima. Da, a avut-o, a genit-o bine pe asta. Bine, ca să fim sinceri, să se duce la 10 și la 0. Doamne ferește să aibă dreptate și cu a doua. Că asta zic. Bun. Dar nu e doar e-gold, ca să nu ne mințim, adică toate altcoin-urile îți vai mama lor. Inclusiv ETH. ETH care a atins 1556 și acum, are ceva, are ceva aici, ETH-ul se dă zone de capitulare. Are, dacă ne uităm la Ethereum pe Coinbase. Ia. Da, are ceva, câteva ore aici. 4 ore, are puțin totuși, vrei mai mult, vrei o candelă mult mai mare. Hai să vedem zonele astea capitulare în februarie 2025, până și aici ai avut volum de capitulare mai mare, așa arată capitularea de obicei. Așa arată asta din august 2024, volum mult mai mare.
Ok, hai să mergem aici, în 2022, volum mult mai mare de capitulare aici. Totuși, în bottom-ul ăsta, n-ai avut volum atât de mare, ai avut aici ceva, dar nu atât de mare. Interesant. Total fals pariul lui Sima, a zis că Egol va atinge 10 lei, nu 100, da. Da, nu știu ce a zis, dar eu știu că a zis că atinge 10 dolari și am zis dacă vrea să punem pariu. Eu am zis că atinge 100 și a zis că nu pune pariuri. Acum avea 10.000 de dolari. Bun. Cum cumpăr urgent cripto cu cash fără bănci? De la Tonomate. Te duci că există ATM-uri cam peste tot acum, dar vezi că taxele sunt destul de mari. Nu mai face spam. Băi, George, unde crezi că ești? Că-ți iei timeout de la Melissa și de la restul de pe chat. Dar ce știri ar putea produce un bounce și up only? Păi faptul că Trump s-a răzgândit până la urmă, dacă face crash iar bursa americană mâine, s-a răzgândit în materie de să le implementeze tarifele pe 9, cu toate că Bessent a zis că, domnule, nu se răzgândește până pe 9, sau până pe 9 să vezi înțelegeri cu UK și cu Uniunea Europeană în care să le reducă la 0 și UK-ul, care eu cred că îți va întâmpla cu UK-ul și aștepta știrea asta în perioada viitoare, în care vor avea tarife 0 și Statele Unite și UK-ul și Uniunea Europeană. Uniunea Europeană un pic mai nu că tare. Din punctul meu de vedere ar fi o greșeală să pună tarife Uniunea Europeană. Lasă-l pe Trump să-și facă jocul. Nu-ți pui tu taxe singur, că nu ești prost la fel ca Trump. Dacă taxele sunt atât de proaste, de ce le pui și tu? Adică dacă tarifele vamale sunt proaste, de ce le adăugi și tu? Cumva poți să iei de companii, de Google, de aia, cumva să-i taxezi, dar nu pune tarife vamale. Că altfel, ce faci? E în jocul lui Trump, care el de-abia așteaptă să te lovească înapoi. Bun. Acum, din jocul ăsta știm foarte bine cine câștigă. China. Și am mai zis-o, China câștigă foarte mult și China, ați văzut că a fost prima care a pus tarife. De ce? V-ați gândit vreodată? Pentru că îi place. E chestia aia. Când adversarul tău face o greșeală, nu-l opri, încurajează-l. Nu-l opri din greșeală. Fă-o în continuare sau încurajează-l să o facă în continuare, deoarece asta e interpretat o greșeală din perspectiva Chinei, care acum poate să ia hegemonia globală, făcând înțelegeri cu Uniunea Europeană, făcând înțelegeri cu celelalte țări. Și Trump să rămână ultimul fraier. Înțelegi? Lasă-l să facă greșeala mai departe. De asta China a venit și punem și noi, mă. Nu e nicio problemă. Mai pune! Nu e problemă. Mai pune! Să vedem cât o să coste iPhone-ul. Mai pune! iOS e pe plus, dacă vă întrebați ce e pe plus astăzi, iOS este. Cum avea 10.000 că încă nu a ajuns la 10. Da, încă n-a ajuns la 10, așa este. Poate să facă U-turn, ar fi cea mai surpriză. E 12.73. Avea 10.000 dacă ajunge la 10, desigur. Asta vreau să zic. Bun, mai departe. Deci asta, înțelegeri ar putea și faptul ca Trump cumva să vină să zică bă, nu menținem tarifele alea, ci uite, ne-am înțeles. Și toate bune și toate cele și o să facem aceleași înțelegeri și cu celelalte țări la rând. Dacă totuși le lasă, atunci, da, mai departe știm ce va urma. Va urma un bail-out, cum a urmat de fiecare dată, tăieri de dobânzi și toate cele. Bun. De când iubește Ursula Uniunea Europeană, de-abia aștepta să dea la Trump. Bun. V-am zis de ce, țineți minte că v-am zis înainte de ce Trump a pus taxe și la pinguini. Ei bine, a venit cineva din partea Casei Albe și ne-a spus de ce. Dar eu v-am spus vineri de ce. Pentru că nu vrea să le dea loc să fugă. Cui? Celorlalți care vor să fugă de tarife. De exemplu, ai pus tarife la China, au fugit în Vietnam. De asta Vietnam a ajuns foarte, foarte puternic, deoarece s-au construit fabrici acolo, Nike a construit acolo, Apple a construit acolo, înțelegi? Și cumva nu le-a dat șansa la cei care activează în Australia, că erau, să activeze în țările respective în care erau doar pinguini. De asta a pus taxe doar la pinguini. Totuși este penibil, dacă mă întreb pe mine. Bun. Daniel, tu mai acumulezi Coinbase momentan? Nu. Am acumulat în zonele de jos.
aștept să văd cât mai poate să pice sau să văd un bottom și apoi mai acumulez sau să văd măcar o reacție de la ea. Bun, cred că suntem aproape de great reset. Pare că lucrurile merg spre direcția aia mai devreme sau mai târziu, mai ales cu tarifele lui Trump, care nenorocește cumva dinamica planetară la nivel de cum lucrurile erau create, unde erau create, cât costau ele și toate cele. Pare cumva că duce chestia asta într-o altă zonă, cumva o schimbare. Nu știu dacă la great reset, dar vedem. Nu, fiți voi fără grijă că Trump nu face de capul lui chestia asta. Are ceva acolo în spate. Bun, acum trebuie să-l înțelegi și pe Trump. Eu am zis de ce face, că vede că SUA pierde. Uitați-vă la video ăsta, eu l-am mai arătat. Vi-l mai arăt încă o dată. Ray Dalio, Changing World Order. On point, Mr. Dalio. On point. Video de acum 3 ani nu le-am mai discutat. Aici. Puteți să-l găsiți, uite așa e. Principles for Dealing with the Changing World Order by Ray Dalio. Și aici o să înțelegeți ce se întâmplă când China vine din spate și cum un imperiu cade. Cum cade un imperiu. O să înțelegeți aici pe Ray Dalio dacă îl ascultați la acele principii pe care are. Cred că undeva la 43 de minute. Un video foarte, foarte bun. Aveți și subtitrări pe română în el. Trebuie să stați acolo din YouTube. Bun. Face Ethereum un bounce. Dacă ăsta e bottom-ul. Doamne! Dacă ăsta e bottom-ul și n-atinge regiunea asta. Stai să văd exact unde am poziționat. Ia stai să mă uit unde am poziționat acel buy pe ETH. Unul a intrat mai devreme. Bun. Bun. Imediat. Văd că a dat tweet domnul Sima. ETH și 1500 acum va lua o pauză scăderea, dar regret se duce mai departe sub 10. Să se ducă, nu e niciun fel de problemă. Pentru cine vrea și ETH și Gold, este o oportunitate foarte, foarte mare. Bun. Băi, da, Trump a dat apă la moară la toți fearmongers, băi, incredibil. Și lui Kiyosaki, și lui Sima, și lui, Donald. Băi, Donald, bă, ce n-ai făcut? Bun, mai departe. Stai așa. Da, ziceam unde e buy-ul, să mă uit. Imediat. 1520. Da, 1520. Trebuie să-l mutăm un pic. 1522. 1520. Undeva pe aici. Dacă l-atinge pe ăsta, l-atinge și unde am pus eu buy-ul. Bun, deci aici a fost destul de aproape. Sperăm să nu fie ăsta bottom-ul, că mi-ar părea destul de rău. Sincer. Chiar că se duce mai jos, e ok. Mai cumpăr mai jos, dar mi-ar părea rău să număresc poziții aici în materie de ETH. Bun. Ethena pică în continuare, nu se lasă. Dacă mai era ceva aici de analizat. Bun. Mă interesează zone de buy. Tesla. Tesla 180 probabil va atinge. Depinde în câte zone vrei. Deoarece 180 poate să fie o primă zonă de interes. Să duce și mai jos? Probabil. Uite cât a crescut. Adică uite cât a crescut de aici. Bam. Sunt șanse să meargă și mai jos. Adică dacă cumperi aici, trebuie să te gândești, mai poți să cumperi sub 100? Dacă răspunsul este da, cumperi și zona de 182. Momentan media mea e la 150 pe Tesla, unde aș mai vrea să cumpăr sub 100. Adică până când nu-l văd sub 100 nu mai cumpăr Tesla. 162 ar fi un moment și pentru o acțiune acum. Asta e destul de clar în perioada asta, anul ăsta, aici. Ai două zone, ai pe urmă 100 și pe urmă ai 59-57, atât. Acum, asta din topul ăsta de aici, care arată ca o distribuție de tip Wyckoff, te-ai duce până în zona asta aici, ai avea un minus 87% până în 60. Un 60 ar fi un preț corect în ceea ce privește Tesla, dar poate să dureze mult până când ajunge acolo. Nu înseamnă neapărat că nu poți să începi de acum ceva acumulare în ceea ce privește Tesla. Acum, Tesla, eu zic că a mai picat și în trecut. De aici a picat undeva 53%.
Aici a picat undeva 50%, momentan cât ai de aici? Ai momentan 53, aici ar fi 62, aici ar fi 78. Asta nu înseamnă că n-a picat deloc 78, nu va pica la un moment dat. Sunt șanse destul de bune, iar volumele, hai să ne uităm, volumele în creștere un pic, ceea ce îți arată că da, cel mai probabil din zona asta de aici vei găsi un bottom local. Nu înseamnă neapărat că nu merge mai jos pe termen median aici, adică poți să facă asta, poți să mai facă o dată asta și la un moment dat să-ți facă mutarea de aici. Poate să dureze o perioadă, poate să dureze un an, doi, habar n-am, până când atinge nivelurile astea de jos și apoi să-ți facă bottom-ul din nou de aici și pe urmă iară să-ți redreseze în câțiva ani zone superioare. Tesla în continuare, cred că va fi foarte, foarte sus în viitor, numai că momentan e prea sus ca să te gândești la acumulări atât de sus aici. La fel și Nvidia, dacă te uiți, 3 trilioane capitalizare. Zicea cineva că vrea să cumpere Nvidia de toți bani. Eram pe chat. Am zis, nu cumpere Nvidia, am și mai și vândut aici Nvidia. Pe Nvidia aici, în zonele astea, pe corecții destul de mari. Un fair price pentru Nvidia ar fi 50. 47,50, nivelul ăsta care din top de aici ți-ar da un minus 68%. Ar fi un fair price dacă te gândești. Dacă ne uităm și la oscilator, mai ai de corectat aici. Dacă ne uităm de aici, dacă să tragem o concluzie în materie de acțiuni, cum zicea nenea ăla, acțiunile sunt prea ieftine sau prea scumpe? În continuare mi se par prea scumpe, dacă mă întreb pe mine în ceea ce privește acțiunile. Criptomonedele mi se par într-o zonă de oportunitate, dacă te referi la ETH, Bitcoin nu, de exemplu, nu mi se pare într-o zonă de oportunitate. ETH mi s-ar părea într-o zonă de oportunitate, poate un link sub 10 mi s-ar părea într-o zonă de oportunitate. Dar la acțiuni încă nu văd oportunitatea, mai ales la Max 7, care au crescut foarte, foarte mult de aici din 2023. Uite cât a pus Nvidia aici. A pus 1352% ca o criptomonedă. Păi dacă crește ca o criptomonedă, nu scade și ea ca o criptomonedă? Asta zic. Nivelul ăsta de aici, de 49, n-ar fi relevant. Odată ce ți-a picat din 2022, în 2024-2025 s-a făcut 1332%. Adică pentru o acțiune, ceea ce e enorm de mult. Adică ești cumva mult prea. Acum, dacă tu ești pe următorii 5 ani sau pe termen foarte, foarte lung, da, ok, Nvidia probabil se va tranzacționa peste 145, probabil 500 și 1000 la un moment dat. Dar poate să dureze 5 ani, 6 ani, 7 ani, 8 ani, depinde, poate să dureze o perioadă. De asta trebuie să-ți faci un plan de acumulări în regiunile astea de aici până aici și la un moment dat când asta își revine și ai suficientă Nvidia, să poți să-ți schimbi stilul de viață, nu? Regiunea asta, uite că asta 2000, deci asta de aici, deci era la 30, s-a dus din 0,03 cenți până în regiunea de 61 de cenți din 2000 în 2001, pe urmă a picat în 0,057, s-a dus într-un dolar, a picat aici în 14, adică uite pe ce volatilitate a avut, deci a stat din 2001 până în 2016, deci ține cont, 2001-2016 ani, n-a făcut absolut nimic Nvidia, ca ulterior din 2015-2016 să spargă all-time high-ul să facă asta. Înțelegi? Deci, na. Adică a stat foarte, foarte mult în lateral și aici nu i-a pus la nimănui și de-abia apoi a făcut asta. Ai vrea poate mai repede să găsești ceva de genul ăsta, dacă te referi la speculă un pic mai bună, decât să te gândești să cumpere aici. Decât să te gândești să cumpere aici odată și să zici, mamă, câți bani fac din Nvidia de aici. Complicat. Dacă te uiți la Nvidia, ce zici? Suntem bine priced in momentul de față sau mai au loc de cădere? Păi dacă te uiți încă mai au loc de cădere. Asta nu înseamnă că între timp nu poți să ai bounce mâine, mâine aici pe piețe. Adică ți-a spart foarte mult, ți-a dus ăsta, uite cât e de aici. Din zona asta de aici deja ți-a făcut minus 36, dacă îl mai pică mâine face minus 50, 76. Nu înseamnă că nu poți facă asta. Poți facă asta, cum a făcut Tesla. Poți facă asta. Și de apoi poți facă asta. Adică poți să stai aici o perioadă. Nu știu exact cum va reacționa. Dar întrebarea ta e, băi, este ăsta un preț bun? Dacă te gândești în 5 ani, da. Dacă te gândești într-un an, nu. Dacă te gândești în 2 ani, probabil nu. Deoarece nu e neapărat un preț bun ca să se aducă ție niște gain-uri de care ai vrea. Dacă te uiți la ETH, zici, bă, ar putea fi o regiune, oportunitate aici, oportunitate aici, oportunitate aici, mai ales dacă se duce spre 1000, ar putea fi. Ar putea fi. Dar ăsta, dacă o iei istoric, și uite, am calculat aici, regiunea asta erau de urcare, dar putem calcula și scăderile. Ești regiunea istorică de scădere pe corecții de genul ăsta. Dacă ne uităm aici pe ETH și mergem pe weekly, nu e nimic ieșit din comun și am mai arătat asta.
De aici a luat minus 65%. Din 2016 în regiunea asta de aici a corectat din $400 până în regiunea asta de aici de 132. Evită week-ul ăsta că aici a fost o zonă de lichiditate, nu pe toate exchange-urile ai văzut week-ul ăsta și nici nu puteai să-l cumperi. Și apoi a făcut all-time high de aici. Aici a corectat încă o dată 66%, putem să vedem după ce a urcat din bottom, a corectat 66%. Aici în COVID crash a corectat încă 67% din top în nivelul ăsta. Hai să ne uităm și aici. Aici în 2020, nu asta, în 2020 aici, dacă ne uităm un pic, ai corectat 61% înainte să-ți facă all-time high în nivelul ăsta. Hai să vedem acum cât a corectat. Mai ne putem uita, de exemplu aici, cât a corectat. A corectat 46, un pic mai puțin. Aici a corectat 47, un pic mai puțin. Și aici îți face istoric, 61%. Spunem tu, e aproape sau nu de bottom? Adică dacă te uiți istoric, cum zicea cineva, nu știm dacă mergem mai jos sau nu. Dar luând probabilitatea, ești mult mai aproape de bottom decât de o continuare sub 1000 în momentul de față în ceea ce privește ETH aici, în nivelul ăsta, și ar fi o zonă interesantă. Bun. Bun. Ce mai vedem aici? Goldul face bounce. Face bounce de aici. Face bounce. Bun, avem nivelul ăsta de 12.3 pe el. Aștept să văd dacă pică sub 10. Mai au ceva e-gold aici. Nu neapărat că vreau să-l țin pe termen lung, ci vreau să-mi scad prețul din 30, unde e în momentul de față. Vreau să mi-l scad cu un buy în sub 10, să mi-l scad în regiunile astea de aici. Și atunci aș putea revizita, când ar putea revizita zonele astea, aș putea să, dacă am prea mult, cumva să vând sau să vând tot, să mut în altceva. Rămâne de văzut ce va face e-gold de aici, din zonele astea. Bun. Eu zic că din zona 1400 pe ETH o să avem un bounce totuși golden pocket. Da, e. Dacă ne uităm și la retracement, imediat, dacă ne uităm și la retracement aici, 1593. Bun. Dacă ne uităm și la zone de retracement din top, din bottom în top, putem să ne uităm că vin 78.6, ceea ce e bine. 61.8, depinde cum îl tragi. Dacă îl tragi de aici, din zona asta, din sfera asta, e 78.6, care de obicei îți dă un bounce de aici. Mai ai desigur 88.6-le, care ai nivelul de 1520, 1257 aici, la nivelul ăsta. Bun, hai să vedem aici ce a făcut. Aici, după cum observi, ți-a dus 88.6-le. Ți-a și făcut de aici, dar totuși nu poți să gândești neapărat așa, având în vedere că aici a fost COVID crash. Aici a fost COVID crash, da, na. Zonele astea, două, după cum observi, în caz de capitulare, de obicei are și tendințe sub 88.6, ăsta în caz de capitulare. În caz de măcel pe burse, în continuare aici. Din nou, e foarte extins. Extra extins la nivel de corecție aici, ETH. Bun. Oare sunt singurul care sunt pe minus majoritate al coinilor 70-80%? Probabil nu. Probabil nu. Mare parte din piață e pe minus 70-80% pe altcoinuri, mai ales cele cu capitalizări mici. Bun. BNB în continuare se ține. Ce ar mai trebui să mai analizăm aici? O zi istorică, Tesla am analizat, sau Daniel, sunt aici cu tine din 2018, rămân până la final și dormim sub pod ca dinozaurii. Like, mersi, Costi, nu o să fie nevoie să dormim sub pod, și tu știi bine asta, mai ales dacă ești din 2018. Mai să zic că cum decade așa mult ceva știri? Nu, Andrei, e pur și simplu cad odată cu piața. ETH e minus 12%. Ce? Adică n-are, pur și simplu nu ține de zeche nimic aici sau de piață. În general, minus 13, ETH cât e? ETH sora e minus 11. Adică, na. Bun, zic că ar fi regiunea asta de 0,05 până în 0,038 aici. Aș mai adăuga ceva la el. Probabil în următoarea perioadă aici la zic. Bun, mai departe. George, mersi pentru 9,99. Dalvos, să se întrerupă ETH. A zis bine. Opriți ETH-ul. Ce media e pe DOT? 3,7. Hai să ne uităm la Polkadot dacă a făcut un nou minim. Și repetă istoria. Nu.
Deci măcar în stare de un om minim n-a fost aici. A fost destul de aproape. Aici media la 37. Pentru Polkadot. În zona asta. N-a fost în stare. Unde? Where are we? Where are we? N-am ieșit niciodată. E ca în Inception. Credeam că am ieșit din bear market pe altcoinuri. Dar n-a fost. E fix ca în Inception. Eram tot acolo. Apoi tot în depresie. Fix în depresie. În depresiune. În depresiunea Transilvaniei, dar în groapă. Acolo sunt altcoinurile în momentul de față. Bun. Bun, mai departe. Bună seara. N-aș fi crezut că văd Igor la așa jos. Da, bă, da, se poate, adică. Având în vedere că n-ai avut niciun fel de reacție pe altcoinuri, iar Igor nu s-a ținut bine deloc pe niciun fel de urcare, nu e un șoc. Dar Igor a mai fost la zonele astea. Nu e... S-a dus de unde a plecat în pampul ăla mare de pe Binance, Igold, 12,67. Aici. Pampul ăsta mare din 2020, de aici, din 6, bam. Ce am făcut aici pe Igold? Evident, știam de Igold aici, n-am cumpărat. Aici am luat o poziție, mi-amintesc ca și cum era ieri, și am vândut aici, Igold. Și apoi desigur s-a dus, bine, am mai luat, mai aveam ceva, dar apoi s-a dus până în regiunea asta și am apucat să vând ceva aici pentru Igold, dar o bună parte din poziție am vândut-o aici în Igold când s-a dus la 34. Mistake, dar se mai întâmplă, nu e problemă, am avut și altele care au performat excelent în ciclul ăsta de aici. Bun. Acum apare că vrea să-mi dea din nou oportunitatea aici, Igold. Bun, să ducem groapa Marianelor, da. Fix pe groapa Mariano. Partea bună pentru Igor, dacă te uiți pe Binance, e că îți vine în Point of Control, care 11. Point of Control care pentru Solana, dacă ne uităm la ea încă o dată, să avem o idee, la Point of Control pentru Solana, a fost destul de aproape, nici măcar n-a atins-o, dar similar, vezi. Capitularea a venit în Point of Control aproape, aici era 6-3. Dar aici cineva a salvat-o. I-a pus o salvare. Dar similar, vezi, a picat sub regiunea asta de aici de suport, s-a dus, weak, bam. EGLD destul de similar la nivel de... Dar nu era asta. Igold, care era? Asta. Destul de similar, ți-a pierdut regiunea asta suport de 24 și acum se tranzacționează spre Point of Control și spre zona asta de aici de 6-7 de unde a plecat. De unde a plecat. ARB ne-am uitat mai devreme, dar ARB nimic de zis decât 20-25 de cenți. Montane 26. Posibil să iau din nou o poziție în Arbitrum. Din punctul meu de vedere își va reveni, după cum vedem aici, probabil capitularea chiar a fost mai devreme și repete un pic ce am văzut în Solana, doar ce capitularea posibil să a fost aici. De fapt, în regiunile astea, iar acum pare că volumele sunt din ce în ce mai mici aici în materie de capitulare în ceea ce privește Arbitrum, ceea ce nu e rău. Doar ce mai vând ultimele weekend cel mai probabil aici în materie de Arbitrum. Dacă ne uităm din top, are minus 88%. Ar mai putea istoric, dacă știm istoria. Nu e să zici că poate face exact bottom aici, dar dacă e, îl vezi săptămâna viitoare. Dacă săptămâna viitoare, uite aici volume de capitulare. Frumoase. Dacă săptămâna viitoare vezi asta, adică dacă vezi o candelă înapoi spre 32, e un semn din cuțitul ăsta în cădere aici. Bă, când vezi cuțite în cădere, nu știu, îmi place. Îmi place. Îmi plăcea și mai mult dacă mai aveam și mai multă lichiditate, să pot să apăs. Să pot să apăs, da, e ok. Apăs cu ce am. Bun. ETH aici corectează în continuare, pare că găsește o zonă de suport destul de aproape, mai cumpărat ceva. S-a întors unde am luat aici media. Aici țineți cont că n-am luat neapărat odată 1500, ci am luat și aici, am luat și aici, am luat și aici. Și de asta am făcut media aia de 1500 pe ETH. Și mai iau, nu e problemă. Yen extends gain past 1% as risk of sentiment grows. Crește yenul, mă, nu e bine. Trump tariff chart of death has Wall Street investors grappling with new reality. Ok, ia să ne uităm aici la Forex. La Forex. Ce se întâmplă? Bun.
JPY USD pare că urcă, vedem. Vedem mâine dolarul. Dolarul în continuare stă jos momentan. A avut un mic bounce, dar cred că săptămâna viitoare din nou va corecta aici dolarul. Nu mai are încredere lumea în dolari. Bine, rău, rămâne de văzut aici ce se întâmplă. Bun. Mai departe. Bun. Bun. Sima Cristian e 1500, acum va lua o pauză scăderea, dar e greu să văd ce departe sub 10. Da, am văzut tweet-ul lui mai devreme. Îi place, îi place să fie urs, îi place. Îi place, îl gâdilă. îl gâdilă scăderile astea pe Mr. Sima. Dacă se uită, îl salut. Vezi cum e, dacă n-ai bătrân să-ți cumperi. Bun. 1.7k pe live, nice. Da, au fost și mai mulți. E vorba de momentele astea în care am mai explicat. Oamenii se gândesc acum, băi, poate e momentul, știi? Să adaug aici. Dacă te uiți la Bitcoin, poate spui semne de întrebare. Dacă te uiți la ETH, zici, hai că poate ține. Hai că poate ține aici nivelul ăsta sau poate face un week în nivelul ăsta de aici, dar e în moment de capitulation nation. La link nu ne-am uitat, da. Aveți perfectă dreptate, am stat pe live-ul ăsta, ne-am uitat la link 3 ore. Aici, Chainlink, 11.34 pentru Chainlink. Nivelul pentru Link rămâne același. Chiar am avut un 1-1 cu cineva săptămâna trecută, de fapt săptămâna asta, că e încă duminică, aproape. În România nu mai e duminică. În Olanda e duminică. Am zis că asta aș cumpăra la nivel de Chainlink, aș cumpăra un pic sub 10, aș cumpăra nivelul ăsta de 9.4, poate un 9.4 și apoi 6.7 nivelurile astea de aici în caz că, dar am lictate pentru Chainlink în caz că vine înapoi spre range-urile astea de jos. Acum la RSI, destul de aproape și ăsta de niveluri de capitulare, 2023, 2022, nici măcar 2018. Din nou RSI se întoarce la nivelurile astea de aici, decent. Dacă ne uităm la ETH, și mai grav în materie de capitulare la nivel de RSI. Dacă te uiți aici istoric, plecând din 2016, îți testează de unde a plecat 2016 RSI-ul, îți testează din nou nivelul de 2011 de bear market agresiv în care a avut 7 luni la rând pe corecție, îți testează 2022 în care a avut FTX și toate celelalte, îți testează nivelurile astea. Dacă îți place ETH, moment mai bun decât sub regiunea de 31 pe RSI, nu știu dacă prinzi, adică pentru el, în nivelurile astea de aici. Să vedem topurile în materie de RSI, în zone superioare aici, destul de bine. Totuși în ciclul ăsta ai avut februarie 2024, totuși prețul nu ți s-a dus aici în all-time high față de ciclurile precedent. Un pic mai greoi ETH. Și asta nu înseamnă că zicea cineva ETH pică, stă în lateral. Păi dacă mergeai pe această teorie și aurul a stat 10 ani în lateral și nu l-ai fi cumpărat înainte să facă asta. E vorba de răbdare. L-ai fi cumpărat aici aurul 10 ani. Dacă ne uităm imediat, gold. Să-l găsim pe ăla corespunzător. Bun. Aici aurul ar fi corectat din 2011 în continuare. Nu înseamnă că dacă a stat din 2011 până în 2020 în lateral nu mai avea niciun fel de valoare. Dacă ne uităm de aici a fost minus 45% pentru aur, care avea 14 trilioane, 15. Acum nu știu câte naiba trilioane mai are în capitalizare, ceea ce era mult pentru aur aici, din 2011 până în zona asta 2015. La un moment dat ți-a pus un bottom și a făcut asta pe următoarea perioadă și acum zici, mamă, ce era bine, uite, v-am zis eu aur, cum vine Kiyosaki acum. Kiyosaki, îți dai seama că mergem la el pe Twitter, îți dai seama, Kiyosaki, după ce a strigat că pică piețele, Kiyosaki, 15.000 de ani la rând, stai așa. Kiyosaki. Rich Dad Kiyosaki, mamă, ce nume are și ăsta. Robert Kiyosaki. Bun. Bun, uite,
I should not say this because it's not cool to say I told you so, yet I did tell you so. Da, ne-a zis el că vine cel mai mare crash din istorie. My book reached that prophecy. I warned the biggest stock market crash in history was going to wipe out the financial security of millions of investors, especially my generation, the baby boomers. The stock market arrived today. We are definitely in a recession and more likely a deep depression. By the way, asta a scris și în 2020, înainte ca piața să bubuie. Asta a scris și în 2008, după, înainte ca piața să bubuie. Why was I warning boomers? Because boomers are out of time, bla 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 bla. For many years I have suggested saving real gold, real silver, and today Bitcoin. Hey, azi în corecție. Bun, remember, gold, silver, Bitcoin. Ia să ne uităm la silver, ce a făcut. Bun, ia. Nu am făcut all-time high din 2011. Gold, silver, Bitcoin. Gold nu mai făcuse din 2010. Tot 2011. Na. Gold, silver, Bitcoin. Bitcoin măcar a făcut ceva. A mai făcut niște urcări. Dar poți să ai perioadă genul ăsta. Uite, na. De exemplu, 80. Anii 80. Nu mai era silverul ceva bun? Anii 80, îți spune silverul aici 79-80, îți spune topul la 49. Pe urmă a murit până în 2011, când ți-a retestat nivelul ăsta și acum ți-a picat. Știi cu ce arată ăsta? Da, sunt de acord cu Kiyosaki, ăsta probabil va face boom la un moment dat. Arată cu bursa americană, cu S&P-ul, când ți-a venit în 2008, ți-a făcut bam și apoi după 2008 ți-a făcut all-time high în câțiva ani de zile după. Dar asta deja a trecut destul de mulți de aici din regiunea asta. Dacă observi, da, na. Bam. Ți-a făcut de aici, ți-a făcut din 43, ți-a făcut $3. Silverul. Minus 92%. Și apoi, bine, silverul n-a fost în epoca digitală. Aici greu să mișca capitalul, adică greu să mișca capitalul. De asta și-a revenit toată cu internetul aici. Greu să mișca capital. Nu înseamnă că ETH va sta 15 ani, 20 de ani în lateral. Dar poate să stea 1, 2, 3, habar n-am. Poate să stea. Adică poate să stea. S&P-ul a stat și el destul de mult. Acum totuși e epoca digitală. Lucrurile se mișcă un pic mai rapid. Lichiditatea iese rapid, ați văzut. 10 trilioane, lichiditatea intră rapid, 10 trilioane. Adică nu poți să compari neapărat cu zonele alea, deoarece zonele alea erau mai greu de accesibil de lichiditate. Transferurile bancare se făceau mai greu, totul se făcea mai greu aici. Aici e, buf, imediat au ieșit băieții, imediat, s-au dat 3 telefoane, au ieșit. Bun. Dacă ne uităm aici la fel, bam, imediat s-a dus în 2100 și tot așa. Dacă ne uităm aici, S&P 500, nu? S&P 500, 78, hai zona de 2000. În zona de 2000, dot-com bubble, rect. Din 2000 până în 2008 n-am mai pupat. Investeai aici 8 ani de zile, ce return aveai? Deci investeai în 2000. Ce return aveai 8 ani? Cum a zis domnul ăla mai devreme. Ce return aveai? Bată-mă de-abia în 2003. Și apoi ai luat-o ușor. Dar abia aici ți-ai revenit în 2007. Și când ți-ai revenit, la fel ca la silver, a corectat înapoi sub nivelul ăsta, ca să zică că se duce mai jos, reversal, și apoi a început cel mai mare bull market din istorie, aproape. De fapt, nu, a mai fost și aici. Dacă vezi. De aici 87. Volcker. Inflație, Volcker. Buf! Din crash-uri n-a venit crash mai departe. Dacă observi aici, ai avut urcare, crash. A venit crash mai departe până la 0. Din crash a venit asta. Desigur, a fost crash în 87, 89. A durat 2 ani până când ți-a dus mai departe. Aici. Dacă ne uităm aici, în 2000, a fost 2000, aici mai mult, 2007, până și-a revenit din dot-com bubble. Dar din crash, nu s-a dus în continuare în crash până în regiunile astea de aici la 0. Bursa americană. Bun. Și putem să luăm istoria din 75, 70, crash, dublu subsol. Ai avut aici 70, 74, 4 ani. Aici e ca și cum țineai altcoinuri. Bam, na. Nimic, ca și cum țineai ETH. Na, de exemplu de aici, dacă luai din 66, beef.
Nimic. Absolut nimic. Ca deodată să fac asta. După ce bif. Bun. Mergem mai departe. De mai aici. 38. Crash-ul din 32. Crash-ul din 32. Marea depresie. Depresiune. Marea depresiune a Transilvaniei. Din 31 s-a dus până în 4. Aici asta a fost. 86% pe bursa americană. Și apoi, din crash, nu s-a dus la 0, ci s-a dus mai sus. Sunt niște chestii aici. Acum, dacă tu crezi că se schimbă și SUA nu mai face același lucru, crezi că Trump ia 15.000 de mandate, crezi tu că Trump ia 15.000 de mandate și nu se mai recapătă economia americană, atunci da. Atunci da, poți să zici că nu se mai repetă. Sau la ETH, să zici că s-a schimbat ceva. Ce s-a schimbat, mă, cu ETH de aici? De ce s-a schimbat? ETH și aici. Era în 2021, a făcut all-time high. Aici a făcut 4.000. Acum 1.500. Ce s-a schimbat? Ce s-a schimbat? Ce s-a schimbat? Vă zic eu doar prețul și sentimentul. Aici sentimentul era grozav, toată lumea ar fi vrut să cumpere deoarece Moon Baby. Aici nu mai. Aici e sentimentul negativ, se plânge. Aici se plânge, de ce? Păi ce s-a schimbat? S-a schimbat ceva cu ETH? A făcut ceva? A dat fail chain-ul? Nu, chiar crește. E fix momentul ăla. Prețul scade și crește zona de tehnologie în ceea ce privește ETH, dar și multe altele. E fix momentul ăla de opportunity zone pentru ETH. Cum a fost și aici, cum a fost și în trecut. Nu s-a schimbat nimic. Dacă nu s-a schimbat nimic, teoria e intactă, dă-i drumul. Dă-i drumul la treabă. Dă-i drumul la treabă ca să nu plângi când crește. Bun, ETH se întoarce la nivelurile din 2019 și ăsta de aici l-au mâncat celelalte, vedem cât le mai mănâncă și interesant de văzut după dumpul ăsta cine se va ridica. După dumpurile astea vedem cine se ridică, că asta e important. Să sperăm că să nu se mai ridică meme coinurile alea, că atunci am pus-o. Optimism aici, din nou, vine într-o zonă interesantă, ai zona asta de 63, din nou în zonă de buy, mai ai una aici, ultima în 43. Cam atât. În rest, ăsta, dacă pică sub regiunea asta, poate să intre în price discovery la nivel negativ și ai 20 următoarea zonă. Problema? Unde-i volumul? Unde-i volumul capitulării? Se ascunde volumul de capitulare. Aici, unde am lăsat-o. Nu s-a mișcat absolut nimic. Bim, unde l-am lăsat? Nu s-a mișcat absolut nimic. Axelarul, nu s-a întâmplat absolut nimic, unde l-am lăsat la 35, să duce mai jos, mai bag. Solana 107, nu mă interesează. M-ar interesa 50, unde am și vândut o parte. Aia m-ar interesa la Solana. Fetch, unde l-am lăsat, n-a atins target, dar e destul de aproape de nivelul respectiv. Vedem mâine ce mai restă. E-Gold e aproape de Sima, putem să scriem aici. Sima. Aproape de Sima la nivelul de 10. Aici. Nivelul Sima putem să-l denumim de acum încolo. Bun. Îl lăsăm pe grafic. Hai să-i dăm. Să-i punem. Așa. Bun. Aproape de nivelul Sima. Aproape de nivelul Sima aici. Ce ar mai fi de văzut? Ce ar mai fi? XRP 1.96. Bă, ăsta încă ține nivelul ăsta. De 1.96. Aici, pentru cât timp? Deci shortat sub 1.7, 1.8. Pică regiunea asta, cine are XRP știe ce urmează. Toată închiderea asta pentru XRP, de aici. Până nivelurile astea de 65 de cenți. Nu știu dacă ai vrea să-ți iei așa ceva dacă pică nivelul ăsta. Nivelul de 1.7, 1.8. Apple, Apple 174, un target. Iar 156-144 după nivelurile astea. Pare că mai are un pic. Mâine e posibil din nou să deschizi roșu, după cum arată momentan aici. Vedem dacă ceva mai se întâmplă. Bun, Head of China Market Open. Ok, as a reminder, Chinese markets were closed on Friday. Their opening will be colorful. Bun. Bă, am luat-o lumea ras, n-am de tot pe planeta asta. Bun, salutare, buy the dip. Eddie, suntem aici, stai liniștit. Cine are, cumpără. Bun. Caută FED. Da, ne-am uitat pe FED. 30 de cenți. Sub 30 de cenți mă interesează. Șanse să vedem ETH la 500. Mereu sunt șanse să vezi ETH la 500. Mari? N-aș zice că mari, dar sunt șanse. Dacă pică nivelul ăsta, nu știu dacă ai vrea să vezi ETH la 500.
de dolari, adică nivelurile astea de aici. 500, de fapt 500 nici nu-i target. Un target real, dacă pică, e asta, 415, 341. De când făceam eu videourile din 2018, de aici, de când ziceam dacă urcă peste nivelul ăsta, intrăm în bull market în ceea ce privește ETH. Bun. Dacă majoritatea alțurilor capitulează acum, crezi că SUI se mai duce la 1.3, 1.5? Asta e problema, că SUI ar trebui să ducă acolo, la 1.3, 1.5. Se poate, da. Ia că capitulează ele acum. Se poate duce nivelurile astea. Mult prea sus mi se pare aici. Zonele astea ar fi interesante. Bun. Zona asta ar fi interesante. Nivelul de 1.15, nivelul de 0.92. Bun. Uite, Raul ce că a cumpărat. Cât ai? Cât ai? Cât crezi? În ce crezi? Buy the deep. Buy the effing deep, boys. Dacă asta vreți, deoarece sunt niveluri bune. Trump a dinamitat toată societatea, toate piețele, tot. Bun, Filecoin. Filecoin, din nou în bottom, din nou spre bottom, 2.43, din nou în zona de bottom, o va ține din nou, cel mai probabil, de aici. Gala, din nou și ăsta spre bottom, face un nou minim, vedem, momentan spre bottom și ăsta, bottomul de la 112 aici, 112, chemați poliția că nu se mai poate, link, da, link nivelurile astea ar fi interesante, Solana 107, nivelul ăsta ar fi interesant, 82, am zis cam atât, cripto arată așa, dacă mergem pe danielniță.ro, puteți intra, danielniță.ro/dashboard, faceți cont, găsiți asta, nici nu mai au loc, hai să dăm pe 1 hour cum arată, dacă ne uităm pe 1 hour aici, hai să dăm un zoom in, zoom. Bun, pe 1 hour pare că se văd un pic mai binișor, OKB-ul urcă un pic, P urcă aici, QNT-ul în continuare, cât e QNT-ul, 65, 50 ar fi relevant ăla. iOS-ul aici corectează după ce urcase, pe daily cred că e pe plus, fetch un pic pe urcare, un pic calculul pe urcare pe ultima oră, totuși pe 24 de ore arată așa, nu mai au loc, RB minus 12, Bonk 10, BSV 11, fetch, aici putem să vedem undeva la 9, Uniswap, Render, Trump undeva la minus 11, 4, Move, minus 13, Optimism, minus 14, AVE, minus 13, Etena, minus 13, 8, NS, minus 10. Bun, ULD, Arbitrum, IOTA, Jupiter, Floki, Bera, Chain, minus 14, Farcoin, minus 9 aici. Bun, hai să vedem și top 200 cum arată. Dacă ne uităm, pe top 200, Kaito minus 16, SPX, Memecoin minus 18, B minus 11, Morpho minus 20, B minus 11, Mew minus 15, 27, Celo 9, Popcat minus 11, ID minus 12, bun, Zeta minus 13, Axelaru minus 10, Pengu minus 12, marea resetare pe criptomonede, Zekeo minus 12,9 n-a scăpat nici el, nu e una care să scape, top 300 dacă ne uităm aici pe top 300. Sneak, da, nici n-are rost să ne uităm aici, Venom pare că e un pic pe urcare, nu știu, cineva posibil să-l manipuleze, Fai aici pe cădere. Bun. Eu mă retrag la somn. Imediat închem și noi aici o seară istorică din punct de vedere negativ. Țineți cont că săptămâna viitoare urmează inflation. Inflation ration pe... Dar trebuie să fie, nu? Pe 9, cred. Ia stai așa. Vedem. Nu, pe 9 avem FOMC și Consumer Confidence. Când este inflația? E marți sau joi? Trebuie să fie, joi. Da, e joi. Joi este inflația core 3,1 și avem și inflația rate year over year așteptată la 2,6. Vedem. Avem și săptămâna viitoare, ne dă pachet săptămâna viitoare, vedem la inflație aici ce se întâmplă pe 10 și la core. Probabil core-ul va rămâne sub control, vedem aici dacă vedem 2,6, posibil să vedem 2,6, 2,7, nu cred că inflația va avea un avânt momentan. Probabil pe citirea pe luna viitoare, momentan citim pe martie, citirea pe aprilie, probabil să aibă ceva problem la nivel de inflație.
Bun. Pe 9 am zis avem FOMC Minutes, nu este FOMC, adică nu e Jerome Powell, ci sunt minutele, sunt notițele aici și Consumer Confidence mai avem. Asta le găsiți pe toate secțiunea de dashboard. Aici trebuie doar să vă faceți cont și atât. Puteți să vă faceți și portofoliu. Aici puteți să vedeți un test. Puteți să adăugați tranzacții. Va fi adăugat și cel de acțiuni aici în curând. Apropo de acțiuni, așa s-a încheiat ziua de vineri. Putem să vedem Apple minus 7, Microsoft minus 3, Amazon minus 4, Nvidia minus 7, Google minus 3, Meta minus 5, Berkshire minus 6, 9. Toată lumea zicea că Buffett să ține bine, dar a luat și Buffett minus 7% aici. Înțelegi? Deoarece Buffett nu este 100% în cash în zona asta. JP Morgan minus 8, Wells Fargo aici minus 7, Amazon minus 4, Tesla minus 10 aici pentru Tesla, minus 10% pentru Tesla, Healthcare, dezastru total, Walmart aici, Costco pe Consumer Defensive, nebunie, Utilities aici și ele, vai mama lor, așa, pe real estate la fel, nebunie și pe real estate aici, destul de roșie. Pe 7 zile, hai să vedem cum arată pe 7 zile piața bursieră. Pe 7 zile piața bursieră arată așa, domnilor. Apple minus 13, Nvidia minus 10, Meta minus 10, Amazon minus 9, Tesla doar minus 3,96. Interesant. Aici Oracle minus 7, Berkshire minus 5, JP Morgan minus 12, ExxonMobil, Chevron minus 11. Aici, bun, cam asta. Cam asta. Pe 30 de zile vedem pe monthly cum arată. Minus 19 Apple, minus 14 Nvidia, minus 15 Google, minus 19 Meta, Microsoft minus 9, Amazon minus 14. Trăim vremuri istorice. Deblocările de token le găsiți și pe astea aici. Nu cred că mai are vreo relevanță neapărat. Dar putem să vedem că se deblochează de la SUI 2,03, de la Arbitrum 2,01, foarte mult de la Renzo s-a deblocat și de la Saga s-a deblocat destul de mult. Okay. Bun. Ne întoarcem pe cripto, în continuare roșu, dar iese ceva verde pe timeframe-urile mici. Se vede ceva verde. Așteptăm să deschidă futures-ul aici. Destul de aproape. Doamne, măcar să intre buy-ul ăsta. Unul a intrat. Dacă mai intră și ăsta, eu sunt fericit. Putem să call it a bottom. Putem să call it a bottom. A bottom. Bun, ce mai avem aici? Mai avem fetch în 0.38. Bun, ce-ar mai... Jerome vorbește miercuri, da? Unde? Ia. Nu vorbește Jerome miercuri. De refer la FOMC. Nu vorbește miercuri Jerome. Sunt doar notițele de la ședința precedentă. Nu vorbește miercuri Jerome Powell. Nu mai vorbește. Nu cred că mai vrea să mai vorbească. Bun, vineri mai e ceva. CPI nu e. Ok. Michigan Consumer Sentiment. Asta ar mai fi. Atât. Bun. Bun, cam asta. Vedem unde ne aflăm. Următorul live va fi miercuri. Între timp, dacă se mai întâmplă ceva, poate mai facem de urgență. De exemplu, dacă ETH pică la 1300, 1200, mai facem de urgență. Dacă nu, miercuri. Poate între timp niște videouri offline pe diferite subiecte. Aici pare că ETH și-ți găsește un bottom. Săptămâna viitoare foarte importantă, domnilor, deoarece săptămâna viitoare, dacă avem săptămâna viitoare un dildo înapoi în 1740, în 1800, poate asta să-ți confirme bottom aici pe această corecție de săptămâna asta. La fel cum la multe alturi și la multe alte altcoin-uri, cum am făcut la Solana. Miroase un pic, dar vrem să vedem și în timp real. Ce zici de Pfizer și altele din pharma? Din ce am înțeles, tariffs nu le afectează momentan. Păi a zis că bagă și la alea. Cum nu? Și la pharma a zis că bagă. Din câte mi-amintesc eu. Minus 5 aici. Urmează și la pharma cel mai probabil. Na. Uite cum arată Pfizer. Crezi că se oprește aici? Probabil nu. Probabil se face aici. Probabil se face în zonele astea. Asta deja a atins-o, a făcut bounce-ul. Hai să vedem. L-a făcut, dar mic, scurt. Nici măcar n-a atins regiunea asta. Și apoi îți continuă. Aici, nivelul de 20-19. Ăsta ar fi un nivel interesant. Care din top pe Pfizer îți arăta minus 62.
Aici minus 68%. Bun, Atom ar mai fi. Atom. Hai să vedem ce mișcă. Bă, nu e așa rău, 448. Ce-i drept, pe săptămână e pe verde. Aici Atomul și astăzi nu corectează prea mult. Am înțeles că au făcut ceva integrare cu ETH. Ceea ce e interesant. De asta probabil să ține foarte, foarte bine. Da, să ține bine. Ce se mai ține bine azi la materie de preț? Ia să ne uităm. BNB-ul se ține versus BTC destul de bine. LTC-ul se ține bine versus ETH, dar totuși mai prost. Cum se ține versus Solana, imediat ne uităm. Eu aici oricum a picat mult, n-avea cum să nu se țină bine. 0,034 doar. Vedem ce se ține mai bine. Cam atât. Și ETH nu. BNB-ul, da, BNB-ul în continuare se ține mai bine ca restul. Aici Atomul se ține bine momentan, mai bine ca restul. Ce mai e? Shiba, Inu, da, și ăsta probabil va veni în regiunea asta de jos. XRP-ul se ține mai bine ca restul momentan. Aici, bun. Ce mai e? Ce mai e? Theta se ține la 10 chiar și sub ce am văzut la ETH. Hai să vedem Sol ETH. Până când ăsta nu capitulează, nu știu dacă piața își va reveni. E pe plus azi. Dacă ne uităm în continuare, stă destul de bine aici versus ETH. Bun, Solana 107 minus 10, ETH minus 12. ETH probabil are de recuperat în perioada viitoare. Aici, versus Solana un pic, la nivel de pierdere. PITH minus, aproape de zona de sub 10, unde m-ar mai interesa ceva la nivel de PITH. TIA și a minus 13, nu se ține prea grozav. Arbitrum aici 0,26. Pentru Arbitrum aproape de nivelul la 25-20. Injectix ZK o să ține extraordinar de prost în 0,05 în momentul de față. AAVE se ține destul de prost undeva la minus 14. O dată destul de mare. AAVE foarte important nivelul ăsta de aici, de 117. Foarte, foarte important să-l țină. Și ăsta corect destul de mare din top. Bun. Cam atât. La nivel de știri nu știu dacă s-a mai întâmplat ceva. Ne uităm imediat. La nivel de știri. La nivel de știri. Bun. Bun. Mergem mai departe. Mergem mai departe. Hai să ne uităm să vedem dacă ceva la nivel de știri. Pe Zero Hedge. Dacă nu e nimic, am plecat. Am plecat. Bun. Bun, Head of China Market Open. Ok. Tarife record aici. BOG-ul. Ok. Besen rejects recession talks. All market turmoil and Meg 7 problem. Deci nu e problema noastră a MAGA, ci e problema MAG 7. E ca și cum toți ăștia le-au dat. Deci a venit Trump, toți ăștia din MAG 7 au dat cât 1 milion, 2, 3, 4. A venit Trump și le-a nenorocit. Dar nenorocit capitalizarea și acum a zis nu e problema mea, e problema voastră. Bun. Nu știu dacă mai e ceva aici de văzut, sincer. The historic market crash in charts. Ok. Da. E moment istoric de pe corecție. 1 trillion bla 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 bla. The old system wasn't working and if you look at the system that's not working you have to be brave to change it. Ok. Mai departe. Goldman Prime biggest short on record. Da. Se shortează record, dar pare că le merge. Momentan. Vedem săptămâna viitoare. În săptămâna viitoare probabil va veni o candelă de reversal la cât short sunt. Bun. Scott Bessent expose Zelensky's lie. Da, cam atât. Cam atât, domnilor, pentru astăzi. Momente dificile, momente grele, momente de oportunitate pentru piețele financiare, toate. De la cripto, de la acțiuni, de la toate.
E posibil totuși, depinde la ce ne uităm. Dacă te uiți la criptomonede, trebuie să le iei separat. Dacă te uiți la acțiuni, trebuie să le iei separat. Unele sunt în continuare foarte, foarte sus, dacă te referi la acțiuni. Deci, ușor, ușor, mai ales dacă aveți lichiditate, nu vă grăbiți cu toată lichiditatea direct în piață. Așteptați anumite zone pentru a mai acumula. Luați-o ușor. Luați-o ușor, că piața nu pleacă nicăieri. Bun. 1824 BTC trimiși din Kraken. Da, încearcă ăștia să-l ducă. Încearcă să-l împingă. Cât mai jos posibil, că vor, îți dai seama. Vor cât mai jos posibil și Bitcoin și ETH și orice. Le văd cât mai jos posibil, iar acum au momentul în care pot face asta, având în vedere că oamenii sunt foarte panicați și își vând orice în momentul de față foarte, foarte rapid. Bun, cam atât. Ne auzim în următorul Stay Safe mai live. Aveți butonul de like aici. Dacă v-a plăcut live-ul ăsta și rezistați pe poziții, îl aveți aici, îl puteți apăsa 3 ore și 40 de minute. Aici găsiți like-ul. Ne auzim în următorul Stay Safe, much love. Welcome to banii, să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două întrebări, mai bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atât tot. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am.